Aventuri horror amuzante, fascinante, veți vedea în acest episod din sezonul 20 al seriei Grand City, cu Darcel 2012, Tatăl Stric, polițista, angajatul de la servicii funerare și mulți alții. Facem și sezonul 21, scrieți în comentarii. Nu te cred că ai dat din prima, mă, dar să deși atem primul la 3, dar să rămâi când până la 3, da, primul la 3, hai, acum rândul meu, da, de ce ai dat, mamă, deci sunt obligat, acum dacă eu sunt obligat, dar să și nu, da, ok, eu ai primul punct, hai să vedem 3, a, fraiere, ești obligat, iar rândul tău, acum, hai să obligația mea, așa că eu nu trebuie să fiu obligat, așa că dacă eu dau acum... Păi nu ești obligat, mă, nu ești obligat, dar să când, păi n-am nimeni punctul, băi, n-am nimeni punctul. Tu ai scăpat de obligația mea, tu ai scăpat de obligația mea. Și acum ești tu obligat, dar să ele... Nu ești obligat, ești obligat. Ok, dar să 3, 2, 1, a, bravo, mai 1, 0, bravo, mă, dar să ele, ai 1, 0, așa, hai odată, zi, ce mă, de dat... English or Spanish? Ce mă? English or Spanish? English. Whoever moves first is gay. Te mișcăm! Păi dacă pui de ăștia, dar să le ai, lasă-mă în pace de aici, bă, dar să le fii atent, hai să nu ne mai mișcăm, că nu mai am chef, dar să le fii atent. Bă, dar să le, tu vezi că noi suntem aici în parcul de distracții și ne place foarte mult, dar să le, dar te-ai gândit vreodată, bă, dar să le, să-ți faci propriul parc de distracții, dar să le? Da, bă, iule, da! Când te-ai gândit, mă, tu? Ieri! Când, mă? Ieri, adică fii antena, schimbi din toalet. Hai, stai! Mă, da, doamne, cât de prost e copilul ăsta, mă, dar să le vină mai aici, că vreau și eu să vorbim ceva. Stai, bă, afară, dar să stai, mă. Bibi din toaletul meu, mai de aici. Doamne, da, hai că e prost, dar să le, bă, dar să le fii atent, vină repede aici, că astăzi, de fapt, aolo, bă, tu știi, știi ceva, dar să le, dar să le... Bă, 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 să vin, să vin, aaa. Mă, dar să le fii atent, astăzi, dar nu mai pune, mă, asta, bă, ești prost, rodă, tot, dar să le distrugi toate locurile astea, bă, dar ești, doamne, dar... Gata, nu mai distruge, dar să le distrugi tot locul ăsta și vrei să ne mutăm din oraș sau ce faci aici? Da, hai, pa! Păi dar să le temuți din oraș, dar ajungi maxim la pușcărie, că cum ai distrus astea în fine, mă, dar să le vină, mă, să vorbim aici, că avem ceva de făcut astăzi, dar să le, că mi-a venit și mie o idee genială și tot deja le strigi, dar să le, vină aici să vorbim, deci fii atent, dar să le, că tot suntem în parcul de distracții, dar să le, mă gândeam, bă, cum ar fi să ne facem noi parcuri, dar să le, să vedem care cine mai șmecheșeni, ce am să facem un parc de noob versus pro, dar să le, ce părere ai? Adică de noob Rafael, că și pro, dar să le mângâși pe chi, hai, hai! Doamne, cât de prost e copilul ăsta, sincer, nu știu cât să-l mai suport. Noapte bună! Bun, dar să le, ne aflăm la concursul nostru de construit și acum o să facem fiecare, dar să le, prima rundă, runda de nu, mă, ce mai faci, mă, dar să le, de unde tot îi scoți pe ăsta, dar să le, și de ce are o șapcă de moș Crăciun pe cap, în fine, dar să le, astăzi facem un concurs de construit, prima oară nob versus pro, prima oară de nob, dar să le, parc de distracții după de pro, la nob știi cum sunt regulile, trebuie să faci ceva, să nu fie foarte wow, dar să le, după aceea o să dăm totul la... Bine, gata, dar să le, ok, acum o să ne apucăm și cum știți voi acolo, hai să vedem ce să facem. Băi, fiți atenți, eu mă gândeam să fac un par de distracții ceva mai pe lejer, vreau să fac ceva foarte mare. Bă, taci, mă, eu am o poveste pentru voi. Deși antenă, băieți, eu am un parc acum 10, nu, acum 10 zile și mă duceam în parc. Ce prostul? Ce face, ce faci, ce făcu, mă, erai în parc și te-ai trezit în parc, ce înseamnă asta? Nu, eram în parc și mă jucam în parc. A, erai în parc și te-ai jucat în parc, așa, și ce ne spui nouă asta, dar să le, cu ce ne așteptă noi informații? Mai zice asta, dar râsele, că erai tu în parc. Pe cine crezi că interesează că erai tu în parc? Pe fiante, bă, Rafaele, eu am... Eu din greșeală a spart acolo balansoarul. A făcut boom. Da, wow, dar râsele, și ce altceva? Wow, dar râsele, ai făcut boom. Ce să spun, dar râsele, scoatem un zombiu ăsta, doamne, dar râsele, că deja mă nervez. Ei bine, ok, hai să scoatem și noi zombiul acesta. Acum, dar râsele, eu mi-am luat materialele. O să fac de început ceva lejer, dar râsele. O să spun, o să fac o mini trambulină. Bine, nu o să fac gen trambulină de aia, dar râsele, cum ar veni șmecheră. O să fac ceva ca să fie până la urmă de noob, să nu fie foarte, foarte, o, știi ce zic, dar râsele? Și lângă trambulină, dar râsele, o să fac un ăsta, un leagăn foarte frumos, dar râsele, tu ce ai de gând să faci acolo, dar râsele, ce te-ai gândit tu să faci așa pe acolo? Eu, unde să dau oamenii 12? Doamne, dar râsele, băi, te întreb, ce te-ai gândit să faci tu, mă zici, dar râsele 2012, am înțeles, dar râsele, ok, deci fiți atenți, nu, asta trebuie să o punem undeva mai pe aici, pe deasupra, deci trebuie să ducem ceva, sau nici nu mai știu cum să ducem, mă, ce mă de faci așa, dar râsele, ia lasă mă să mă concentrez aici, ce, bă, da, tu faci măcar ceva acolo, dar râsele, dacă tot stai așa să... Da, mă, da, eu măcar fac, eu măcar, băi, nu ca tine, băi, băi, bă, tu faci content de căcat, cu mine, nu, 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 da, cu mine, da, da, da.
Doamne, Darusele, cât de prost poți să fii, Darusele? De faci de râs, mă, omule, pe internetul ăsta, Darusele. Nu știu, mă, un om care să se facă de râs, un om mai mare care să se facă de râs decât tine n-am mai văzut în viața mea, Darusele. Eu sunt mare? Mami! La fel ești că eu sunt o mare și eu sunt o mare. Bă, doamne, Darusele, știi ceva, Darusele? Eu am terminat la runda de noob, Darusele. Acum o să vin direct la tine, Darusele. Nu mă interesează ce ai făcut, vreau să văd. Bă, vorbește-mă frumos, fii atât, dar să le stai puțin că n-am terminat, mai pun aici, pun în slip cu astea, până termin și tu, până termin, dar să nu mai stai foarte mult acolo, că eu am terminat deja, dar să le, adică ești la asta de nub, dar să le, nu trebuie să faci foarte multe, că după nu mai ai loc pentru aia de pro și acolo e mai important, dar să le, la runda de pro, că dacă nu mai ai loc să faci acolo, să fii cam nașpa, dar să le. Gata, cu minte. Doamne, Darusele, hai că ai deviez, Darusele, dă pe fix, deja, hai că deja mă enerve, știi ceva, eu fac aici foarte eu frumos. Nu fix. Ce să fii, mă, tu fix, Darusele, am zis că deviez de pe fix, Darusele, nu că ești tu fix, ce înseamnă asta, doamne? Aceeași chestie, brafele, aceeași chestie, bine, Darusele, ok, am înțeles, eu o să fac aici foarte frumos gardulețul acesta, Darusele, eu cam am făcut aici zona aceasta de parculeț de distracție, este un parc cum ar veni cum ai și tu la tine, prin căs, pe acolo, prin sătucul al tău, unde stai tu, Darusele, că habar n-am, ce așa, în realitate, ce știi? Ce nimic, Darusele, nu zic nimic, ca să nu... Ești prost? Bă, Darusele, lasă-mă în pace, ia fii atent, deci am făcut aici, așa, punem și niște d-astea. Da, Darusele, chiar așa de prost ești. De unde ai descoperit tu fix acum? De unde până unde, Darusele, crezi tu că se vin cu mine? Adică ce, te crezi? A, ei, sunt taică tot sau ce? Nu, adică ești prost de pus. Păi, ce te-ai făcut și pe tine? Nu? Corect? Nu. Hai, Darusele, că deja devizi aici, știi ceva, Darusele? Eu termin acum asta. Nu, Darusele, lasă-mă puțin să vorbesc cu oamenii aici. Eu termin acum asta, Darusele, tu nu știu cât mai ai, dar nu o să mai stau cu tine, că deja... Da, deja deviez, Darusele, hai că am terminat asta acum, revenim când termină și Darusele, că păi iau până la urmă, nu știu, să vă mai liniștiți puțin, că dacă să l-au zis pe Darusele cum face și aia, mai bine deloc. Hai mai intră o dată, ce tot faci, Darusele? Hai că ești prost, Darusele, știi ceva? Ia și te încerci și o trampolină asta, bam, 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 deci stai, azi este trampolina, mamă, chiar e super tare pentru o rungă de nub, este chiar super tare acesta, pentru că e practic cele necesare pentru un par de distracții, unde să te distrezi, să fie totul foarte, foarte bine, așa că revenim la runda de pro, da bine, până revenim atunci o să dăm note, să vedem ceea ce a construit Darusel. Băi, Darusele, ai terminat, hai că vin acum la tine, prima oară să vedem la tine, da? Facem așa? Hai, 3, 2, ce e, mă, asta, mă, Darusele, ce, Doamne, iartă-mă, face, hai că n-ai gândit-o deloc, Darusele, nu știu ce ai vrut să faci, dar n-ai gândit-o deloc, că mie nu-mi cădea ala. Ce, mă, ce-ai făcut, te joci în nisip aici, sapi în nisip, ce faci aici, ce, ăsta e dorat de cățărat, sau ce, mă, să ai, topogan, aur, ultim partea asta și te dai bam, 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 am crezut că era o chestie de aia de cățărat, de cățărai pe ele, oricum îmi dai niște idei, Darusele, foarte bine, și astea sunt la gândire, bă, pentru o rungă de noapte, Darusele, chiar este super tare, îți dau nota 8.50, adică e ceva clasic, lejer. Ai făcut... M-am dus la Dumnezeu și înainte. Halalac, pa! Hai că vin, bă! Ok, Darusele, nota 8.50, acum hai să vedem ceea ce am făcut, Darusele, vin aici să-ți prezint, ăsta este, Darusele, este un mic parculeț într-o zonă de asta, știi, de exemplu, uite, fii atent, Darusele, cum ar fi conceptul, aici sunt niște, aici este ascultă-mă, bă, aici este un bloc, Darusele, aici sunt niște blocuri practic înconjurate și aici este o zonă unde este, practic, unde trece strada și aici este zona unde este parcul și este un mic parculeț unde avem aici un fel de trampolină de asta micuță, Darusele, foarte frumos făcută și aici avem un leagăn, Darusele, și ăsta este pe nisip, atâta. La fel, m-am dus, la la la, Hai, bă, că nu e bună, să Darusele, că ăsta e mic, Darusele, nu e trampolin de aia mare. Așteaptă la runda de pro, Darusele, ce note-i dai? Eu ți-am dat 8.50, tu ce note-i dai la ce am făcut eu? Runda de nub, Darusele, ține-mi... 7.45. 7.45, bine, scrieți acolo în comentarii care este construcția voastră preferată la runda de nub. Acum, hai să trecem la runda de pro. Și, Darusele, nu știu dacă... Hai că o să sparg, cred că o să sparg zona asta, Darusele, dar am făcut-o aici, o să sparg... Ionas! Ce, bă, Darusele, ce tu faci acolo? Ionas! Ce lași, mă, tu? Lași el acolo, bine, dar lasă-mă să vorbesc, nu mai vrei peste mine, dar să le că văd că nu știu ce faci acolo, mănânci, nu știu ce tot faci tu, dar să le acolo, dai de cană, nu știu ce faci tu acolo, dar da, în fine, o să acoperim noi toată zona aceasta și o să ne gândim, să vedem cum o să facem. Ce, Doamne, dar să le ai taci acolo, deci fii atent, hai să facem parcul ăsta de distracții, să facem ceva frumos, vreau să facem mai multe chestii, să mă gândesc să fac niște umbreluțe de alea, niște lanțuri din alea, cum ar veni când alegi toate alea frumoase. Mă mai gândeam să mai facem foarte multe chestii, dar încă nu-mi vin acum
aminte, trebuie să le înțeleg pe rând, dar prima oară trebuie să facem o arenă, o să facem practic zona unde o să fie, sau de fapt nu cred că, hai că nu facem cu gard cu asta, o să le facem practic pe toată zona asta, nu o să ne complicăm cu garduri, cu toate alea, o să vedem, o să începem cu toate astea. Mă gândeam, fiți atenți, hai să facem prima oară o trambulină de asta gonflabilă. Știți că acolo în parcul ăla de distracții la noi în oraș se află o zonă de asta mai gonflabilă, adică acolo la trambulin, știți, la trambulină practic avem un bounce block din acesta pe care o să-l punem, dar o să luăm cred că concret sau ul. Hai să luăm ul, să luăm ul, bă, pentru asta, nu știu, cred că ar merge niște ul, sincer, pentru treburile astea. Dar să le tu ce zici, ar merge ul sau nu ar merge? Ba da! Ok, dar să le, o să facem cu ul și o să facem zona aceasta, o să intrăm ceva de genul pe aici, o să fie intrarea, frumos, aici intră toată lumea și aici o să fie zona practic unde o să înceapă toată distracția aceasta, o să fie ceva de genul fix așa, după aceea ducem așa, aici ducem așa și aici ducem fix așa, asta este toată zona, după aceea aici trebuie să umplem, dar să vedem cu ce culoare să facem, hai că cred că facem cu ăsta, arată interesant, zic eu, cred că ar fi ok, să facem și din partea asta o intrare, bă, cred că ar fi o idee să facem intrare totuși din partea aceasta, dacă stai eu bine să mă gândesc, dar cum făceam noi intrare, deci aveam ceva de genul fix așa, ceva de genul, asta era intrarea, nu? Cam așa, a? Asta e intrarea, bun, perfect, aici punem totul așa, adevărat, dar să le aici punem totul așa. Da, dar să le aici ești foarte amuzant, ce să spun, dar să le ce să spunem, toată lumea. Din Italia. Ok, dar să le, dar să le vezi că cred că și răcești, dar să le, nu mai vorbi tu acolo că vorbești, nu mai prostii. Ok. Hai să vedem. A, fiți atenți, hai că zona asta o facem ca și cum e de interior. Aici o să punem chestii de genul așa, să fie în partea asta. Dar nu știu cum să mai fac, mă, fraților. Adică nu mi se pare, nu știu, treia să fac totuși, hai că încerc eu să fac, dar fiți atenți, o să fac cu albastrul ăla după aceea. Deci o să-l ducem aici deasupra, ca așa am dus și în partea cealaltă. Bun. Adevărat am viat. Da, adevărat, dar să le chem înălțare. Acum, bă, dar tu ce ai făcut acolo? Ia spune-ne, dar să le spune-ne și nouă, ce ai făcut tu? Eu fac un parc din copilăria mea. Un parc din copilăria ta? Adică, mă, ce faci tu acolo, dar să le, ce parc faci tu? Eu, un parc în care am copilărie eu cu mama mea. Păi și ce parc, cum adică, mă, dar să le, ce se află în parcul ăla? Spune și tu mai multe detalii, dar să le, că lumea nu vede, ai uitat că lumea nu vede acolo și lumea e curioasă ceea ce faci tu. Un tobogan mare, frumos, o balansoară de copii mici și copii mari și un... Și o mașină în mijloc. Hai că n-am auzit nimic, dar să n-am înțeles nimic. Un de la mic, nu știu ce zici tu acolo, dar să le, dar eu zic aici, dar să le, o să fac chestia aceasta, ceva de gen. Dar să-l dăm 12 peste el. Ok, dar să le, bă, zici că ești tafun, nu știu cu ce cuvânt să zic, dar să le, ești ciudat, în fine. Hai că am făcut asta, am terminat-o, dar să le, nu ne mai ocupăm. Da, dar să le taci acolo, ok. Acum vreau să facem un topogan. O să facem topoganul acesta, ceva de genul. Trebuie să luăm, cum se mai numea ăla? Slab, să luăm, nici nu știu ce să mai luăm, bă. Nu știu cum să fac topoganul acesta. Cred că o să-l fac tot așa, să pară ca și cum este un topogan din acesta de gonflabil, cum ar veni. O să punem în partea asta direct așa, dar o să-l facem totul roșu, ceva de genul. Bine, nu o să facem chiar totul roșu, dar aproximativ pe acolo, ceva de genul. O să ducem zona asta așa, după ducem așa aici, după ducem bam bam bam. Asta este zona topoganului, practic aceasta este zona. Trebuie să mai luăm aici niște ul și mă gândeam să luăm, hai că punem negru aici. Zona asta o lăsăm fix așa. Acesta este topoganul și aici mă gândeam să facem ceva cu yellow, dar nu, hai că punem concret acum. Să facem, nu știu, ceva ca și cum e aici, ca la circ, ca la yellow, dar sele. Da, am pus lână din aceasta neagră, dar răsele. Bun, hai să vedem de ce am făcut ăsta așa. Bă, nu arată el, ci nu știe ce, sincer. Dacă stai să mă gândesc, dar îl lăsăm așa. Ok, chiar îl lăsăm așa. Dar trebuie să facem intrarea. Să vedem de unde îi ducem. Cum să urci? Deci urci cum, pe unde, eu, trebuie să facem o intrare pe aici, mă, fraților. Că n-am făcut, hai să luăm niște ladder. Punem ladder în partea aceasta. Și atenți, hai să încercăm o intrare de asta ceva mai specială. Ceva de genul fix așa. Deci urci pe aici, după urci pe aici și bam, ai ajuns aici sus și bam. Până aici jos, după urci din nou pe acolo. Bun, am făcut și asta. Acum hai să-i dăm drumul la niște umbreluțe din acelea. Trebuie să-i luăm prima oară niște chain-uri din acestea, pentru că o să facem niște umbreluțe, dar cu chain-uri. O să luăm concret, pentru că concretul o să ne ajute. Deasupra vreau să facem, hai să facem cu albastru și cu ăsta, zic eu, ar fi o idee. Aici trebuie să facem partea de jumătate, care este aceasta. O să ducem ăsta ceva de genul fix, așa. Bun, una,
2, 3, 4, 5. În partea 1, 2, 3, 4, 5. Am făcut așa, 1, 2, 3, 4, 5. Aici am dus 4 și mai duc încă una 5. Și aici trebuie să vină partea cu astea, care o să fie ceva de genul fix așa. După punem aici exact la fel și facem mai multe. O să facem ăsta mai rotund, dar revenim după aceea acolo. E cam mult de cap, sincer. Ne duce, e cam greu așa să gândim și mai bine, decât să stăm să vorbim atât de mult, mai bine facem și revenim după aceea cu următoarele construcții. Bun, dar să le, hai că revenim acum. O să am făcut da, practic toate astea. Așa că nu te-a dat like și subscribe la mine. Bine, dar să le, bine, dar să le, lasă-mă cu prostiile alea tale, dar să le, măcar vorbești și tu acolo ca lumea și lasă-ne pe noi în pace în durerea noastră, dar să le, și tu rămâi în durerea ta. Acolo, okay, bine, dar să le, nu mai spune vor, Doamne ferește, dar să le, Doamne ferește. Da, bine, gata, dar să le, lasă o să vorbesc o dată, că se duce timpul, dar să le, și da, de ce, oare de ce nu mai avem noi viză noi din vina ta, dar să le, că spaș. Bine, gata, lasă-mă, ok. Deci acum ne apucăm aici să facem partea aceasta. Vreau să facem, fiți atenți ce vreau. Mă, taci, mă, dat-o. Doamne, bă, deci e sub orice critică, dar să-l spuneți-mi dacă nu, dar să-l e cauză. Bă, dar să-l, gata, omule, că de-aia nu se mai uită nimeni la noi. Scrieți, dați acolo și voi când mai multe like-uri și comentarii acolo, ca să revină algoritmul, că în ultima perioadă a fost jalnic și nu știu de ce, probabil chiar din vina lui Darusel, că deja... Doamne, dar să nici nu știi să vorbești, mă, lasă-mă în pace. Doamne, dar să le construiești acolo, dar să le, cred că trebuia să, trebuia să îmi pun dalea de urechi, ca să nu te mai aud, dar să le, în fine, eu termin aici treaba aceasta, dar să le, bun, și asta este o, dar nici n-am vorbit, dar să le, până acum să le zic la oameni ce fac aici, că asta voiam să le zic. Păi dar dacă tu nu mă lași să vorbesc, dar să le... Da, dacă eu tot, vorbește. Bine, hai, gata, gata. Vorbește, tai gură, vorbește. Gata, lasă-mă în pace, dar să le, ok. Deci facem aici o de-asta cu mașini de alea. Dacă știți de alea cum sunt mașinuțele alea practic, știți că asta vă duce, nu știu, vă duceți la bălci, la asta, într-un parte de distracții practic și aveți niște mașinuțe din acestea și aici o să facem cu ăsta și o să ducem direct mașinile, să vedeți cam care sunt mașinile. Aceasta este una dintre mașini, dar hai să vedem cum o să facem. O să facem automobilă. Ceva de genul așa. Asta este o mașină. După aceea ne ducem în partea asta. Aceasta este o altă mașină, pe care o facem cu albastru, ceva de genul. Și să vedem cum ducem în partea asta. Bă, dar taci, mă, pe bune, dar să le, dacă ți-ai însuat odată să taci, ce nu te simți să taci odată din gură? Păi, eu mă simt doar la McDonald's. Doamne, dar să, bine, gata, burgerule, dar să le, că tu ai nevoie de burger, că burgerii te fac să taci, dar să le, ok. Am făcut 3 mașinițe, gata, dar să le, am terminat toată zona aceasta. Nu știu dacă mai fac ceva, dar să le, sincer, am făcut practic 4 de-astea. Avem aici o trambulină, aici avem un tobogan, avem aici niște lanțuri și aici avem niște mașinuțe zburătoare. Și nu știu ce mai putem să mai facem. Adică am făcut cam tot ce s-ar putea face și mai interesant. Nu știu, scrieți-mi voi acolo în comentarii ce ați fi adăugat în locul meu. Și înainte de toate, hai să mai punem niște glowstone aici, în zona aceasta. Bine, dar... Bine, dar... Gata, dar... Gata, dar să le... Gata, odată, bă, dar să le, dacă tot zic în continuu. Ok, știți ceva? Revenim când termin, dar să le... Eu pot să zic, gata, am terminat, dar să le... Nu mă interesează nimic, papa. Am înțeles că s-a deschis un nou parc de distracții. Hai să vedem să mergem acolo la parcul de distracții. Ce s-a stăt parcul? Odată, fii întrebat-o. Poți veni la parcul de-al sunt 2014. Vă rog să-mi dați tichetul care o să coste 5.000 de lei. Ba nu, o să coste 3 lei. Hai, du-te de aici, dar să le, că ai stricat. Ce, mă, parcul ăsta de distracții, dar să le, asta e parc de distracții. Tu unde m-ai adus aici, la pușcărie? La ce m-ai adus, dar să le, la închisoare? Vino, ia! Da, da, dar să le taci din gură. Bă, Doamne, iartă-mă, dar să le tuve. Mă, stai puțin, dar să le tuve. Nu, nu, stai puțin, stai puțin, dar să le. Tu ai făcut exact aceleași lucruri ce ai făcut pe aici. Adică aceleași 3 lucruri, dar să le, altceva. A, ba nu. Ba nu, ba nu, mă, nu, stai puțin, că acum ai făcut trambolina aici, ai făcut tobogan. Ok, am înțeles. Bun, și poți să spui și mie care e ideea asta ta, dar să le, ce faci? Par de distracții pentru cei care sunt închiși la pușcărie sau ce? Gen, gata, gazul ăsta. Eu l-am găsit, dar mi-a pus și de asta, l-am pus pe ăsta. Da, 100% înțeles toată lumea ce vrei, mă, dar să le poți, stai pe loc, dar să le, și vorbește. Liniște, dar să liniște, nu te grăbește nimeni, stai pe loc și povestește. Spune-ne ce înseamnă locul ăsta, ce e, să te joci în sip? Da, uite, ne jucăm în sip, hai, okay.
Bă, ce, doamne, iar, bă, nu mai mâncat, bă, din slip, doamne, iar, bă, dar răsele, așa. Ok, acolo, aici sunt, am înțeles, dar răsele leagă, nu, aici, și asta ce? Asta e din fiantele, bă, Rafaele, te dea pe trambulină, uite, vino, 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 vino. Așa, te dai pe trambulină și pici direct în apă, cum ar veni, nu, uite, nu, uite, e asta, dar răsele. Uite, așa, bă, Rafaele, stai, așa, așa, și bum, și antena, bă, Rafaele, fiantele, a, sunia, aici. Bine, dar răsele, gata, că deja mă nervezi. Bă, e o groaznică asta, dar răsele, pentru runda de promo, dar răsele, ți-ai bătut joc, mă, pe bune, că aveam pretenții mari de la tine pentru runda de promo, dar răsele, nu știu. Nota, bă, totuși te-ai ținut de temă, îl dau nota 7, dar răsele, hai la mine, să uiți ceea ce am construit. Scrieți-mi acolo în comentarii dacă, ce părere aveți, practic, de aia, dacă vă place. Și uite, dar răsele, bă, ăsta chiar e pără înstrați, uite ce viu e, ce culori are, dar răsele, foarte frumos, dar răsele, tu acolo zici că... Dar răsele, nici măcar nu te aud, poți să-ți dai elitra aia jos, dar răsele, că nu te aud și rămâi aici lângă mine, vorbește, dar răsele, să te aud și cum trebuie, dar răsele, nu te mai fuții cu elitra aia, dar răsele, că uite, ești băgui, băgui, dar răsele, dă-ți elitra jos, am zis, că n-ai nevoie de ea. Ok, Barafele, fii antena, hai să rămân împreună, hai să rămân împreună. Nu, da, termin o dată, ok, bine, dar răsele, gata, dar răsele. Bine, dar să el gata, omule, că stăm 7 ore aici, omule, dar să ce părere ai, mă? Ia spune, ce crezi tu fiecare în parte? Ce crezi tu că înseamnă? Asta ce înseamnă? Că nu știu. E un tobogan, dar să le pe aici este intrarea și te dai în tobogan, bam, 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 bun, aici este trambulina, aici sunt îmbrânuțele, dar să le lanțurile, practic, aici dă-te în vârt și aici ai mașinuțe cu bușituri, dar să le intri într-o mașină, te bușești cu alte persoane și e totul bine, dar să le... Doamne, dar răsele, ce zic eu, ce înțelege, dar răsele, în fine, dar răsele, ce părere ai tu în ansamblu? Care este partea ta favorită și ce nu te-i dai? Pe fiantele, bă, Rafaele, eu vreau să văd, nu știu, bă, de fiantele, bă, Rafaele, eu vreau să văd topoganul! Păi uite, mă, păi, dar răsele, bă, zi o notă și gata, dar răsele, că nu se mai poate. Hai, vreau să mă dau pe topogan! Ia, bă, Rafaele, mă dau! Hai că ești prost, dar să bă, dai o notă odată și tot ce faci, dar să nu mai tragi de timp, așa că spui, fiatele, bine, mă apuci de-o, pai, pa, dar să le, că deja nu te mai suport, pa, doamne, iartă-mă, dați voi acolo note în comentarii, că nu se mai poate cu dar să-l, sincer, dă nimic, hai, pa. Uite, bă, Rafaele, cum a dat, bum, faci drifturi cu mașina de golf, arunelu, aaa, da, faci drifturi cu mașina de golf, mă, dar să-l, ia-ți-mi puțin, bă, ia, vine puțin, ia, vine puțin, ai și tu astea? Uite, am niște cătușe, bă. Ce că... Doamne, iar... De unde sunt, mă, cătușile astea, dar răsele? Că m-am trezit așa cu ele. Și eu? Da, și tu, da, tu asta nu știi despre ce e vorba. Ce faci, mă, alunelule, mă, dar răsele, tu, mă, mașina asta la loc, ce drifturi, mamă, drifturi cu mașina de golf nu mai făcea, dar răsele, drifturi, nu mai pute... Bă, departe! Doamne, iartă-mă, dar răsele, că deja ești... Ok, salut, alunelule, ce faci? Alunelu, hai la joc, vacanța de vară, să zic cu mult foc, băieți. Am o provocare pentru voi foarte amuzantă și interesantă. V-am dat cătușe în inventar, iar pentru 24 de ore vreau să fiți legați de ele. Mă, ce? Bă, cum adică, mă? Păi și ce interesant în asta, alunelu? Ce interesant, amuzant, ce amuzant, de fapt, nu interesant. Trebuie să petreceți o zi normală, numai că legați împreună, așa că trebuie să fiți răbdători și să acceptați cerințele fiecăruia în parte, fiecare ce treabă are, adică trebuie să mergeți și la toaletă împreună și peste tot, succes, ce spuneți, vă place ideea? Să mă duc cu tare să la toaletă, pe bune, ăsta care face și aici, acum, în momentul de față, adică, pe bune. Bă, ok. Stai puțin, bă, dar tu chiar vrei să facem asta? Da! Păi și trebuie să merg, dar să știi că dacă am nevoie de ceva să merg undeva, trebuie să merg după mine, nu? Da! Și asta trebuie să fac și eu cu tine, știi? Da! Și ești 100% sigur că 24 de ore să sunt întreaga zi, așa? Da! Bine, dar să-l, deci dacă acum, nu mâncăm înainte, punem direct acum? Nu! Ce nu? Ba da! Ce mă, că nu înțeleg, vorbește, nu zi nu sau ba da, zi. Dar să te-am întrebat, mâncăm acum sau? Da! Păi, mâncăm legați sau dezlegați? Legați, hai legatul meu! Oră, stai să ne legăm, dar să le vin aici aproape, stai, vezi, ia vezi, pune-o la calume acolo, ia vezi, ia, așa. Mâna! Păi, dar nu mai, doar să-l termină, ai, gata? A mers? Da! Gata, hai, stai puțin așa, stai așa, gata, hai,
3, 2, mamă, dar să le vezi că e greu, Rodotom, mă, trebuie să... Mamă, o să faci și noapte afară, mă, ăsta mi se pare mie. Se pare! Hai, hai, dar să le... Bă, și ce... Bă, ok, bă, prima oară ar trebui să mergem să mâncăm, dar să le... Dar vină mai repede, că e cam... Hai, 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 vină puțin mai repede după mine. Hai, răbdare, hai, răbdare, vină puțin mai repede. Hai, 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 vină, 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 mamă, dar să le... Bă, da, n-am răbdare, bă, după tine. Hai, mai repede, omule, vină! Nu la paie, pa, vină mă după mine, dar să le vină, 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 s-a rupt cătușele, doamne, aolo, dar să le, hai că vin și ce fac, trebuie să te verific aici, dar să le... Aaaa! Așa, hai, hai să mergem, la mama ești, nu mă răpăr apa! Foarte amuzant, dar să le, hai mai repede, că ți-ai să vii după mine, mă, omule, ai răbdare, ai răbdare, că m-a lovit, bă, să... Dar să ne facem rană la mână, ai răbdare, prostule, hai, vină mai repede, vină mai repede, vină mai repede, vină, vină, ai răbdare, ai răbdare, bă, nu mă mai trage tu în culo, mă, ai răbdare, ai, da, ia vină, mă, spre mine, hai, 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 fraiere, ia vină, așa, nu, nu, așa, așa, bă, nu, mă, nu, vină, mă, hai, odată, dar să le, hai, că deja mă nervez, vină, aici, mă, dar trebuie să mâncăm, trebuie să luăm, hai, înapoi, hai, înapoi, hai, înapoi. Hai, vină după mine! Hai, că nu pot să te trag așa, dar să le vină! Hai, repede! Mamă, dar să că deja mă enervez, mă! Mă, da, tu! Bă, dar am putea și noi să mâncăm liniștit, dar să le ia! Și cum? Trebuie să... A, mamă, deci cu o mână, dar să le ia! Deschide tu, deschide tu frigiderul! Deschide tu! Deschide tu! Bă, nu tacă! Deschid! Deschid! Așa! Bun! Ok, avem niște pește. Ia, mama, ia, hai să mâncăm o pește. Mâncăm pește? Ia, hai, vino. Hai, hai să, hai să facem ceva amândoi, dar să dacă tot folosim asta, trebuie să facem. Bă. Gata, dar să le vino aici. Hai repede, hai repede. Hai, hai să tocăm, fii atent, hai să punem peștele. Dar cum pune? Trebuie să punem aici la untru pește, că am pus o bucată de pește. Hai. Ok, stai să fac fiecare păr. Trebuie să le facem părând, dar să le... Hai să avem răbdare aici, trebuie să așteptăm. Mai pune și tu ceva aici, dar să le... Nu știu... Foi, aici merge să facem ceva, nu merge să facem nimic. Hai că așteptăm peștele ăsta, bă, dar să le... Ce mai tu de gând, bă, să facem asta, dar să le... Adică... Tu aveai de gând să faci ceva azi? Stai, mă, nu mai dau! Mă, peștele meu! Bine, gata, e altul acum, următorul este al meu, dar să le... Bă, tu aveai de gând așa să faci ceva astăzi, dar să le... Adică, gen... Nu știu, să... A, dacă aveai... A, n-aveai în plan să pleci nicăieri, nu? Nu, să mă joc Fortnite, dar dacă vreți o să mergem undeva, hai! Păi mergem undeva, dar să le... Te joci tu Fortnite, dar lasă-mă că vreau și eu să mai mergem, dar să le... Adică nu stăm toată ziua la tine acolo la calculator. Bine, bă, da, la mine nu se mai face. Hai, mănâncă doar tu, dar să le... Hai să mergem, dar să le... A, gata, gata, se face. A? Gata, mergem, dar să le... Nu știu, mă, nu știu, mă, deja, gen, nu știu care, cum a fost ideea asta la Lunel, dar să le... Dar eu am foarte multă treabă, dar să le... Și vreau să mergem peste tot, dar să le... Adică, hai că mâncăm acum repede. Bă, lasă-mă mâncarea. Gata, hai să ne punem la masă. Hai, vino repede, vino, hai repede la masă. Să știi ceva, hai, mai bine mâncăm așa direct, dar să le... Nici nu-mi e foame. Hai răbdare, bă, nu mă tra... mă doare mâna, au, mă doare mâna, păi ești prost, vino, hai, hai, dar să le, hai repede, hai să mergem cu mine, lasă tu joacă, hai cu mine, hai repede cu mine, hai repede. Bă, nu la joacă, bă, dar să le, mă lovești și în stâl, vină după mine, vină, vină, vină tu, vină, o, dar să le, bă, deja, hai că vin, hai, ce vrei? Bă, dar să... Ia, vină puțin. Vină aici. A, nu, sus. Nu l-am mai câta. Bă, dar mai câta unde e, mă? Mami, nu știu. Păi, omule, dar să le vină. Bă, omule, vină aici. Hai repede aici. Hai să vedem. Hai să ne șcăm. Bă, da, putem să ne... Nici nu cred, dar nu putem să ne șcăm. Bă, nu putem să facem. Bă, tot să... Omule, dar să le... Bă, dar nu putem să facem absolut nimic, mă, cum să fim legați toată ziua, dar să le... Hai, că te duc eu, dar să le mai degrabă. Hai, vino. Vino, așa, păi ce, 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 păi ce. Hai, mă, vino sus, hai, bă, dar să le... Vrei să te joci acum sau mergi cu mine, că am treabă. Da-mi treabă. Hai, bă, bă. Dar să... Hai, stai, mă, omule, stai, că mă... Bă, dar bine că sunt cătușile astea, mă, că au, nu știu, de-asta, flexibilitate mult prea mare, dar să le, că altfel nu știu ce ne făceam, dar să le, că muream din prima cu tine, mamă, stai puțin, că... Da, dar să le, ce faci acolo? Ce faci, mă, acolo? Eu mănânc pește! Ce pește mănânci, mă, tu? Uite, ăsta!
asta? Stai. Hai mă, repede, Aurel, stai că mă lovești și pe mine, mă vine repede pe mine, hai repede mașina. Hai mașina că e mai aproape cu mașina, mamă, dacă stai puțin, e mai aproape că stăm unul lângă altul, dar Aurel, acum de naiba conducem, dar Aurel, că nu știu cum putem. Aurel, unde mă? Bă, firul mă, că mă ne lovim, dar Aurel, firul mă, Aurel, bă, dar Aurel, bă, de, e bătaie mare de cap cu dar Aurel, mă, nu știu, mă, nu știu, voi ați putea, ați rezista să faciți asta cu un prieten al vostru sau mai rău cu dar Aurel, ați rezista, chiar sunt curios. Știi ceva, hai să mergem cu mașina de golf, că e tot aproape aici și oricum n-avem și asta, hai că mergem mai, ok. Bă! Dar să el, înainte de toate am nevoie până la baie, bă, omule, doamne, trebuie okay, să ne faci. Da, da, să nu te uiți, te rog, ai răbdare, ai răbdare, mergi mă mai încet. Mai încet, mai încet, dar să, bă, dar nu te uita, bine? Nu te uita, nu te uita, nu te uita, rămâi acolo, rămâi acolo, așa, așa. Să mă și aici să faci, mamă, deci deja nu mai supăr cu dar să. Bă, nu te... Hai ca, am terminat, dar să le n-ai văzut nimic, hai nu te mai prosti, dar să le, hai să mergem, best, lasă-mi, ia să-mi puțin că mănânc, stai mă, că mănânc, bă, pară, cum și le prostule, mă, dar să, știi că te lovești pe tine dacă pleci cu mașina așa ca prostul, trebuie să ai grijă, mare grijă, că, la un moment dat ți se rupe mâna, prostule, dacă mergi, bă, lupă aici, bă, urcă înapoi, hai, lasă-mă, dar să, doamne, deci trebuie să mergem, fiți atenți, bă, nu știu ce trebuie să facem noi, dar, aer, bă, oh, dar Sele, nu mai mișca, că ar fi putea să mergi cu mașina. Doamne. Ce faci? Ce faci? Hai că dor dacă e, hai mai repede, dar nu mai trage. Vino mai spre partea cu mine, dar înțeleg că nu sunt. Bă, doamne, iartă-mă, ce ne-am vârtit, mă, așa încerc. Bă, doamne, bă, lasă-mă, mă, să conduc cum trebuie. Bă, nu în fine simți. Dar se, lasă mașina, bă, lasă. Doamne, cum să stau legat cu tine 24 de ore, mă, dă mâine, doamne. Doamne, ce idee proastă a avut Alunelul, dă mâine, Alunelul, cred că vrea să râdă de noi, mă, dar se, bă, dar, lasă-mă, bă. Nici măcar, lasă-mă să merg cu mașina cum trebuie, dar să le ok, dar te dar să-l dăm și peste lume, omule, bă. Nu știu. Am o idee, dar să hai merge la bowling. Ce idee, ce părere ai? Să merge la bowling, okay, să ne mâncăm. Da. Ai răbdare, mă, stai, mă. Bă, stai, mă. Dai răbdare, dar să le, mă, ce caut asta, mă, să ok, dar să le ai răbdare. Bă, dar ce e locul ăsta? Nu cred că am fost niciodată aici, dar să le. Opa, ia fi atent. Bă, ia fi atent că ai cobară, cobară, cobară. Ce să repede, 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 încet, încet, de fapt încet. Mamă, copii. Așa chiar stai în avion. Oh, e cu d-astea, mă înțeleg. Ia, mă. La, la, la. Da, asta nu e masă de pian, prostule. Vino aici, bă! Nu pleca așa departe, doamne, iartă, m-am uitat că suntem egalți. Dar să, puta, puta, prostici, mă, dar să le, ia, mă, să vedem ce se află în partea asta, dar să le, ok, unde ăsta, leagă, ia, dar poți să te dai pe el, măcar gen ca lumea, nu poți să te dai, hai, hai. Bă, stai, doamne, iartă-mă, dar să le, vino repede, bă. Hai că ești prost de tot deja, dar să le, ia, vino, vino, ia să vedem, poate ne găsim și noi ceva să ne luăm la casa noastră, dar să le, ia, mamă, ce zici de noptiera, de măsuța asta, arată interesant și cu cărțile. Bă, la, da, bă, ține-ne, mă doare mâna, dar să, mă doare mâna, mă, mă, dar prost și eu că dau în tine, mă, dar să-i buc, să stau legat. Bine, dar răbdare, aștept, stai puțin, stai puțin să ne mai uităm pe aici, dar să vedem ce mai am, așteaptă-mă, vino, vino spre mine, vino spre, vino, vino, hai acasă, Arsele, hai. Hai. Bă, da, încet, încet, Arsele, încet, încet, că suntem legați pe mine, încet. Încet, încet, încet. Încet, Rafael, încet, ok, hai încet, tu, Rafael. Hai, vino, vino, gata, hai, vino mai repede, nu știu chiar așa de încet, hai. Arsele. Hai, vino, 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 hai, mă, mai repede, dar Arsele, că deja nu mă suport, bă, mă repet în continuu, nu se mai uită nimeni. Hai, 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 hai. Hai la bowling, hai la bowling, hai la bowling, hai la bowling. Hai, dă-i la bowling, dă-i la bowling. Dă-i la bowling, dă-i la bowling. Lasă-mi pe mine să conduc, urcă, urcă, că-ți rupi mâna, prostule. Doamne, dar să putea nu, dar nu, după ce că ai avut piciorul rupt în, după ce că ai avut piciorul în gips, Arsel, tu vrei să ai și mâna ruptă acum, adică pe bune, serios, chiar așa? Nu. Păi vezi? Eu conduc așa, pe dacă tu mă tragi ca prostul, hai, coboară, hai, repede. Ce frumos ești, hai. Hai răbdare, dar să le stai încet, hai, vine atent, dar... Ce?
Ce ai făcut? Nu eu! Dar cine a făcut asta? Poliția de... Poliția! Dar toate sunt... Tot e stricat. Ce facem? Unde mergem acum, Darius? Bă, hai să mergem la plajă! Hai să mergem la plajă! Să notăm, dar nu cred că e o idee prea bună, dar să trebuie să avem mare grijă. Dar înainte toate, da, hai să mergem direct la plajă, dar să deja nu se mai poate. Hai la plajă! Da! Mâna! Mâna! Ia mâna! Dar să-l, bă, deci cu tine chiar să moare, mă, omule. Hai repede, hai să mergem la plajă, că deja nu se mai poate. Hai! Gata, bă, dar să le... Bă, ce faci, mai adormit? Hai că am ajuns. Bă, dar nu mai mișca atât. Lasă-mă să parchez și o mașină asta cum trebuie, dar să le... Că ne mai ia și poliția, dar să le... Că... Hai, coboară! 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 Dar să le... Așa, coboară! Hai, mergi! Hai că am ajuns la plajă! Păi, cum să bag viteză, dar să le... Că... Hai! Hai! Bă, ce faci? Bă, ce faci? Că mă doare mâna, tata! Doamne, deci stăm legați... Gata, suntem legați de mână, wow! De cătușe... Bă, da, dar să ne lovim. Hai, vină repede, vină pe aici, încet. Hai, cuțu! Bă, da, două șezi lângă pe aici aproape. Ia stai, mă, că stau aici pe șezi, dar să le vină aproape, așa, rămâi lângă mine. Bă, mă doare mâna! Bă, ce facem acum legați de mână, dar să le... Că mai avem timp destul să petrecem. Ce mai facem? Că deja nu mai suport. Ce facem acum aici la plajă? Stai, stai! Alu, Lenny! Ce faci? Unde aici am câinele meu? Hai, hai să avem un copil! Noi dă-i și un câine, hai! Sau nu-i foarte amuzant, ești tu, dar să le știi ceva. Hai, napa! Ai grijă pe aici, ai dar să le... Bă, da, adu mingea, hai să le știu cu mingea la apă, adu mingea. Bă, da, cum... Bă, da, cum... Fara! Bă, de unde? Bă! Mâna! Bă, dar să le fără mâna, gata, oprește-te! Doamne, nu mai fuge așa departe, bine naiba, dar să le că sunt flexibile astea cătușile cât de cât, așa că dacă nu, nu mai existam, dar să le cu mâna. Afară, mai încet! Bă, da, hai că ai stricat toată barca, dar să le, nu, dar să le, dar să le, mâna! Prostule, te lovești și tu, bă, da, tu gândești, dar să le că te lovești tu după... Păi, hai, unde mergem, dar să le, ia, hai... Păi, ia, hai pe aici, pe de desubt. Avem loc pe undeva? Avem? Ha? Ia găsește. Nu. A, nu e. Hai să mergem. Hai la... Cum adică ce e aici? Ai uitat ce s-a întâmplat de 1 iunie? Ce? Ai uitat cum ai stricat și aici? Acum câteva zile? Bă, ce acolo, bă, fele? Bă, mâna! Olo, dar sunt legat, hai, olo, dar sunt legat. Hai, că eu nu prea știu, adică știu să nu, dar mi-e frică așa la ape mai mare, dar sunt legat, ai tu grijă, dar sunt legat. Ia, fii atent, dar sunt legat, bagă-te-n seama cu vreo fată de aici, ia să te văd. Și după să fii atent, dar sunt legat, sunt curios și ce de cătușile tale de lei. Hai, răbdare, mergi mai încet, bă! Domnul iartă, ok, hai că mă duc în partea asta, hai! Hello, ce faci, fii antena, mă, cea câinele meu frumos! Îl cheamă Rafael, hai să avem un copil, un prieten și un câine! 3000 la guadii! Hai că ești prost, doamne! Aaaa, mâna, prostule! Doamne, dar să le uite-l pe Messi, ce face, mă, Messi aici? Ronaldo, mă, ce Messi? Nu, mă, ăsta e surfer! Oakland! Ce Oakland, bă? Bă, dar să le, nu știu ce să mai facem, bă, dar să le, nu știu. Hai să mergem acasă să te joci tu pe calculator, dar să le, dar trebuie să ai grijă acolo că te joci cu o mână, dar adică te joci cu ambele mâini, dar trebuie să ai grijă, nu știu cum o să te joci tu la calculator, dar să le. Când suntem legali de mâini, dar în fine, ce? Acum m-a dat, da. Hai să le prindem înapoi. Bine că mi-a ieșit scătușa din mână. Bine că nu ne strânsem la maxim, că îmi rupeai mâna de tot. Prinde asta. Bă, da, ești prost. Hai, gata. Hai să mergem acasă. Hai mai repede că deja. Hai, mă, dată. Bă, dar să le ți-am zis, mă, să mă lași pe mine să conduc, mă. Bă, hai, mă, termină. Mergi cum trebuie, omule. Mergi cu... Oprește. Bă, știi, lasă aici mai bine, dar să le că așa. Ai doar arătare că mă doare mâna, bă, prostule, vino. Hai repede, vino. Hai. Hai, vino pe aici, ok, hai, mergem pe acolo. Vino, pe unde mergem, mai om? Nici nu știu. Păi hai odată, dar nu mai alerga, așa e răbdare. De fapt, mergi mai repede. Hai, repede. Bă, dar nici că era așa, ai răbdare, stai aici, bă. Stai la scări, ai grijă aici. Ai grijă că ne rupe mâna aici, dar să le căie în cerc, omule. Ai grijă, sare aici, că ți-ai făcut o gaură aia. Sar. Așa, dar să le, și acum hai să te văd. Ia, ce faci tu? Hai să te văd, cum te joci tu? Ai grijă. Ia, așa. Hai, bine, frumos, Andrei. Hai, acum este 1v1, e ca tot la fel. Hai, să te văd, ia. Bă, fii atent, eu jurat, dar sătură și tu la mouse. Păi, e prost, așa, de unde știi? Hai, ia, uite, mouse, bă, din final ta, mă,
asta. Mă, ce faci, mă? Bă, nu te duci! Nu te duci! Bă, nu! Dar se... Căpuța pe mine! Uite, tata, am ajuns în sfârșit să țărăș și casa mea, unde locuiesc eu, tata. Acum, uite, ce tablou frumos am aici, pictură minunată aici. Bă, tata, ce faci? De ce mi-ai spart tablou? Nu mai sparge lucrurile, tata. Hai, mă, tata. Ce faci ăsta? Mă, tata, dar eu la tine în casă fac așa ceva? Am făcut eu așa ceva? Ți-am spart lucrurile sau chestiile de genul? Nu. Păi vezi, și tu de ce faci așa, tata? Uite, asta este o masă unde am eu oglinda și asta pare să fie într-un fel de biliard, dar nu este de biliard, pardon, tata. De pian, tata. De pian, tată, afară s-a făcut noapte, tată, și noi trebuie să dormim pentru că na, e noapte și ziua următoare să începe. Ce? Dar ce asta, tată, ce asta? Ce în două zile? Ce în două zile? În două zile am cel mai mare concurs de pian, tată, nu ți-am spus, nu, păi da, ce să spun, tată, că mi-ai stricat pianul și eu acum trebuie să mă duc mâine să-mi cumpăr alt pian, că tu mi-ai stricat pianul ăla. Și acum hai să ne băgăm la somn, tată, că tată, că deja nu te mai supără, hai că pe bune, în fin, sper să mă duc. Hai, tată, du-te de aici, cum să dorm pe jos, e patul, du-te la patul de mare. Ia să vedem, tată. Bă, tată, ce-ai făcut, mă, Doamne? Hai să plecăm, gata, s-a făcut în sfârșit zi afară și toate astea. Bă. Cine bate? Tată! Tată, ai lăsat așa deschis, tată! Tată, tată, ce-ai făcut? Tată? Bă, ăsta-i... Ce cază mai ce, bă? Bă, tată, ți-ai vis? Bă, e dus! Tată, e vis! E vis! Ce e ăsta, e vis, tată? Am Akbar! Bă, tată, ce... răspunde la întrebare, e vis sau ce e? Nu știu, bă, ia! Ia, te doare? Tată, no entry... Tată, ce casă... Ce casă asta? De ce mergem în conacul ăsta? Hai să intrăm! Ce se poate întâmpla, ta... Mamă, Liliacu, tată... Hai, mă, simt-o, bă, la camera, la camera! Alu, bă, bă, care ești, alu, și faci fightul! Tată, tată! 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 Ce? Unde ești? Tată, am picat! Am picat! Tată! Ce să... De ce am picat așa? Ce... Dead Bash? Ce ăsta? Ce asta aici? Tată, ce se întâmplă? Ce e cu locul acesta, tată? Tată! Nu știu! Pot surca... Nu pot surca sus! Cred că trebuie să dăm asta la o parte, trebuie să găsim o cale de scăpare. Cum să dăm asta la o parte, tată? Mă, ce se întâmplă? Adică... Uite și aici trebuie să dăm... La mami! Mă, ce mami, bă? Da, bă, tată, ești om, tată, fieră, tată, eu trebuie să zic că vreau la mami, tată, adică... Pă, bune, tată, trebuie să ai grijă de mine, mă, ce se întâmplă? Tată? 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 Tată! De ce nu... Nu stau de bine! Am auzit ceva de mami și tati! Tată! Tată, unde ești? Bă, ce se întâmplă, ce... Tată? Tată, s-a auzit o ușă. Fii atent. Ia căută. S-a auzit o ușă. Ia vină pe aici. S-a deschis ceva, cred că. Ha? Nu s-a deschis nimic. Nu e nimic. Aici deasupra nu putem să intrăm. Tată, pe unde trebuie să mergi? Aaa, s-a deschis în partea asta ușă. Vină. Tată, aici. Bă, de ce e la pe jos? Tu l-ai dat pe jos? Ce da? Da, eu l-am dat pe jos! Tată! Tată? Tată, tată nu mai face așa, vorbesc serios, nu e de glumit. Tată, unde ești? Tată, vină pe ușa aia! Tată! Tată! Tată, ce măsiri? Tată! Tată, mă auzi? Been here for a few... Sunt aici de câteva săptămâni. Este foarte cald și aici se află mâncare. Am trăit într-un... Poftim... All I need to do is play with this kid and I can stay... Where are her parents through? Why did she just let me into her... Stai puțin. O fată l-a primit aici în casă și ea n-are părinți. Părinții ei nu sunt aici sau ce se întâmplă? Tata, unde ești? Tata! Tata! Tată! Tată! E cineva aici! Cartenu! Of! Of! Vladus! Unde ești, Vladus? Vladus! Tată, unde ești? În bucătărie! Cum? Ești afară! Nu poți să ieși? Ești din bucătăria aia! Unde ești? În mijloc! În mijloc! Unde ești, tată? Deasupra?
Sunt în miză! La ușă! Tată, cine... Vădu-ți-ne, vădu-ți! Tată, s-a închis ușile! Ce se întâmplă aici? Ce-i cu locul ăsta? De ce? De ce văd o persoană care nu seamănă cu mine? Mai multe persoane! Ce... Ce-i aici? O baie? Ce baie jegoasă? Tata, ce se întâmplă aici? Nu se află nimic? Să mă uit în oglindă! 3! Tata, mi-e frică! Tata... Unde ești? Tata, s-a deschis ăsta! Chiar mi-e frică, tata! Tata, mi s-a făcut pielea de găină! Tata, vreau să ies! Tata? Tata! Unde ai dus? Unde ești? Nu știu, sunt într-o cameră! Nu știu cum am ajuns aici! Și le-am ce... Nu pot să... Ba da, s-a deschis o nouă cameră! De la baie... E o nouă cameră, sunt într-o nouă cameră, nu știu ce s-a întâmplat aici. Tu unde ești? Tată? Pe 5 octombrie? I've got no one else to talk to except the... Deci nu mai avea cu cine să vorbească decât cu fata cea mică. Și el aici practic continuă să povestească asta așa. Nothing else to do here when I'm not cooking for the girl or playing with her that is... Ce? Tată? Unde ești? Tată, vorbește cu mine, te rog. Tată? Bă... Ce s-a de aici? 666. Bă! Câte păpuși! Câte păpuși! Ce se întâmplă? What? Câte păpuși! Tata, unde ești? Tata, mă auzi? Tata, ce se întâmplă? Cu pedeaua! Tata, ce faci? Cum ai apărut? Tata! Ai, salut, tata! Bună, fetiță! Tata, ce se întâmplă? Little eye, what little size do you spy? Mommy sitting alone with the door locked, daddy crying by... Tata? Tata, ce faci aici? Tata, hai să plecăm! Vine repede! Tata! Hai că abia l-am regăsit, tata! Ce faci la colț? Hai, tata, nu e timp de glumit! Tata? Tata, am zis că nu e timp de glumit! Nu e timp de glumit, hai să mergem, ce sunt... Hai, nu te mai prostii, că știu că te prostiști acum, vină după mine, tată. Hai! Ce sunt... Mă, ce e aici, tată? Ăștia sunt... Tu primul, frate, tu primul! Gata, tată. Deci aici este... Ultimul, Ana! În partea asta. Ai grijă. Bă! S-a dat ăsta în spate? Tată! S-a schimbat... Tată, e cineva aici. Unde? Aici, înăuntru. Open the door! Tată, ok. Daddy crying by himself again, but you're not shocked and little white lies inside that... ok, asta este practic poezia pe care o spunea ea, fetița cea mică, și în partea... Tată, cred că... Ia fi atent! Cred că e ceva aici? Am impresia... Nu e nimic, dar... Trebuie să... S-a scris așa. Ai deschis-o tu? Uite că... S-a tot în spate ușa! Mă, tată, sunt... Aici suntem în... October... Deci... Tată! Aici s-a dat mereu! October... She still won't say when she let me go, she gets really pa... Tată! S-aude de undeva fetița. Vino pe aici. Ce? Tată! Bă, iar... Iar de asta... Bă, tată, nu știu ce se întâmplă. Tu ai idee? Tată, de ce sunt? De ce sunt întâlnică? Tată, rămâi lângă mine. Rămâi aici. Tată, rămâi aici. Gata. Hai că e bine totul. Hai să vedem ce se află în locul acesta, da? Ok, am dat, dar astea nu trebuie să dau, ok, s-aude asta aici, tată, m-am blocat, stai, ok, în partea asta nu se află nimic, deci sunt numai pânze de pe iangem pe aici, cred că putem să ieși. Uite, mă, frate, ăsta, mort. Mă, cine e ăsta? S-a deschis așa, tată. Tată, iar am rămas singur. Tată, e ceva înăuntru! Tată!
Tată! Tată! Tată, unde ești? Nu! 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 Ce se întâmplă? Pot să intru pe undeva pe aici? Nu pot! Tată? Tată? Ce? Ce? Nu-i nimic! Ah! Nu era nimic, era o păpușă din asta, nu știu ce era. Time out! My name is Jacob, if someone else gets stuck here, I hope you find the note soon, you know, those. They've been following Wilty. Tată? Ce faci? De... Tată, ce... Măi! Ce cu încăperea asta că nu era aici? Tată? Anabel! Tată, cine e? Anabel! E o păpușă vol! Tată, cine... Tată, ce se întâmplă? Apasă F5! Ce F5, tată? Tată! Tată! Ce sunt? Tată! Apare în față! Final... Bă, ce e? Bă, ești Peter, bă? Bă, dar asta... You don't like... Mă, dar asta... Nu pot să drești, tată! Ce se întâmplă? Parcur! Nu, tată! Ce? Sau? Tată? Tată, ce se întâmplă? Gata! Nu merge! Tată! Tată, ce face? Ce face păpușa asta sau ce e? Păpușa ce-ați? Bă, vină, vrătoare! Tată, ai văzut și... Tată, ai văzut și tu! Ai văzut și tu! Ți-a părut și ție fata în față? Fiță! Tată! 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 Tată, vină! Tată! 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 Tată, termină! Tată, ce te-a apucat? Tată! Nu mai! Hai pe aici! Tată, ce te-a... Tată, termină-te! Ce te-a apucat pe aici? Warning! Tată, ce-i ăsta? Tată! Tată, ce se... Tată, termină! Tată! Tată! Iar apăză ceva! Bă, l-a dus! Ce s-a întâmplat jos, bă? Bă, ți-a... Tată, ai văzut și tu fetița aia? Bă, l-a dus! Ce s-a întâmplat? Nu știu, s-a dat ceva peste cap! Așa, de unde e? Tată! Gata, tată! Tată! L-a dus! Tată! Tată! Ajutor! Tată, dar de ce nu intră după mine? Tată, hai mă, tată! Nu ușa și pentru mine! Nu pot! S-a închis singură, iar! Eu ne-am făcut... Mă... Ok, e ciudată... Ciudată jucărie... S-a deschis ușa! Tată? Tată? O casă nouă? O cameră nouă? Aceeași cameră? Mergi în partea asta, nu se deschide ușa? Iar se aude! Mă, care-i faza cu fetița asta, tată? Tată, mă auzi? Tată! Cum a... Stop trying to leave. Tată? De ce? Ce încearcă să iasă? Eu nu încerc să ies. Bună ziua? Ce se... Poftim? Poftim, cum adică good... Tată, vorbim și de tine, trebuie să fii un părinte bun, îmi zice mie. Nu, eu sunt copilul. Tatăl meu e pe undeva prin spate. Tată, unde ești? Ascult, tată, mă auzi? Tată, vorbește cu mine, te rog. Tată, te rog, în momentul ăsta. Tată, unde ești? Alo? De ce nu pot să... Cum adică nu pot? O încăpere nouă? Tată? Tată, ce faci? Cum? Tată, tu cum apare aici? Tată, ce e aici? Tată! Ajutor! Tată, poți să-mi spui și mie ce se întâmplă cu tine? Tată, ce se întâmplă? Ce e cu locul? Păi ce, nu mai nimic. Gata, s-a spart. Tată, ești aici? Tată, vine repede, te rog. Cum adică stop moving? Ce-am pot... Mă... Tată, unde ești? Tată, cine vei? Tată! Tată, ce se întâmplă? Suntem în backrooms? Unde suntem? Tată! Nu știu, bă, frumos! Ce? Ce? De ce fugi? De ce fugi? Tată! Ce? Nu pe aici! Prin partea cealaltă, tată. Vino repede. Dar de ce făceai? E ceva aici? Sper că nu e nimic. Mama! Tată. A, ok. O ieșire. Și o căsuță. Tată, vino repede. Anabel! Tată!
tatăl, ce-ai distrus-o? Tatăl, ce-ai distrus? De ce-ai distrus jucăria? Tată? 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 Tată, de ce-ai distrus? Ah, nu-i distrus-o. Am crezut că e distrus-o. Tată, ce se întâmplă? Tată? Vorbește cu mine, tată. Tată, ce se întâmplă cu tine? Bă, ce s-a întâmplat cu tai? Nu, ok, eu plec de aici. Ok. Mă duc în partea asta, mă duc în partea asta, trebuie să fiu repede. Tată, lasă-mă în pace! Nu, lasă-mă în pace! Bă, tată, stai puțin, cred că am descoperit, stai puțin, gata, ho! Ce fii atent? Am descoperit ceva! Cred că... Tată, tu vezi? Cum ajungem aici deasupra? Tata, s-a deschis ușa asta, ușa asta nu cred că era deschisă. Sau era? Pe unde? Unde am fost, bă, prostule? Pe am fost noi? Pe aici am fost? A, de aici venim, da. Și înseamnă că pe aici, pe undeva, trebuie să... Tata, vin repede. Tata, iar s-a închis ușa. Tata! I-am ieșit afară! Nu cred! Ce, nu cred? Nu cred! Gata! Am ieșit! Și tata! Tata! Tata? Păi? Ce s-a întâmplat? Am scăpat de taică-mi eu? Nu stați puțin! Gata! Am ieșit în sfârșit! Am ieșit! Gata! Gata! Totul e bine! Bă! Ce s-a întâmplat? De ce se face așa? Tata, am avut un vis! Tata, am ajuns înapoi! Ce-am făcut? Tata, ce-ai pus la cale? Ce-ai pus la cale? Mă, ce se întâmplă aici? Tata? Tata, eu cred că plec de aici. Tata, nu, că eu vreau să ies afară. Mă, mai devreme am putut să ies. Acum? Tată? Te rog, vino. Nu mai pot, stau aici. Tată? Te rog. Tată, ce se... Lăduț! Care este ultima ta dorință? Să ajung acasă, mă duc la concursul ăla peste două zile, care mai e o zi okay, deja acum. Pa, pa! Tată, ce se întâmplă? De ce tot apar... Aha, alea, în sfârșit mi-am făcut noua achiziție de pian. Fiți atenți acum că în sfârșit că tatăl meu mi-a stricat pianul trecut. Ia să ascultăm acum cum facem noi aici. Mă, ce s-a auzit taică meu? Sper să nu vin aici, să nu-l deranjez. Bă, ce frumos cânt aici. Ce? Da, stai că mi-am luat pianul, tată. Ce faci, mă, cu pianul? Tată, ai uitat că-n două zi, tată, într-o zi am concursul. Ce școală? Am concursul, ai uitat? Nu, poți să mă duci mai la școală, hai că dai ce mă, duci mai repede la școală. Doamne, tată, ce școală? Unde la școală să mă duc, tată? La ce să mă duc? Și am eu caiet? Tată, unde ești, tată? Asta, bă, Da! Ia bă, caietul, am uitat, hai bă, haideți, pa! Bine, tată, dar la măcar punem pianul înapoi. Tată, nu mă duc la școală până nu-mi pui pianul înapoi, să fie clar. Du-l acolo, să fie pianul meu negru ăla frumos așa. Hai că mă duc eu acum. Bă, negru! Bă, la ce școală să mă duc, mă? Ăsta visează, nu mă, nu, stați puțin, că... La ce școală să mă duc, mă? Stați că... L-aștept pe aici, să... Da, tată. Păi cu ce să mă duc, tată? Nu, da, să mă arăt unde mă arăt. Bine, gata, hai că mă duc. Pa, tată. Bă, deci trebuie să fac cumva. Trebuie să merg pe aici prin spate. Bă, cum ați... Bă, mă enervează, mă, taică, mă, bă, frate. De ce am zis eu să vin aici la el acasă, mă, pe bune? Adică, na, ieri a fost foarte bântuită casa mea și am zis că nu mai vreau să mai trăiesc acolo. Și de-aia trebuie să trăiesc acum cu taică meu. Da? Trăiesc cu taică meu, dar uitați-vă. Adică nu pot să fac și eu. Liniștit, trebuie să mă duc repede.
util pe aici prin spate, dar cred că trebuie să mă duc pe acolo, bă, ce faci, tata? Ce faci, bă, frate, bă, ce faci, bă, tu te bă, la școală, bă, bă, ce faci, bă, ce faci, nu? Vreau să scap de mine, bă? Cum adică să scap de tine, tată? Păi te căutam pe tine, tată. Ce? Nu te căutam pe tine? Hai, bă, că te duc eu, bă, te duc eu, bă, bă, dar prost, am fost reascut și eu pe acolo, pe sus. Hai, tata, hai, du-mă acum la școală. Doamne, tata, da, mi-ai pus pianul măcar înapoi, ia să, du-mă, te rog, înapoi, nu merg la școală până nu-mi te duci înapoi. L-am pus înapoi, a ta singură, l-am pus înapoi. Nu l-ai pus, tata, ia, du-te, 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 tata. L-am pus. 100% e sigur? Ești mai repede. Hai, gata, tata, hai, că ies mai repede, gata, gata. M-am deșit, că trebuie să mă duc repede. Bă, cum să, bă, am concursul de pian. Frate, mai am o zi și trebuie să exersez neapărat, trebuie să ajung repede acasă. Stați că mă duc pe aici, deci trebuie să mă duc printre vecini pe aici, să ajung repede acasă. Mă, ce sunt cu vacile astea aici? Mă, ce se întâmplă? Da, tată. Nu te mai repede la școală, dacă mi-ai dat apă. Da, pianul, să vă bă foc. Mi-ai dat apă, suc, ceva? E, uite, bă, ia, uite, ia apă, uite, ia știi ceva, Abdul, bărgă și pleacă. Mulțumesc, tată, așa, gata, hai că plec acum, plec acum. Bă, dar nu pot să, bă, dar nu pot să-mi scap de el, mă, ce se întâmplă asta? Acum chiar trebuie să mă duc la școală. N-am mai fost de foarte mult timp, pentru că mă pregăteam și cu concursul meu de pian, pentru că vreau să mă perfecționez cât mai mult în pian. Aveam concursul meu național, cel mai șmecher concurs de pian și mă puteam duce și eu internațional să mă bat cu cei mai șmecheri pianiști din întreaga lume. Și eu acum ce să fac? Uitați-vă, adică cu tatăl meu nu mai pot să mai fac nimic, frate. Băi, frate, dacă tine am mai urcat scările astea, nici nu cred că mai știu unde mai am clasa, pe bune, adică... Aici. Bă, tu nu știi cine e Magna, bă? Bă, Magna lucrează la McDonald's, bă! Bă, Magna lucrează la, bă! Așa, ce mă, copilul ăsta prost? Știi că maică s-a lucrat la McDonald's, ce prost e copilul ăsta, Doamne ferește! Doamne ferește! Care ești, mă, tu? Bună ziua, domnul, bună ziua! Dar nu fă... Bă, da... Cine e profesorul ăsta că nu recunosc? Da, bună ziua, hai că mă pun și aici să stau jos. Buculica, mititelu, sucă. Mă, ce mi-a scris taică meu pe caiet? Ia mă, tu știu, mi-a măscărit o caietul. A, da. Ce mă? Ce-ți mă, ce-i zis? Nimic. Tu ce aveai taxi pe aia așa? Că m-ai și speriat când am intrat aici. Păi, eu sunt șeful școlii, bă, dar sunt amândoi și mi-am știut toată lumea. Cine ești, mă, tu? Ce-i șeful școlii? Păi, dar nu mai e nimeni în școală. Păi da, asta-i faza. Ah, și da, ești tu șeful școlii, o? Da. Bă, bună sucălie! Bună ziua, bună dimineața, copii! Hai să facem prezența! Dar sunt 2012 prezent! Adică 2012 absentă! O, aveți și o... Ești o fată? Da, de absentă, nu știu unde, acum luat o mașină! Și Vlăduș cel micuț! Vlăduș cel micuț? Vlăduș cel micuț! Cum se cheamă Vlăduș cel micuț, băi? Dar ce-i cu numele meu? Așa, dacă mă cheamă Vlăduș, ce treabă ai cu mine că mă cheamă pe mine Vlăduș? Bă, Vlăduș cel micuț, așa te cheamă! Așa mă pureclește, domnul, dar până ziua, da. Da. Doamne, ce nu-mi place aici la școală, și-a bătut și taică mi-a joc de ăsta. În fine, ai cam și-o apă aici, bine că am și-o să mănânc aici niște burger și toate astea. Bă, burger! Iată-mi e burger! Iată-mi e burger! Bă, ce-s? Cum adică să-ți dau burger? Mă, pleacă, mă, copile, lasă-mă să mănânc, că sunt aici, lasă-mă, ce ai cu burgerii mei? Așa, da, tu unde-i, mă, burger? Ia frate la tine! Cum, mă? Hei, pe șmeche ce sunt? Da, foarte șmecherești, că tu nu vezi că mai puțin și mori, în fine, nu mai contează, copile. Da, nimic, nu, dar tu unde-i așa ceva? Doamne ferește, ce clasă de nebun, mă, fraților, mă, dar ce-i cu clasa asta, mă, dar eu nu cunoșteam, mamă, se vede că n-am mai fost de foarte mult timp aici, sunt alți copii, alți profesori, dar de ce m-a chemat taică, mă, nu, eu cred că trebuie să plec. Doamne, ce sunt? Vlăduț! Hai că plec acum repede de la școală, Vlăduț! Că nu știu ce se întâmplă, frate. Deci lasă, Vlăduț! Bă, aolea, m-a chemat, doamne. Te cheamă profesor, bă! Cum adică? Uite, bă, te-a chemat! Da, bună zi, am fost și eu până la baie. Am fost până la baie. Păi bune, bă, Vlăduț! Hai, bă, Vlăduț, cel micu, chiar așa? Cum adică? Pe tine te cheamă, dar cum să te cheme Darusel 2012? Cum să te cheme în 2012 număr? Adică, ăsta e numele tău sau ce? M-auzi? Pe tu, ce faci acolo? Mă, tu tragi porțuri pe sub... Mă, ce tu faci? Doamne, ce copil... Doamne, copile, mă, tu... Da, bună ziua, bună dimineața, copii, Vladul cel micuț, ok, da... Doamne, ce e cu școala asta, mă, frate, trebuie să plec acum repede acasă, că nu înțeleg. Vlăduț, unde pleci, Vlăduț? Da, bună, da, am vrut să mă duc din nou la baie, ce s-a întâmplat? Bine, bă, hai, că mi-e vrut să la baie. Bă, profesorul Kelly, profesorul Kelly, hai, bă, la baie.
Dar ce cu școala asta? Nu știu, băi, e școala mai așa de mai copii cu probleme la cap, cu caca. Bine, pa, doamne. Bă, ce cu școala asta? Că eu nu înțeleg nimic de ce se întâmplă. Ce este cu școala aceasta, mă, frate? Adică, pe bune, nu înțeleg ce se întâmplă și de ce să ține copii. Bă, ne pleci, bă, hai, bă, la, hai, bă, la oră, bă, ce cu tine, hai la ore. Gata, acum merge la ore, doamne. Gata, acum merge la ore. Stai că uitasem, bună ziua din nou, da. Și ce ne predați astăzi? Ce se întâmplă la oră? Nu știu, bă. Bă, vorbeam cu tine sau vorbeam cu domn profesor? Tu stai acolo în banca ta și termină odată. Bine, mă, urătule. Doamne, bă, doamne ferește, doamne ferește. Da, da, domn profesor, am venit aici la școală. Vreau și eu să învăț, adică m-a trimis tatăl meu. Da, În ora asta? Matematică? Ah, e ok că am făcut eu când am făcut astea cursuri de pian și astea mai făceam niște chestii așa cu matematică, cu chestii. Ce cursuri de pian, mă, ce? Adică și în pianist, le duci în micuția aia, ce ferești? Mă, dași-mă copiii acolo, domn profesor, uitați-vă la el că e prea nesimțit, adică pe bune. Cum ce, doamne, La tablă, mai repede! Gata, domnul, am ajuns la tablă și ce trebuie să fac? 5x5 plus 25 sau cum era? Plus 25, da, așa, mai repede, fă. Gata, acum, 5x5, 25 plus... Că și mai ne-a putut să o facă mai repede. 50! Nu 50! Dar câte? 50,0! Păi 50! Nu, 50,0! Pentru asta, păi ai detenție o oră! Cum adică? Ai detenție, ba da! Ai detenție o oră! Ce fraier ești! Nu mai rezist, nu mai pot. Bă, fraților, ce se întâmplă cu clasa asta, mă? Ce școala asta? Bă, dar noi... Ce faci, bă, frate? Bă, alu, dată, unde pleci, bă, băi, bă, batule, băi! Bă, băiatule, bă, băiatule, bă, dar fii antenă, bă, tu să, bă, asta se școala mea și tu nu pleci! Da. Înțeles? Dacă eu zic să nu pleci, nu pleci! Dar cine ești, bă, tu? Cine eu ești tu? Bă, nu mai da mine! Nu mai da mine! Ce-i cu mine? Ce șef ești tu, mă? Bă, tu rădeai de mine cu pian. Ia, lasă-mă în pace! Tu cine te crezi tu? Ia, spune și mie, cine te crezi tu? Ia! Eu, șeful școală, bă! Da, să-mi dăm pe bă! Eu sunt mai șmecher, bă! Ia, lasă-mă! Lasă-mă! Îl chem pe tatăl meu. Îl chem pe tatăl meu. Ce frumos aici. Ia, fraiere, ia, hai, știi basket? Știi să te... Hai să te fac un basket, fraiere. Hai să te văd, fraiere. Bă, ce faci, mă? Doamne, bă, e periculos rău copilul ăsta. Bă, nu știu ce se întâmplă. Doamne ferește. Hai, dar nu mai stricat, ce stricat e ăla? Dar nu mai da mine! Ce ai, copil? Lasă-mi pace, doamne. Ce o să că ești la basket aici, nici la fotbal. Lasă mingea, n-ai voie să stai cu mingea mai mult de 3 secunde în soții deasupra. N-ai voie. Ia du-te de aici, că mă enervi. Hai, bă! 1, 2, hai! 2 secunde, unde e mingea? A, fraiere, a, gol. Nu, a fost gol. 1, 2, n-ai voie! Doamne, lasă mingea, doamne ferește, doamne. Nu mai dau. A, fraiere, a! 1, 2, 3, bum, bum, bum. Ok, ia du-te mă de aici, frate, ia mă, că tu te crezi tu șmecher, ia uite, bă, dar nu dorme de mine, omule, doamne, ia uite, hai, 1, 2, știi ceva, hai, că eu nu mă joc, hai, pa, lasă-mă-n pace, că mă, uite, frate, hai, deci să mă ascund, sper că nu mă fie aici. Vreau să fug repede, mă, nu înțeleg ce se întâmplă cu școala. Ce fraier, tu nu știi cine e tatăl meu. Ce faci? Ce faci? Ajutor, deschide, ajutor. Dar lasă-mă în pace. Dă-te la par. Lasă-mă în pace. Doamne, ce mai vrea fraierul ăsta? Că deja mă enervează. Ia stai puțin. Sunt eu fraierul sau ce? Adică ce vrei, mă?
Caruselul sau cum te cheamă pe tine? Caruselul te cheamă? De ce antena m-am lătus, bă? Pentru că a fost un copil rău, l-a dus și antena. Îți place să iei pianul? Nu, Vladus, uite. Ce faci? Ce faci cu pianul? Mă, ce e cu pianul ăsta, mă? Bă, dă-mi-l mie, că îmi place mie pianul, dă-mi-l mie, lasă-mi mie pianul. Mă, nu te-a făcut la școală? Mă, nu te-a făcut la școală, mă? Mă, ce faci? Bă, de ce mi-a... lasă pianul, bă. Uite, Vladus. Uite, câte pianul, uite la câte pianul te-a făcut. Mă, ce e cu pianele? Ia du-te, mă, bă. De ce dă foc la atâtea piane, mă, fraților? Și eu chiar nu mai găseam, adică eu nu mai găseam piane, am găsit ultima. Uitați-vă cine furase toate pianele, doamne, că trebuie să mă duc acum înapoi acasă la tatăl meu, mă, frate, că nu se mai poate. Mă, ce e cu școala asta de nebun, mă, e mai nebună școala dacă stai că mi-o în sine. Mă, ce se întâmplă cu școala asta? Deja nu mai suport, adică, pe bune, uitați-vă, în loc să mă duc eu, deci, mă, de ce, frate? Mă, ce, doamne, iartă-mă? Și, doamne, iartă-mă, s-a întâmplat cu băiat. Ok, nu știu, bă, stai că mă calmez, mă pun puțin aici. Bă, fraților, nu știu ce se întâmplă aici, dar eu vreau să dau concursul ăla de pian mai repede mâine. Și trebuie să mă mai pregătesc, trebuie să mă duc repede acasă să mă mai pregătesc. O să-mi zic tatălui meu că s-au terminat orele. Bă, fraților, nu știu. Ce vine? Sper să reușesc cu examenele astea mai repede, dar trebuie să mă ascund de prostul ăsta. Sper că nu m-a văzut. Sper că nu m-a văzut, că vreau să vă spun ceva. Vreau să vorbesc ceva. Sper că nu mă vede. Nu mă vede. Nu mă vede. Lădus, uite-mă pasul. Lădus, uite, acesta este pianul tău, nu? Ce? Acesta este pianul tău, nu? Păi cum să fie pianul meu? Du-te acasă și o să vezi. Păi doamne, știi, mă, tu unde stau eu? Păi gen, uite-mă, scrie acolo la școală, în catalog, Lăduț, numele tău, unde stai și câți ani ai? Și câți ani am? 14 ani. Cum e 14 ani, mă? O să chiar știi câți ani am. Bă, fraților, nu știu ce se întâmplă, dar chiar vreau să mă duc repede acasă, să mai exersez mâine, să mă programez foarte frumos, adică să ajung direct acolo la concursul ăla. Sper, doamne, ajută să câștig, să iau un loc cât mai bun, să mă calific la internațional, că nu se mai poate, vreau să plec, vreau să-mi fac traiul meu, să locuiesc singur, să fiu departe, că orașul ăsta e... Acest an, așa ceva nu se va întâmpla. S-a mars pe pianul, Vladuț, poți să vezi, ok, Vladuț, poți să vezi, pa! Ce se întâmplă cu orașul ăsta? Bă, ce e și-a citat orașul ăsta? De unde sunt? Doamne, ok, doamne, iartă-mă, ce se întâmplă cu orașul ăsta? Bă, dar numai personaje de genul, numai oameni ciudați, mă, și stai că mi-a și toată lumea. De ce toată lumea așa și de... Mă, eu mă întreb, eu de ce nu sunt așa? De fapt, stați puțin, eu cred că se mănc cu mama mea, că mama mea doare de ce? Nu mai e mama mea cu taica mea, adică, bă, bune, să fim serios, adică, uitați-vă, la Nea Cornel, trebuie să mă duc acum acasă la Nea Cornel și... La taică mea Cornel și acum o să fie mare prăpăd, o să fie, adică ce am avut la școală, dar ce o să am și acasă. Bine, cred că e mai bine acasă, sincer, să recunosc, decât cu copiii ăștia și cu școala asta ciudată, sincer, este o școală foarte ciudată și nu înțeleg ce se întâmplă. Dar sper, doamne, ajută să mă calific mâine, să ajung pe internațional și să mă dezvolt, să locuiesc în altă țară, să fiu singur, să nu mai am de-a face cu nimeni, că în orașul ăsta nu mai pot trăi, fraților, chiar nu mai pot trăi. Hai, doamne, acum să mă duc direct acasă, că nu se mai poate. Sper că aici, da, în partea asta era acasă, mă duc acum direct acasă. Mă bag pe pian, trebuie să exersez ca mâine, să câștig, să fie totul foarte, foarte bine. Mă, fraților, doamne, deci chiar nu mai suport, mă, chiar abia aștept, mă, chiar abia aștept să se termine toată nebunia asta. Te bagi la scap de mine? Ce, tată? Ce s-a întâmplat? Ce cauți? Ce am oflit? Păi cum adică? Pe ce să mă duc la școală dacă nu mai sunt la școală? N-am fost la școală, nu mai pot să fiu la școală. Păi de vreme, uite, de vreme, aia. Ia, du-te, băi, nu e de vreme, tată, am și ieșit la tablă, am făcut 5x5 plus 25. Cât face ea? 50? Nu, greșit, 5,0. Doamne, tată, hai că ești nesimțit. Hai, tată, că mă duc acum, mă duc să exersez, că ți-am spus că mâine am ăla de pian, tată. O să fie bine pentru toată familia. Doamne, iartă-mă. Bă, e nebun. Da, e excesat, e excesat. Tată, tată, ia vino. Vino puțin. Tată, tată, stai, mă, tată, tată, ce s-a întâmplat? Tată, vorbește cu mine. De ce fugi? Ce faci? Nu mă găsește fraierul. Nu mă găsește fraierul. Ia, mă, tată, de ce te comporți ca un copil? Mă, vorbește cu mine. Ia, spune. De ce ți-am spus să-mi pui pianul înapoi? Unde-i pianul? Tată. Bă, ce s-a întâmplat? Nu cred că-ți dau. Tată, vino aici să... Tată, nu mai fie așa.
Tată, o chem pe maică mea. O chem pe maică mea. Tată, nu mai, tată, vorbește mă cu mine, vorbește cu mine. Dar nu mai da, termin. Așa de ușor, cred că stau pe așa de ușor, văzut, nu. Pentru că fiantele, eu știu că o să vin de vreme și așa că de asta. Cum am venit de vreme? Nu am dat așa, ia zi, ia zi. Tată, tată, ce să fac la școală? Deci am spus, ți-am spus 5 ori 5 plus 25 și era un băiat nebun acolo, nu puteam să mă înțeleg cu el. Îl chema 2012, îl chema pe el, nu puteam să mă înțeleg deloc cu el. Ce 2012, mă? Ce 2012, mă? Alo, ia stai puțin. Ia stai puțin că vă ia, ce o să cu voi? Cumva n-ați dat like până acum? Deci voi n-ați dat like. Am înțeles. Bun, n-ați dat like. Uitați-vă ce am aici. Am cătușele acestea și acest baston cu care o să vă dau direct pe cap. Ok, deci o să intrați la pușcărie dacă nu dați like și comentariu. Așa cum o să intre Darusel. Bine, glumesc. Astăzi fiți atenți. Eu sunt Rafael acum acostumat. Vedeți că am și altă voce. Pot să vorbesc și așa care o să fie o voce mai rea, dar pot să vorbesc și mai așa, cum ar veni. Dar sunt o polițistă și astăzi o să-i fac lui Darusel o mare farsă. În primul rând, eu ca Rafael o să fiu, o să-i zic lui Darusel, bă, Darusel, n-ai tu pe o să faci niște chestii. O să fie niște chestii care sunt ilegale și Darusel o să fie prins de poliție. Această polițistă o să-și facă datoria, o să vină direct, o cheamă polițista Maria, o să vină direct la fața locului și o să se ia de Darusel. Vedeți că ne-am pregătit și cu cătușele și cu toate astea. Iar Darusel, o să vedem cum o să reacționeze. Fiți atenți cum o să facem. O să-l la sex și toate astea, dar polițista aceasta, într-un moment se va îndrăgosti de Darusel și va vedea, practic o să-l aibă pe Darusel ca crash cum ar veni și va vedea cum gestionează situația și toate astea cum ar veni să-și dea seama și Darusel și după chiar sunt curios cum o să reacționeze și Darusel. Deci, bună Darusel, eu sunt polițista Maria și eu vreau să fiu împreună cu tine. Ceva de genul să fie, în fine, nu mai contează asta, hai că ne revenim cu vocea noastră normală de Rafael și după aceea o să ne intrăm în rol, o să facem totul cum o să fie, o să vedeți cum o să fie, o să fie mai tare decât v-am povestit până acum. Stați geana aici, uitați-vă. Acum hai să ne costumăm înapoi, să ne transformăm înapoi în forma noastră normală de Rafael și după aceea să înceapă distracția. Gata, mă, în sfârșit am ajuns. O, alunelele, ce faci, mă? A? Ce faci, alunelele? Alunelu, hai la joc, vacanța de vară, să-ți fii cu mult foc. Salut, ce faci, Rafael, ești bine? Da, mă, alunelele, sunt bine, acum am venit tocmai la Darusel. E cald afară, ce să mai, e foarte cald, acum mă duc la Darusel să mă joc și eu. A, fii atent, alunelele, spun ceva, bă, dar să nu-i spui nimic lui Darusel, chiar vreau să-i fac o farsă, deci fii atent ce farsă vreau să-i fac. Vreau să mă transform într-o polițistă și să se dea ca și cum o să fac eu multe chestii, dar polițistul ăla se placă de Darusel, ceva de genul, să vedem cum reacționează la. În fine, nu mai spun prea multe, că cine știe cum te dai de gol. În fine, hai să mă duc la fraierul ăsta, mă, ăsta unde fi, mă, cred că e 100% la calculator, altundeva n-are unde să fie. Și sunt curios dacă pe partea asta e drumul mai scurt, mă. Cred că e mai scurt drumul ăsta, dacă să mai eu după acolo, pare cam mult, dar ce cum are pila. Mamă, ce ia tipă prostul ăsta. Oh, bă, iar a lăsat astea aici, ce mă enervează. Dar se, ia vine până afară, vine până afară, că am ceva să vorbesc cu tine, dar se. Ai, gata, te... Bă, te-ai blocat de tot acolo, de ce nu mai pot să mai intru, Darusel? Termină cu prostiile, hai, vino că am ceva de discutat cu tine, Darusel. Hai, repede, că avem niște treburi de făcut, Darusel. Unde ești? Unde-i dus, mă? Gata, îți par gata, în sfârșit, Darusel, fii atent. Bă, deci avem niște treburi de făcut, Darusel. Tot e vară, bă, Darusel, și tu chiar așa vrei să stai vara doar pe calculator, Darusel? Nu mă ia, mar, de ce? Doamne, ce perle mai scol, tu acolo pe gură, Darusel. Hai, mă, înainte să zic niște chestii, Darusel, ia, mă, hai să ne jucăm tenis de masă. Hai să ne jucăm, Darusel. Hai să te vă fraiere. Dă-i fraiere, așa. Hai, fraiere, hai. Bă, de când te, bă, ai învățat să joci? Bă, nu cred. Bă, nu cred. Ia lasă-mă pe mine în partea asta. La, Darusel? Dar, în fine, nu mai conta. Darusel, bă, hai că vreau. Hai că îi mai fac eu vreo farsă, că deja am face el prea multe cu toate astea. Bă, Darusel, tu vrei să stai chiar așa toată ziua pe calculator vara asta, mai e și cald afară, Darusel? Nu vrei să faci tu un ban cinstit, frumos? Doamne, Darusel, bă, vorbești-mă cu mine, omule, vină mă aici, doamne, iartă-mă. Hai afară să vă uite și pe alunelul. Alunelul, ce faci, Darunelul? Așa, alunelul, hai la ajută în casa. A, vreau să zic cum îl fac, da, bă, să știi, așa. Bine, hai, Rafael, ce faci? Bă, doamne, Darusel, că deja mă enervez. Ai văzut doar pe mine, mă salut, alunelu, că tu nu ești important, fraiere, ia uite-te. Da, bă, Rafael, de ce facem? Doamne, cât de prost ești, Darusel, în fine. Bă, da, vii la ce să nu ne audă, alunelu, că avem o combinație, alunelu, nu trebuie să audă, că știi că ăsta mereu... Ce, bă? Combinație? Bă, Darusel... Nu, Darusel, nu mai scoate atâtea perle pe gură. Știi ceva, lasă că mă duc să fac eu singur bani, fii atent, Darusel. Bă, Darusel... Nu!
Bă, dar să le fii atent. Știi că aia de bowling s-a cam stricat acolo că a bubuit. Știi că a bubuit, da? Da, bă, Rafaele, bă, da. Și acum a bubuit. Bă, termină-mă o dată, dar o să le. Bă, vrei să faci sau nu treabă? Da. Doamne, Darusele, băi, ești prost rău de tot. Bă, fii atent, Darusele. Vino aici, da. Avem o treabă de făcut, Darusele. Acolo la bowling-ul ăla trebuie renovat, trebuie făcut totul la fel, dar trebuie făcut renovat, Darusele. Și oamenii ăia dau banii înainte și ghișe ar trebui tu să faci, Darusele. Adică, pe bune, chiar ai stat tu să renovezi locul ăla, adică să te ocupi tu, să construiești acolo, să te chinui tu? Nu, așa că fii atent, Darusele, aia! Păi da, asta vreau să zic, dar să ne amă că te duci și pe tine capul, dar să ne să furăm și noi acolo, practic, să luăm, să plecăm cu banii, li mințim că venim următoarea zi și nu mai venim. Bă, așteaptă-mă și pe mine, dar să el, așteaptă-mă și pe mine, iar doar așa, Doamne ajută, în sfârșit, dar să le, bă, știi tu să mergi cu mașina asta, mă, dar să le sau nu, bă, da, ce, Doamne, iartă, bă, dar să ne, cred că intrăm la pușcărie, nu că furăm, cred că intrăm la pușcărie, că ești proști și nu știi. Știi ceva? Știi ceva, dar să le hai, vino. Gata, lasă mașina, ieși, pleacă. Bă, cum a dispărut? Bă, dar câte, Doamne, iartă-mă, mai faci, dar să le, de unde ești, mă, așa, bă, dar să le, știi să faci atâtea chestii, mă, cum faci toate treburile astea? Fără, ce? Assalamu alaikum! Doamne, cât de proste. Bă, Doamne, iartă-mă, dar să-l da. Mamă, când deja mă enervez. Hai, cu magiile alea tale, dar să le iai și afară. Dar tu nu poți să faci bani singur cu magiile alea. Ce tu mai... Bă, bă, nu mie, nu și mie. Te rog, te rog. Dar să-l gata. Gata, hai să mergem. Dacă nu... Hai să mergem, gata, hai să mergem, fraie, că deja mă enervez. Bă, dar intri tu acolo și vorbești cu oamenii. Eu sunt ca și cum sunt așa, eu n-am venit cu tine, știi? Eu am venit pe acolo să văd, să mă joc. Intri tu prima oară și după intru și eu după tine, bine? Bine, hai. Gata, oprește-te, du-te înainte, că vin și eu după tine. Bă, nu mai... Dar se termină. Ia mă, că s-a deja de 2 minute, sunt curios dacă prostul ăsta a reușit să facă ceva, mă. Ce faci, mă, aici, a? Te-ai apucat de treabă? Te-ai apucat de treabă, ok. Da, când se dă drumul aici? Știi ceva? Adică, când dați drumul înapoi? Că chiar vreau să vin aici să mă joc. Mă, domnul, m-auziți? Domnul care construiți aici? M-auziți? Domnul? Când se dă drumul din nou? Mâine la primăveri. Ce mâine la primăveri, Doamne? Hai că faci mișto de mine, omule, Doamne, iartă-mă așa în fine. Bă, fă-ți mă treaba, bă, să-i banii, prostule, nu trebuie să... Cum să faci aici tot? Ce faci? Doamne? Da, ok, gata, mă, de șantele, bă, chiar că o mâine. Gata, mă, șantele, bă, doamne, șantele, uite, am făcut-o la puțin, dar eu trebuie să plec, așa că șantele, prima rând dai banii și... Am de bani și vreau să fac mâine, ok, așa de bani, de bani. Domnul, stai puțin. Mă, dar nu te înțeleg nimeni, mă, omule. Vorbește acolo cu toată gura că trebuie să ții toți banii. Du-te și vorbește, prostule, că nu s-a auzit nimic. Ești fii antenă, băi, băiatule. Eu am făcut acea jumate și restul o să-l fac mâine. Deci fii antenă, tu acum o să-mi dai bani acum și o să fac mâine, ok? Mulțumesc, așa de tine, așa bine, abă. Fii atent, stai puțin, bă, dar să le, așteaptă-mă că mă duc la baie, bine? Așteaptă că mă duc la baie. Ok. Bă, nu mai, termină-mă cu astea, termină, gata, lasă să mă duc și la baie. Ok, acum trebuie să mă costumez înapoi. Mă, ce-am făcut, mă, prostul ăla, a plecat, Doamne, și trebuie să mă costumez în... Cum mai fac eu, mă, planul, că e prost, Doamne, cât de prost e copilul ăsta, ce mă enervează, fraților, un tema. Da, am telefonul la mine, da. Dar, alo? Darusel, ce vrei? Vino înapoi, Doamne, ce pleci așa, mă, prostule? Lasă-mă, așteaptă-mi și pe mine să mă duc la toaletă, ce pleci? Ok. Doamne, iartă-mă, Darusel, știi ceva? Ia du-te și mai repar așa, ca să nu crezi, știi, să nu bată la ochi, așa cum să fii mai bine, poate îți dă mai mult bani, Darusel. Ia că mă duc eu acum la toaletă, bun. Ok, fiți atenți, că închid ușile aici la toaletă și acum, în momentul ăsta, o să mă duc repede să iau mașina de poliție și să mă transform în film. Bacă muzica! Ei, ei! Bun, gata, hai că m-am costumat acum, sunt direct fată, polițistă și acum, hai să vedem ce face fraierul ăsta, hai să vedem cum îl prindem direct în flagrant, pe Darusel, că deja nu se mai poate, mă, și uiți atenți că o să fii, gen, polițista, o să-i placă practic de Darusel, adică eu sunt polițista, mă, ea și-mi place de Darusel, cam așa o să fie, ce faci, mă, copilul ăsta aici, ia să vedem, alo, gata? Oh my god, așa
ce? Bună ziua, băiatule. Da, vreau să spun ceva. Eu sunt... Bun, gata, băiatule, fii atent. Eu sunt doamna polițistă Maria. Mi-ești aici afară că deja acolo era prea mare grăgea, adică nu puteam vorbi, cum ne înțelege. Și de fapt trebuie să vorbim, o să spun ceva, că trebuie să vorbim ceva și nu trebuia să se audă acolo. Deci fii atent, copile. Cred că bănuiești de ce am eu asta. Vezi ce sunt astea? Ia spune-mi. Cătușiși fie antenașulea! Bă, tu unde-i multul cătușe? Copile, ia dă-le încoace, că dacă nu o să ai probleme cu poliția, grave rău de tot. Dă-le încoace cătușele, dacă nu o să ai probleme cu poliția... Bă, băiatule, fii atent. Cu mine nu-i de glumă, ca să știi. Cu mine nu-i de glumă, dă-mi repede că dăm toate alea. Ești cu mine! Da? Știi că sunt și drone și avioane și elicoptere de poliție pe care tu nu le poți vedea acum, dar te văd la distanță și sunt cu ținta direct pe tine? Au ținta direct pe tine, dă-mi astea, ți-am spus în momentul de față. Nu mai faci să mai repede atâtea ori, băiatule. O să fie grav de tot. Tu vrei să intri la pușcărie? Ia stai puțin tu. Stai puțin, băiatule, ia vine puțin. Bă, dar stii prosut tot, nu! Băiatul, ia vine puțin. Vezi că tu încurci, fii atent. Eu vreau să spun despre ceva, dar asta s-ar putea să fie o mare sancțiune ce faci tu acum. Deci tu nu răspunzi practic nu, la poliție. Ce spune poliția, nu faci ceea ce spune poliția, nu? Dacă vrei să vorbești cu mine, trebuie să-mi arăți o carte de identitate. O carte de identitate? Ia vezi aici ce scrie, ia arată. Zic, bună, deci atent, nu, stai să mă prezint. Deci eu sunt, bună ziua, eu sunt agent ofițer direct. Polițist Maria, așa mă cheamă pe mine. Eu sunt Maria. Ok, discutăm la secție. Hai, dă-mi ala repede acum și mergem la secție direct. Dă-mi ala repede acum, am zis. Nu, faci mișto? Faci mișto, ai chef de mișto. Mersi pentru burger, mulțumesc. Dar am zis să dai. Nu, dă-i ala înapoi, că vezi că poliția e pe tine. Are toate semnele pe tine. Dacă mai faci o mișcare în momentul de față, ai încurcat tot. Dă toate alea. Și sabia aia ce aveai tu și bastonul ăla. Dă și bastonul ăla. De unde le ai? Ia spune. Dă-l încoa... Vrei să fiu eu cea... Vrei... Deci... Mă, copile! Bă! Sau ce ești tu? Că deja nu te mai supăr, copile. Băiatule, ce ești tu? Termină, dă-mi astea... Am zis să le dai, că e poliția cu tine, pe tine! Am zis să le dai odată, ce nu înțelegi? Bun, așa, perfect. Acum, hai cu mine la mașină. Hai cu mine la mașină, trebuie să mergem la secție. Gata, oprește-te, ia burger, ia înapoi, mănâncă. Hai să mergem. Stai puțin, copile, nu, copile, stai puțin. Așa, vine repede, vine spre mașină. Și fii atent, ia spune-mi și mie. Ce făceai tu aici la locul ăsta de bowling? Ce făceai tu aici? Eu reparam aici, frumos repara, să fie de toate. Că s-a stricat și așa, să mă plătește. Ia, să repar mâine, că am obosit. Bă, ce faci? Așa, băiatule, urcă. Dar tu câți ani ai? Că nu cred că ești copil. Stai, 1... Stai puțin, tu ești copil și lucrezi sau câți ani ai tu? Că n-ai voie să lucrezi. Eu 12 ani! 12 ani și te-au angajat oamenii aici? Da! Hai, nu mai spune, ia nu mai minți, spune vârsta ta reală, știu că ai 18 ani. Ia spune vârsta ta reală, că nu stai. Câți ani ai tu? De 12 ani! 12 ani? Ok. Ai telefonul la tine, nu? Ce ai la telefon? Nu, răspunde, ai telefonul la tine, nu? Nu! Da, nu? Și atunci, de ce s-auzeam vocea de undeva de pe un telefon? Că știi că toate dispozitivele sunt toate ascultate, ca să știi. Toate dispozitivele sunt ascultate și eu ți-auzeam vocea. Și te-auzeam cum vorbeai și cum spuneai că o să furi toți banii de la oamenii ăștia și nu o să le mai repar nimic. Asta păi faci tu? Chiar a fost de la prietenul Rafael! Păi da, chiar Rafael! Unde e Rafael? Da, tu nu știi să vorbești, copile? Ia, coboară acum din mașină. Hai la secție, hai să dai niște declarații. Hai, vino repede, că deja nu se mai poate, copile. Ia, vino repede. Hai, urcă sus, urcă aici sus, copile, urcă sus, am zis, copile, urcă sus, băiatule. Ok, încă un an pentru asta în pușcărie, încă un an, hai. Stai că mi-e voi la baie! Bă, te-ai prozrotul tână! Bă, am zis ceva, ieși afară în momentul de față, ieși afară, îți pun cătușele, ia, hai, am zis, am pus cătușele, că nu mai, nu știu ce nu ți-am pus până acum, hai, vino, așa, în partea asta, stai cu cătușele, vino, așa. Ok, stai tu acolo dacă vrei, în fine. Fii atent, bă, băiatule. Deci tu ai furat, da? Nu, n-am furat. N-ai furat bani? Nu. Hai, spune că ești tu așa drăguț de fel. Hai că îmi place de tine, arăt drăguț. Ia spune că ești drăguț așa. Adică mi se pare că ești drăguț tu ca băiat. Eu sunt polițist și nu o să-ți fac nimic. Că mi se pare că ești drăguț și asta rămâne între noi. Ia spune, ai făcut ceva, da sau nu? N-am ce să fac de ea, ce frumoasă e. Ce? Mărturisești, am zis, ai făcut ceva? Hai spune, hai că o să... Deci, ante,
nu. Și antena, prietenul nu vrea să furi și vreau să ajut. Deci tu ai vrut să ajut, deci tu ai ajutat și tu practic ai făcut parte din toată treaba asta, nu? Da, și prietenul meu a zis că vrea să furăm. Și am zis să nu furăm pentru că e urât și n-a făcut jumate și mai vrea să fac alte jumate. Și alte jumate, mă, băiatule? Ți-am auzit clar că vrei să furi bani. Câți bani ți-au dat oamenii? 2 milioane. 2 milioane ți-au dat? Ce 2 milioane, mă, băiatule? Bine, cum spui tu, deci mie îmi părea rău să te bag pe tine la pușcărie, dar văd că încep să tot minți pe aici și te-mi părea rău că arăți, ești drăguț așa, ești frumușel tu și chiar îmi doream un asemenea om aproape de mine, dar cred că tu o să fii la pușcărie dacă nu spui adevărul. Bine, bine, și am tine, eu cu pe zi vreau să furăm și am făcut jumătate ca să arăt încredere în mine și după nu mai vine de aștept frumoasă. Ia vezi cum vorbești tu acolo, ia stai puțin, ia spune. Spune, mărturisește tot ce s-a întâmplat, nu, spune ce faci tu. Ce faci, spune, mărturisește toată întâmplarea, tot. Păi atâta. Ce atâta, că n-am înțeles nimic. Păi fii întâi. Nu mai râde, tot ce ține minte că ai spus tu e că mi-ai spus că sunt frumoasă, mulțumesc, da, dar altceva? Păi fii atent, frumoasă, eu am fost cu prietenul meu și am vrut să facem un plan ca să furăm de la ei, adică am zis că o să-mi dea banii prima oară și după să facem curat. Și eu am vrut să-i păcălesc și am făcut prima oară curat, am renovat jumate și am spus să fac jumate mâine și vreau să-i păcălesc și vreau să-i dau schimb și am zis că să-mi dea banii prima oară ca să fac jumate mâine. Așa faci tu? Așa faci tu? Da, deci ce? Poftim? Măcar am făcut jumatea. Ah, jumatea. Ok, hai că ești drăguț. Vine cu mine, să-ți arăt o surpriză. Vine cu mine, Kate, să-ți arăt o surpriză. Mamă, deși drăguțe, băiatul ăsta, aș vrea să fiu cu el împreună. O să las în pace, o să-i arăt, să-i prezint pe aici. O să... Băiatule, hai, vină-mă repede, hai. Asta hai. Că trebuie să ne comportăm așa ca oameni. Hai, vină, odată, că e bine aici. Vină aici, vină. Hai, hai, ce s-a întâmplat cu închisoarea? Nu știu, eu aveam fost aici de an bun. N-ai mai fost aici de an... Cum adică n-ai mai... A, deci tu ai mai făcut infracțiuni de genul, da? Nu. Da, da. Nu frumoasă, am mințit frumoasă. Auzi, ia, vină puțin, băiatule. Ia, știu că tu construiești acolo, că ești constructor. Ia folosește, ia și tu din gardul ăsta, ia puțin din gardul acesta, ia din el, ia gard, ia un gard. Hai, ia gard din acesta exact la fel, ia să-l folosești și ia vino aici. Vino, construiești așa, bun, bravo, bun. Fiți atenți, bă, fraților, deși te atenți cum o să fac prostul de Darcel, chiar n-o să-și dea seama. Și el acum crede că polițistul ăsta îl place, că nu știu ce, că o să fie el pe mâini bune, dar o să intre din la pușcărie și atât o să fie, asta o să fie, atât. O să intre la pușcărie și o să fie pe meritate, bă, bune. Oh, dar frumos ai făcut încăperea, bravo, văd că te pricepi la construit, dar chiar așa trebuia să dai țepe la oamenii ăia sau ce? Dar nu vreau să stau, bă, Rafale, bă, că fie la tine, bă, Rafale, știu că ești, bă, că mi-e mers salonelul. Mă, cu cine vorbești, mă, tu, acum? Cu tine, bă, vrut-o. Cine? Cu mine vorbești? Nu știu cu tine, așa vorbești? Fie la antena. Exact, cine e Rafael? Nu am zis că mi-e salonelul. Lasă, pe tine, Nelu, nu te ajută, frele, mi-e salonelul, dacă ai văzut, mi-e, bă, Ți-ai salonelul, bine, ia stai aici puțin. Bine, dar să-l deși, ai salonelul, vrei să-mi spui tu mie, a? Ți-ai salonelul, că sunt eu, bine, Doamne, iar mă, ce, eu lasă-mă, nici măcar nu ai stai până la final, hai, pleacă, du-te de aici, că deja mă enervez, bă, fraților noștri, bă, s-a prins, ai salonelul, uitați, cred că știu când ia salonelul, că parcă dacă stau să-mi aduc aminte, mă uitam înapoi, Bă, cum ai ieșit, mă? Bă, hai repede, prostule, că aici e poliție. Bă, vină repede, că n-avem voie să stăm aici. Hai să plecăm mai repede acasă. Da, bă, da, ia, fiante, poate mi-e fratul să aveți la fiante, mă, eu încă marcu. Da, încă marcă? Du-te, naiba, de aici. Doamne, cât de copil prost e poate să fie. Băiatul la ce stat, da. Doamne, cât de prost e copilul acesta. Băi, tată, ia fi atent, unde te-au adus? Este un loc foarte special, vezi că suntem aici la înălțime și ia ce crezi tu că se află în locul acesta, tată? Te-am adus aici, tată, să te mai destăinui și tu, să mai călătorești prin lume, că tu stai numai în casa aia, tată, adică, pe bune, chiar nu ți s-a luat să stai toată ziua într-o casă? Ba, ce-i șapă, ajutor! Ajutor, unde, păi, sunt?
tată, fii atent, tată, este un loc șmecher, tu trebuie să intri. Zburăm. Da, tată, nu zbori încă, tu nu vezi cum adică zbori. Plutește acum pe o insulă de-asta plutitoare. Tu acum trebuie să intri pe partea asta dreaptă, pentru că este partea, știi, să alegi calea dreaptă întotdeauna și eu mă duc în calea stângă și, tată, succes, pentru că acum noi o să ne jucăm v-ați ascunsele. Te-ai mai jucat, tată, la viața ta v-ați ascunsele? Ia spune și mie. Da. A, te-ai mai jucat, da? Și cum a fost? Bine. A, a fost bine, am înțeles, tată, dar nu înțeles, stai puțin că eu... De ce apar așa, tată? Adică, stai puțin, e ceva ciudat la mijloc, tată? Tată? Ce? Înapoi! Pe ce se întâmplă, tată? Ia stai. Intră aici. A, gata, mă, tată. Păi, sau nu mă văd. Dar tu mă... A, gata, mă, tată. Gata, merge acum, în sfârșit. Fii atent, tată. O să ne știi că învață ascunsele. Dacă vezi tu acolo, vezi insula aia de desubt, tată? Ia uite-te tu în jos acolo. Vezi o insulă? Ce vezi tu acolo? Mă, ce mă, tată, de faci așa? Fericit! Ești fericit? Mamă, nu mai poți de fericire. Și fii atent, acum eu mă joc, v-ați ascuns, tu practic poți să mă cauți deja de pe acum, tată, dar eu trebuie să mă ascund într-un loc super, super tare, tată, și trebuie ca tu să nu mă găsești, ok? Bun, și să vedem unde aș putea eu să mă ascund, tată. Și gata, tată, eu m-am ascuns într-un loc super tare, adică chiar nu ai nicio șansă să mă găsești, îți urez succes, dar tu chiar n-ai nicio șansă. O să vreau să stau în felul următor, pentru că nu știu dacă tatăl meu, adică vreau să văd și vizibilitate, că dacă stau cu ăsta închis, nu prea văd vizibilitate, sincer, dar totuși s-ar putea să mă vadă taică-mea. A, gata, perfect, fiți atenți, așa stau. Mă, tată, ce faci prin casa aia tu pe acolo? Eu bine, mă, tu? Eu ce să fac, tată, eu mă plin foarte frumos, adică, tată, n-ai voie să bate la ușă, tată, n-ai voie, lasă-l. A, mă, tată, chiar așa pe bune, cum ai găsit din prima rândă? Da, așa, instant. Picioarele, bă! A, mi-ai văzut picioarele. Bine, fii atent, tata. Acum trebuie să intri după calea dreaptă pentru că este calea potrivită pentru tine, tată. Bă, tată, calea dreaptă, mă, întotdeauna. A, bine, tată, lasă că ligiu calea dreaptă să zic că o să fie calea potrivită pentru mine, nu-i așa? Nu! A, fii atent. Bă, tată, nu știu, vreau să spun, a venit vara, e totul foarte, foarte frumos și știi care este faza dacă tot a venit vara? Tată, am zis să mergem aici la Vați Ascunsele și un Vați Ascunsele mai special direct pe insulă de vară, adică vezi, avem și plajă acolo, suntem înconjurați de apă, e totul foarte frumos și sunt foarte multe ascunzători și acum ia-mă unde la spawn. Tată, vin după tine, fii atent, tată, ca nici... Deci asta dacă dau... Nu, nu cred că poți să intri pe... Așa rămâne, perfect! A, ți-ai găsit loc, a? Ți-ai găsit loc. A, și asta de ce sunt atâta așa într-o parte? Ia stai puțin, tată, că mi se pare ceva suspect la mijloc. Tată, tu de ce ai dat toate astea? Ce se întâmplă aici, tată? Ești cumva pe aici și nu știu eu, vrei să-mi spui tu mie? Nu știu! Păi, tată, da, fii atent, tată, tu trebuie să dai niște indicii, că în general, adică în timp trebuie să dai indicii și toate astea, ca așa e frumos, tată, adică până la urmă, dacă să fie mai fair play, bă, da, aici, chiar n-ai cum să... Da, eu nu știu care e faza cu părțile astea, pentru că sunt niște părți așa ciudate în care pot chiar mi-e greu să cred că nu există un loc ascuns, adică de ce există camerele astea dacă locurile ascunse nu sunt în camerele astea? Asta mi se pare mie foarte ciudat. S-ar putea să fie și cu teleporturi și cu toate astea, nu știu dacă există teleporturi, dacă există ceva de genul. Eu că mă jucam CSGO, tată, da, tu nu cred că știi așa ceva, că tu ești copil mic, tată. Eu chiar don't read this. De ce scrie să nu citești mai aici? Tată, unde ești, mă? Ia, dă un indiciu. Eu văd ceva verde. Vezi ceva verde, a? Ok, tată, interesant. Și în afara faptului că tu vezi ceva verde, verdele ăsta de-l vezi tu este, se află pe undeva pe afară? Da. A, da? Ok, bine. Ia, mamă, fii atent. Mamă, eu nu știam de locurile astea. Puteai să alegi pe aici? Foarte frumos, e totul foarte genial. Și aici, ok, nu se află nimic momentan. Eu am o impresie, dar stai bă că eu mă învânt în cerc. A, nu, ok, fiți atenți. Am o presimțire fixă și dacă nu e aici, ok, nu e aici și a lăsat asta așa. Dar oare poți să urci cumva pe aici, pe sus? A, fiți atenți. A, dar nu poți să urci, mă. Bă, cum? Bă, da, eu, dacă urci, a, de fapt, stai mă, că urcam eu prin partea aia. Bă, tată, unde ești, mă? Lăsește-mă! Tată, unde ai răscuns? Tată, mamă, câte locuri poți... de ce am presimțirea, tată, că ești undeva pe aici, a? Tată, ce faci, unde ești? Ia, tată, iată-și puțin. Mă, deși atent, aici văd toată lumea și pot eu să sar, dacă ajung acolo... Și, a, nu, alea erau casele alea, credeam că puteai să ajungi acolo pe casă și dacă ajung aici, nu pot ajunge, din păcate. Dar, tată, mă, tu ești afară, vrei să-mi spui tu mie, da? Da! Dar ce mă dă țipi așa? Ești fraier! Și mai dă un indiciu, că deja mi-ai dat indiciile alea, dar mai trebuie alte indicii, adică vezi verde sau ce zici tu? Cum adică vezi verde? Da. Unde vezi tu verde? Ceva maro! Vezi ceva maro, a? Ok, interesant, dacă vezi tu ceva maro. Este foarte interesant pentru că eu tot am presimțirea, păi, da, alte locuri nu mai sunt, dar astea ascunzișuri din astea pe bune, adică pe aici, pe unde
undeva, iar trebuie să fie un loc. Ia fii atent, orice, am impresia că ar trebui să fie un loc pe aici, pe undeva, dar nu știu pe unde, cum ai putea să intri în locul ăla. Nu, nu e, pe aici, prin partea asta. Și aici, de ce e ăsta? Adică, pe bune, de ce? Aaa, fiți atenți că și locul ăsta ar fi un loc bun. Ar fi un loc bun, dar ciudat în același timp. Unde-i da, mă? Tata? Tata, unde ești? Tata, unde te-ai ascuns că nu te văd? Aici am fost eu și nu ești aici unde am fost. Tata, tu unde te-ai ascuns? Nu mă vede. Da, tata, dar tu unde te-ai ascuns? Că nu înțeleg. Unde te-ai dus, tata? Tata, dar să știi că n-ai voie să ieși în afara hărții. Eu mă duc undeva, încerc să urc pe casa. Ia să mă duc eu prin casa. Să mă duc eu prin casa aia, ceva de genul pe acolo. Așa, bun. Și așa, ok, mă, cât de prost e taică-mi. El crede că nu l-am văzut. Așa crede. Uitați-vă cât te alergă ca fraierul. Deci el crede că eu nu l-am văzut. Fiți atenți. Tata, dar unde te-ai dus? Că, adică, că unde ești tu, tata? Că eu nu te-am văzut deloc. Ești undeva verde, ai spus? Da. A, ești undeva verde, am înțeles, tata, păi și verdele ăla de unde te-ai dus tu, tata? Unde se află verdele ăla unde te-ai dus tu, tata? Unde se află? Zi-ți... Tata, fii atent că te-am prins, deci nu știe că sunt după tine, știi, am fraiere, tata. Nu te pricep, tata. Bă, vreau să fie antena, vreau să vezi că eu am câștigat prima rundă. A, păi, cum, păi, stai, am câștigat amândoi o rundă, nu? Nu, pe fii antena, tata, e 2-1 pentru tine. A, cine se ascunde mai mult, bă, poți să spui așa, deci poți să spui că... oricum e 2-1, tata, sau, de fapt, nu, cine se ascunde mai... Aaa, ok, am înțeles cum ai zis, păi și acum stai puțin, tată. Acum să văd eu dacă stau mai mult ascuns, gata, nu? Nu, este 1-0. Păi da, tată, este... Ah, bine, e 1-0, e 1-0, cum ai zis tu, e 1-0, rămâne 1-0, da, nu, eu credeam că acum trebuia să fie 2-0, dar ai fost tu prea proști și nu ți-ai dat seama, pentru că tu te-ai pus de 2 ori, tată, până acum, și eu m-am pus tot așa de 2 ori, acum e a 3-a oară când tu te pui ca Haider, tată, da, ești cam slab de fel. Ba nu, la 2-a oară. Păi, ce mă? Pe fiante, mă, ai fost tu Haider, după eu am fost Haider și acum ești Haider. Peste, n-ai, păi, a, de fapt, a, da, ai dreptate, tată, mamă, da, am găsit un loc. Tată. Ce? Mă, tată, ce faci? Ai stricat? A, am câștigat! Ha, tată, fraiere, unde... Bă, nu, bă, da, bă, este 1-1. Păi, tată, tu ce faci? De ce să strică asta? Ce-ai făcut? Nu știu, păi... Bă, da. Da, aolo, tată, bă, tată, nu știu, bă, de tine, tată, dar... Auzi, da, am și eu o întrebare așa pentru tine, tată, că nu cred că mi-ai răspuns. Tu tinși că ăla, viața ta, v-ați ascuns, le-ai avut un prieten? Da! Ai avut prieteni? Da! Ai avut un prieten, da, tata? Da! Da, chiar ai avut prieteni? Da! Hai, caută-mă, frere, că... ok. Caută-mă, frere! Mă, tata, ai probleme cu capa, adică nu înțeleg pe tine, tata, chiar nu te pot înțelege, dar în fine, hai să ne uităm pe aici, deci o să mă duc. Am impresia că tatăl meu se ascunde pe undeva pe afară într-un loc foarte ușor de găsit, adică nu cred că e ceva foarte, foarte greu, dar hai să vedem până la urmă unde se află tatăl meu, deci aici nu poți să te duci, dar ai putea oare să stai ceva de genul pe aici? Bă, o să încerc eu o tactică și mă, dar ce mă cu ușa asta deschisă, tată? Bă, tată, dar tu chiar așa nu te pricep, lași toate ușile deschise, lași totul deschis, chiar așa crezi că nu te găsește nimeni, a? Ba nu, frate, nu o să mă găsești! Ok, tată, bine, cum spui tu? Ok, bă, da, totuși, bă, eu nu înțeleg că sunt prea multe locuri, adică, de ce nu ar fi, de ce nu sunt atât de, sunt multe locuri unde să fie ascunzători și nu sunt, de ce nu sunt ascunzători de alea, de ce n-a făcut, asta nu pot să înțeleg eu. Ei, fiți atenți, aici pot să intru în ăsta, nu pot să, bă, da, interesant loc, dar am rămas cam aici am rămas, da, tată? Ce? Stai puțin! Tu mă vezi? Tu mă vezi, nu? Tată, tu mă vezi, nu? Nu. Bă, tată, cum e? Bă, tată? Cum ai ajuns acolo? Unde s-a ajuns? Unde? Mă, tată, tu ești normal la cap? Nu, de ce? Bă, cum poți să ajungi acolo? O adică! Eu te-am găsit locuri noi. Tată, tu te crezi Moș Crăciun? Tată, tu te... Cum adică? Tată, tu te crezi Moș Crăciun? Da, Tată, cum ai ajuns acolo? Cu talent și cu respect! What, eu n-am găsit locurile astea până... Bă, câte... Eu nu știam de locurile... Mă, tată, tu pă... Aaa, nu cred așa ceva! Tată, unde ești? Ai drept, numai, tată, fii atent, ai dreptul să-mi spui o singură dată, dacă nu îmi spui, tată, nu mă interesează, dar te-ai cam dus și cum, doamne, iartă-mă, urc eu pe aici, tată, o, ce, ok,
Vin așa, din partea asta sar aici. Mă, nu, deci stai atent. Deci stai, nu merge pe aici, dar trebuie să fie o scară, știu că parcă era o scară, ok. Deci vreau pe aici, păi și puta, ok, și tăi că cum urcam acolo pe horn? Și pe unde, tată, cum ai urcat pe hornul ăla? Nu m-am spunat aici. Când e fauna mă acolo? Așa noroc să ai? Aha, ok, da, am înțeles, da. Mamă, câte, bă, deci chiar sunt locuri și nu-mi dă să-mi seama până acolo, adică nu cream că sunt atâtea, dar chiar sunt multe lucruri. Și am impresia că pot, dar nu cred că pot să intrim, dar hai mă să încercăm. Încercarea moarte n-are, adică pe... Bă, dar pe unde tot dai, tata, dar dai așa în continuu, că mă și enervez. Ia mă, ia, tata, dă-mi un indiciu, cum aș putea eu să ajung acolo, locul ăla unde te afli tu? Bă, tata, da, mă dă... Bă, deci tu chiar te-ai jucat, tata, pe stai puțin, tata, parcă ai zis că... What? Nu, era asta aici. Păi, frate, nu, băi, eu m-am spawnat aici. Păi și da, și de ce m-am zis de parcur dacă te-ai spawnat acolo? Păi, ești prost? De ce? Păi, prostule, tu prima oară te urci în copac și după te urci aici pe casă. Păi da, stai puțin, păi da, știu urcarea pe casă, dar după cum ai urcat acolo, că mi se pare ceva și de la mine, că adică eu urc pe casă. Ok, stai că nu mai știu pe unde urcasem pe casă. Pe unde urcasem, prin ce parte urcasem pe casă? Urcasem eu pe undeva. Și după ce urc pe casă, ce se întâmplă? Băi! Ce? Păi cum să... Nu înțeleg, deci nu înțeleg ceva. Deci urc aici pe casă și aici... Păi da, bă, da, tata, dar n-am cum să ajung acolo la tine. Adică am urcat pe casă și via... Tata, dar știi că ai stricat toată harta, nu? Și că cum? Oamne, tată, hai că... bă, dar cum urca pe casă, mă, acolo să se întrebarea mea? În fine, nu mai contează asta, bă, tată, ți-ai bătut joc, lasă. Bine, tată, ai 2-0, dar lasă că... Mă, ce faci, mă? Super, mă pui fix aici pe... Ia, mă, stai puțin, ia... Tată! Tată! Nu, tată! Bine, tată, lasă că vezi tu, tată, oricum nu se întâmplă nimic cu mine, ia, așa, du-mă, nu, fraiere, și-au rămas aici, wow, foarte amuzant ești, tată, bine, lasă, vezi tu, tată, bă, ce locuri, poate să te cum, să căsească, bă, tată, ia du-mă, tată, Gata, oprește-te, ha! Ia mă, tată, gata, asta chiar rândul meu, tată, dar ia stai puțin, lasă-mi puțin să mă ascund, nu mai vine acum, ea nu vine de acum, lasă-mă să mă ascund, că trebuie să-mi găsesc eu locul, ce să zic eu când să mă ascund, bine? Tata, dar ți-am zis să nu vii, tată, lasă-mi! Unde ești, nu mă vede prost! Nu mă vede, fii, să mă ascund, deci o să mă ascund în cel mai prost loc și el nu o să mă găsească taica mea, adică e foarte prost, uitați-vă la el cât de prost, bă, nu, tată, am fugit, nu o să mă mai găsească în momentul. Acu salam, îmi place. Nu, tată, vine înapoi. 3-1. Tată, nu, vine înapoi. Nu mi se pare normal. Tată, nu mai trișa. Ia, rămâi, că ți-am zis să ai răbdare. Lasă-mă pe mine să mă ascund. Deci mă ascund, da? Lasă-mă. Lasă-mă pe mine. Mă, tată, iar ai stricat. Tată, ai stricat. Tată, ți-ai bătut un joc tot. Vai de capul tău, tată. Vai de capul tău. Hai, ți-ai bătut joc de tot. Da, intră la Haider. Tată, intră din nou, ești de acolo, tată, odată, ce nu înțelegi? Doamne, iartă-mă, tată, deci chiar nu mai supăr pe omul ăsta, mă, tată, du-te acolo, odată și gata, așa, ce e așa de greu? Da, foarte amuzant, sunt 100% sigur că... Deci, dacă aș fi eu să filmez eu această chestie, cea mai plictisitoare chestie din lume, cu tatăl meu, cred că îl urăște toată lumea pe taică mea, adică pe bune. Mă, tată, ia lasă-mă să mă ascund, ia nu mai vine tu după mine și lasă-mă să mă ascund, ia pleacă tu, ai răbdare, îți zic eu când să vii bine, rămâi acolo unde ești, tată, rămâi acolo unde ești, o să spun eu când o să vii bine. Ok, tată. Tată, poți să vii, gata. Eu m-am ascuns, acum în momentul ăsta poți să vii, dar să nu mai trișezi, tată. Te rog, e frumos, nu trișa, nu folosi nicio metodă de atare trișare, că știu că tu așa ești renumit în viața asta să trișezi, bine? Ce, mă?
nu folosi nicio metodă de trișare. Ce e aia, tată, lasă că nu să mă găsești tu. Nu să mă găsești tu, tată, n-ai habar, adică, pe bune, chiar n-ai niciun habar. Ești foarte slab, tată, n-ai niciun habar, nu o să mă găsești absolut niciodată. Poți să mă cauți oriunde-ți dorești tu, tată, și nu o să mă găsești absolut nici. Deci niciodată, tată, chiar nu o să mă găsești. Cât de prostie că nu a fost atât. Cred așa ceva, deci chiar nu cred așa ceva. Mă, de ce am scăpat în locul ăsta? Cum adică, tată? Ce? Bă, tata, dar nu mai face ca un copil isteric. Doamne, tata, zici că e 2 iară. Să vedeți ce te-a lăsat maica mea, că e fai de capul tău, copile. Ăsta, copile, da, păi chiar ești copil, tată. Chiar ești copil, tată. Ia, vreau tu încoace, mă. Cum ești, mă? Copil, așa ți-a zis. Da? Așa mi-a zis, ia-zi! Să putea să nu trișezi tu, tată, să putea să nu trișezi, fiate! Tata, tata! Exact, 3 secunde să fugi! Exact, 3 secunde să fugi! M-am blocat! Bă, tata, nu mai... Tata, nu mai am cum să ies! Nu mai am cum să ies! Nu mai am cum să ies! Tata! 6! Tata! Da. Gata, am fugit, tată, nu mai sunt, mamă, ce m-am teleportat. Nu-mi vine să cred că am ieșit afară din casa asta, din toată chestia asta, sunt teleportat acum. Bă, cât de tare! Ce faci, mă? Tu vii la mine, mă, tu vii la mine! Pe chiar așa de fraier ești? Mă, cum, bă? Chiar te-ai teleportat? Chiar există teleportări? Nu! Cum era aia? Cum era acolo? Pe șmecher, ce m-a făcut mama cu tata? Hai, că ești prost. Vi se pare ceva schimbat la această casă? Adică dacă vă uitați așa, eu sunt Vrăduț și am făcut o schimbare la această casă. Vi se pare ceva? Uitați-vă. Dacă acum eu zic că o să vi se pare o schimbare. Vedeți că am făcut partea asta și partea aceasta nu exista niciodată. Oare tata nu credeți că își va da seama de partea aceasta? Pentru că eu acum am făcut o cameră secretă la el în cameră. Pentru că știți că... Am făcut un accident, unde a făcut? Ok, cred că trebuie să mă duc în casă, dar nu pot. Hai că mă duc aici, în spatele casei, fiți atenți ce vreau să fac. Ce mai problemă? Bă, lăsați-și bine, Vrăduț! Trebuie să mă duc repede la el sus. Tată! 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 Ești în cameră? Tată! Ești bine, Vrăduț! Tata, unde ești? Ești bine? Tata! Ce-am vrut, bă? Auzi și tu? Da, tata, am auzit. Ce s-a întâmplat? Că am auzit, dar n-am văzut nimic. De ce? Bine, tata, dar poți să mai faci așa ca un copil mic, tata, că... Ok, noapte bună. Noapte bună, tată, noapte bună. Ok, stai să trebuie să lăsăm ușile deschise, fiți atenți. O să las ușile acestea deschise pentru că vreau să fac ceva. Ați văzut cum am făcut eu acolo? Ei bine, am făcut o cameră secretă la tatăl meu în cameră acolo, direct în cameră. Fiți atenți, dacă ne uităm în partea aia, la dulap, în spatele dulapului, se află o cameră secretă și este o cameră secretă de care n-are cum să-și da seama. O să vedeți despre ce este vorba, nu vreau să vă dau mai multe detalii acum, dar vreau să vă spun motivul adevărat pentru care eu am vrut să fac această cameră secretă. Ei bine, știți că mereu tatăl meu strict nu prea e de acord cu pian. Vedeți că am pianele astea două aici. O să pun acolo pianele și practic este și antifonată camera aia și el nu prea o să audă, nu prea o să audă foarte bine. Nu o să audă el chestia, adică să sperăm totuși că nu o să audă pianul și toate astea, pentru că acolo vreau să mă desfășor practic cu pianul, că la mine în cameră chiar nu pot să mă desfășor cu pianul. Și știți că eu am avut concursuri, am concursuri, vreau să fac bani din pianul ăsta, vreau să fie viitorul meu și tatăl meu strict nu prea mă lasă. Și n-am ce să fac, așa că mi-am făcut o cameră secretă. Mi-am făcut acolo la el în cameră, pentru că dacă ieșim afară, la mine chiar nu puteam să facem. Haideți să vă arăt. Băi, iar s-aud, mă, ce, doamne, iertă-mă, e traficul ăsta astăzi, mă, dar nici măcar nu văd. Ah, ok, e o mașină pe acolo, în fine. Fiți atenți, la mine eu n-aveam cum să fac, că vedeți că erau aceste două geamuri. Și în partea asta, vedeți că n-aveam cum să duc asta în jos. Dacă ziceam partea asta, era cam nașpa, dar ăsta, că era tot zona aia, cum vedeți, acolo deasupra. Asta a mers mai bine și de asta trebuie să fac eu camera fix aici la tatăl meu. Din păcate, altundeva n-aveam cum să fac, era super, super nașpa. Ar fi fost o idee să fac în pământ, dar nu puteam să duc eu toate firele și toate alea fix acolo în pământ. Dar acum trebuie să mergem repede, e bine că tatăl meu s-a pus la somn, pentru că acum trebuie să intru repede în cameră la el, să sperăm totuși că nu ne vede, că nu se trezește prin minune sau ceva și putem să facem toată treaba. Acum mergem tip-til, ajungem acolo și trebuie să ne apucăm să construim camera, că eu încă nu mi-am pus camera, trebuie să facem foarte multe chestii. Deci uitați-vă la tatăl meu că doarme, bă, dacă chiar doarme, uitați-vă la el cum arată, bă, frate, doamne, cum arată taică meu, bă, doamne, cum arată taică meu. Ia, bă, aș vrea să-l trezesc acum puțin, să zic ca și cum că m-am speriat. Tată! Tată!
Tată, dor și eu, dor și eu aici, tată. Tată, dor și eu, tată. Tată, lasă-mă și pe mine să stau aici, te rog, tată, lasă-mă să stau. Hai. Ah, mulțumesc, tată. Tată, ești atent. Tată, tată. Deci știi că s-a auzit, uite-te la mine, tată, că vreau să râd ceva cu tine. Ce vrei, fiule? Ești adoptat? Doamne, tată, nu mai fi nesimțit, tată. Deci am vrut, știi că s-a auzit azi de dimineață, s-a auzit mașina aia. Știi că s-a auzit mai devreme mașina aia, când te pui tu să dormi. Acum s-a mai auzit din nou și mi-a auzit numele și a zis că vrea să mă omoare. Ce a zis, mă? Ia că mă duc el acum, ia, fie, stai. Pentru, bam, am văzut la baia, unde baia aia, ce baia, unde baia? Da, fiți atenți, fiți atenți, uitați-te, deci fii ce ai, mamă, deci, capri minunii, am văzut să ce... Ce bine, ce bine! Bă! Ce, doamne, iartă-mă, ce faci, mă, taică, mă, taică, bă, mamă, nu, că trebuie, nu, de ce trebuie să-i zică? Tată! Unde mai e paia? Ce? Tată! Ce faci mai aici? Ce faci? Eu, căcuța! Tată, îmi sunți veceu! Tată! Oh, cum miroase aici, tată! Oh, no, gata, deci nu, că nu mai poți sta cu taică în cameră! Deci nu mai poți să mai sta, nu mai poți să mai fac nimic! Închis să spun totuși că nu vine! Tată! Oh, no, gata, hai că intru aici! Sperăm totuși că nu o să spun, dar bun, vedeți că asta este intrarea secretă, deci intrăm fix pe aici, prin spate la dulapul lui. Intrăm pe aici așa frumos. Aici este zona cum putem să vedem. Mamă, ce faci, taică-mi, și atenți, acum noi putem să-l vedem când intră în cameră. Hai să vedem dacă vine. Deci la bucătărie, vedem și bucătăria, practic vedem și partea de afară cât de cât puțin. Vedem și la mine în cameră, prin surprindere, vedem puțin acolo patul meu. Viața mea fasole cu cârnați. Mamă, taică, am mâncat fasole cu cârnați. S-a pune acum, s-a pus în pat, s-a pus, uitați în chipul să-l văd. Nu mă pot. Deci nu mai spor pe taică-mi, în fine. Bun, acum. Mamă, deci tot, ce tot faci atâta, mamă, te... Ce mă dori cu ori, nu mai pot. Taică-mi, ok. Și acum trebuie să punem... Ok, deci trebuie să punem piano aici, trebuie să avem grijă. Nici nu știu dacă avem prea mult spațiu, ok, deci de ăsta am avut, de ăsta mare... Mamă, de ăsta nu cred că avem spațiu, frate. Deci îl punem... poate avem spațiu, fiți atâta... trebuie să intrăm pe aici cu greu așa în spate. Uite, aici în partea asta nu mai e loc. Bun, deci trebuie să intrăm pe aici, ceva de genul. Și avem loc de piane. Mi-am pus ambele piane, dar vreau să mai fac eu frumos pe aici. Ce facem, taică-mi? Ce faci, mă, să arătă să mișcă pe acolo prin pat? Asta nu s-a pus la somn? Doamne, în fine. Acum trebuie, deci vedeți, am făcut toate lucrurile astea. Mi-am pus pianele, acum pot să exersez aici, dar nu vreau să las doar așa, ok? Vedeți că am pus și lumină și trebuie să pun... Mamă, să opresc asta puțin, bun. Trebuie să opresc așa. O să oprim... Gata, bun. Așa. Bun, deci ne uităm la taichime când doarme acolo și trebuie să mai punem niște chestii pe aici. Tată? Tată? Ce vrei? Tată, mă trezi din somn, tată, ce-ți fură-i atât de tare? Adică? Păi asta e fură-i pe tine, tu nu te-ai auzit cum fură-i și mai trece și bășini. Doamne, că voi vă și măi, băi copilă, băi, băiești, băiești cu capul. Eu să adică fiu cu capul. Adică măcar constipat? Uite-te la baie, tată, da, ești constipat, nu. Bun, bine, hai că pleca, bine că pleca, că acum pot să mă duc aici înapoi, că eu l-am trezit, că n-aveam ce să mai fac. Și acum, faza e că eu trebuie să mai pun pe aici, vreau să mai pun niște chestii, nu știu, o să mă uit, cred că o să pun niște flori, vreau să mai informez să țineți puțin, vreau să pun un covor pe aici, vreau să pun mai multe chestii, dar momentan trebuie să vedem cum o să facem, să fie totul bine și după aceea să vedem și cu taică, mă, bă, vreau să-i fac și niște farze, vreau să-i fac mai multe chestii și într-o zi aș vrea să-i fac eu o farsă, vreau să-mi scrieți dacă e o farsă bună sau nu, dacă vreți să-i fac farsa asta tatălui meu, să mă prefac ca și cum că am murit, să mă transform într-un alt om, să-i dau de veste că sunt omul de la servicii funerare, să-i dau de veste că fiul său tocmai a murit într-un accident sau ceva de genul și să fie mormântul și toate astea să meargă tot. Mă, am auzit un pian? Ce domnul iartă, mă? Mă, dar nu e pianist? Este... Unde e taică meu? Tată? Ce faci, băi? Ce faci? Tată, oprește-o! Tată! Ce fiule? Am auzit un pian. Ce o fiule? Tu erai? Nu, tată. Cine e în casa noastră? Eu ți-am zis că am auzit ceva. Tată? Nu! Auzi? Cine, mă? Tată! Ce se aude? Tată! Mă, ce, domnule, iartă-mă, s-a auzit tata. S-a oprit. Tată? Unde? Tată, camera. Tată, casa noastră, că e bântuită. Nu știu, bă, da. Bă, fiule. Ce, tată? Da, mă, tată, dar ce ai mâncat astăzi, bă, omule, de tot? Te duci... Tată, s-a
auzit unul. Tată. Sunt oameni ăștia aici la astea, bun. Tată, dar ce ai mâncat, omule, astăzi, că ești grozav tare. Tată. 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 Tată, tată, adormi aici. Ce, doamne, iartă. Ți-am făcut și poză. Ce? Doamne, tată, tată, ce ai mâncat azi? Ce? Păi am mâncat fasole cu cărnea și vreo două ticăi de fasole am mâncat. Bine, hai, patață, lasă-mă în pace, ok, deci stai să mă duc să spunem totuși că... Mă, da, vine. Ok, da, ok, deci pleacă. Ok, l-am închis ușile, s-a pus să bat. Ok, hai să mergem tip-til acum. Tip-til, să nu ne fata. Tată! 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 Ce? Păi ce înseamnă asta? Ce înseamnă ce? Păi iar tomă, tată, vreau și-o să dorm, omule. Vreau să dorm și eu. Lasă-mă să dorm. Tată, ok, deci s-a pus la somn. Tată? Și tată, nu te curte fici în casă? Tată! Bine că nu merg. Ce? Tată? Ce? Tată, ce înseamnă asta? Poți să-mi spui și mie? Ce înseamnă ce? Mă, tată, ce-i pățit, omule? Acum adică fiule. Vrei să aduc pe maică ta să te altruiască, pe maică mea să te altruiască? Nu! Păi și atunci? Bă! Tată, la revedere, tată, noapte bună. Noapte bună, tată, nu mai da... Aolo, bă, ce, doamne, iartă, cum să te mortifici în cameră? Tată, aolo, ce mai fac acum? Deci eu nu trebuia să ies, a fost mare greșeală că am ieșit de acolo din cameră, că acum nu mai știu ce să mai fac, uitați toate ecmele, deci de mortifici în continuu. Băi, e nebun, bă, tot, n-am mai văzut un om așa de nebun, bine, și băiatul ăla de la școală... La dus! Tată, nu mai... Dar cum magia a plătut? Ce magie a fost? Ce a însemnat asta, tată? Asta e magie la tine? Bă, și eu am trebuit, eu m-am o magie! Ce magie, mai? Oare, du-te-mă la toaletă și lasă-mă în pace, tată! Pleacă la toaletă odată, du-te! Du-te la toaletă, tată! Nu m-a fost! Bun, gata, am intrat aici, perfect! Mamă, în sfârșit! Și acum trebuie să vedem cum mai decorăm camera aceasta, revenim cu toate decorațiunile, o să le facem acum pe loc, trebuie să ne gândim ce o să punem, ce avem loc, că nu prea avem foarte mult loc aici în casă, în camera aceasta, dar după aceea putem să ne exersăm și noi la pian foarte, foarte frumos, dar singura problemă o să fie pentru că trebuie să intru așa mereu prin tip-til la taică în cameră, că nu mai are cum să fac altceva, dar măcar e bine că am reușit să fac asta, că dacă intru și nu mă vede, după o să fie perfect, pentru că nu o să mă aud, o să stau aici să exersez, o să fie totul foarte, foarte frumos și o să fie totul bine, nu mai sunt mult la discuții, hai să continuăm să terminăm camera asta dată și după aceea să mă pun să exersez și eu la pian, că deja nu mai știu să mai vorbesc. Bun, deci cu greu am reușit să aleg câteva materiale, câteva lucruri care pot avea loc aici în spațiu. Am să-mi iau o minge din asta, să nu mai joc pe aici cu mingea aceasta când vreau eu să găsesc niște inspirații, cum să mă gândesc aici în timpul meu liber pe care o să-l petrec aici la pian și așa. Vreau să-mi iau o dată de ciocolată, o fântână din asta, cheie super super tare, pe care o să o punem fix aici în colțulețul acesta foarte frumos. Ne dau aici ciocolată frumos, mâncăm acum și cam atât o să fie. Vreau să mai pun aici, deci fix aici o să-mi pun un din acesta, cum se mai numește, că nici nu știu cum se mai numește, un covoraș din acesta, să-l punem fix aici, să stea foarte drăguț. Aici vreau să punem o plantă din aceasta și vreau să mai punem o mini plantuță aici jos. Eu zic că arată frumos, nu știu dacă aș mai avea, nu cred că aș mai avea loc prea mult, nu cred că mai am loc, că o să ocup prea mult spațiu aici și nu mai pot să mă mai, nu pot să mă mai desfășor practic cum ar trebui. Asta este tot locul, aceasta este cameruța pe care ne-am făcut-o, hai să ne uităm la tatăl nostru, deci tatăl strict, uitați-vă acolo, doarme foarte frumos, e bine că s-a băgat acum chiar la somn și nu mai face cum făcea el mai devreme, că deja m-a luat capul. Acum, eu o să pot practic să mă desfășor aici. Uite, stau eu la pian, mă pun la pian să cânt și astea. După când mai fac niște pauze și de-astea, mă mai joc cu mingea pe aici, ca să, că n-am ce să fac. Mai mănânc niște ciocolată din aceasta, foarte frumos. Adică e totul bine, am tot ce-mi trebuie. După aceea, o să ies de aici din cameră. Vedeți că pot să ies pe aici foarte frumos. Pot să ajung și aici la calculator dacă vreau și pot să ies și pe ușă. Fiți atenți. Vreau să mă uit la ceva, dar nu știu dacă aș putea eu să sar de aici ca să nu mă lovesc. Dacă am... Uite că am făcut și zona asta mai mică, aș putea să sar direct în copac să ajung sau ceva de genul, să reușesc în caz că nu pot să ies pe ușa, că trebuie să deschid ușa sau ceva, în caz că n-am scăpare de tatăl meu. Dar eu zic că momentan tot e bine, vedem că el încă doarme acolo. Intrăm acum înapoi, ne punem să cânt.
Ce s-a întâmplat acolo? Ok, ciudat de fapt, nu interesant. Bun, am ajuns înapoi în camera noastră, tot bine, stăm aici și trebuie să ne apucăm acum să cântăm la pian, să fie tot bine, să sperăm totuși, Doamne, ăștia că nu se aude din exterior, că dacă se aude și tatăl meu strict o să audă, o să fie cam nașpa, dar e bine măcar că nu știe. Dar să nu știe seama de unde se aude, în fine, o vedem cum facem. Ne băgăm acum frumos să cântăm și noi la astea, stai să iau mingea de aici, mamă, unde s-a dus mingea asta, s-a puțin să dau mai așa. Bun, gata, perfect. Și mi-aș putea dori mai mult atât. O cameră de pian. Chiar n-am avut o cameră specială amenajată doar pentru pian, că țineam în camerele mele normale și e super bine așa cum am. Acum un pian acolo, un pian aici, tot perfect. O să am un viitor bun și abia aștept să nu mai pot sta, să pot să locuiesc și eu altundeva, să nu mai stau cu taică-miu, că deja nu se mai poate. Vreau să reușesc cu pianul ăsta, să mă mut, să nu mai stau cu taică-miu, să fie totul foarte bine, să scap odată de el, frate, că nu se mai poate. O să fie multă muncă, dar trebuie să fim răbdători, pentru că în viață așa trebuie. Trebuie să fim răbdători, trebuie să muncim foarte mult ca să ne îndeplinim toate visele pe care noi ne le propunem, toate locurile. Și o să fie după o să fie chiar totul bine, în fine. Nu mai stăm prea mult la vorbărie, ne aranjăm aici și ne dăm drumul direct la treabă, să progresăm și noi, zic, nu? Cred că prima oară ar fi cel mai bine ca să încep cu pianul acesta mai micuț, ca să mă antrenez și după aceea să mă duc la acela mare. Hai să-i dăm drumul aici la treabă, să fie totul bine, stați puțin, deci trebuie să-i dau drumul la treabă. Chiar sunt curios cum o să fie aici. Ia, hai. Opa. Mamă. Ce mișto e aici? Deci chiar n-am avut în viața mea o cameră din aceasta. Deci chiar n-am avut în viața mea o cameră de pian. Ce fericit sunt în sfârșit. Pot să stau liniștit aici să nu mă deranjeze nimeni. Să nu mă deranjeze tatăl meu strict. Niciodată nu poate să mă deranjeze. Stau aici, cânt foarte frumos. Și ia uitați-te ce minunat se aude totul. Mamă, deci e totul minunat. Chiar e totul minunat. E totul minunat. Mă, s-a trezit că e? Bă, pare bă, sper că nu aude. Sper să nu vină aici. Bă, de ce a găsit camera mea? Nu cred. Ciocolată, pian? O minge? Nu cred. Bă, nu cred cum a găsit camera. Unde ești? Sper să nu mă găsească. Doamne, ăștia, te rog să nu mă găsească, ca după, ca să pot să rămân în camera asta, să nu-și dea seama de cameră. Te rog, Doamne, să nu mă găsească. Te rog. Te rog, Doamne. Te rog. Bă, nu cred. Cum și-a dat seama? Sau, nu cred că s-a auzit. Lăduți și gătiți, am lăduți! Da, tată. Ce cu camera asta? Îți place camera surpriză? Am găsit-o. Așa era. Da, ai găsit-o? Păi nu știu. Vrei ce am mai găsit, mă? Ce am mai găsit? Oh, nu, curuneți-o, da până să stai. Mă la baie! Fugi! Nu m-a găsit, trebuie să fug, da! Ne, așa că fie antenă, băieți! Tată, gata, hai că plec de acasă, mă duc până la... Unde pleci, mă? Tata, trebuie să mă duc repede la un prieten, că nu mai am timp de asta, tata. Pa, tata. Ok, poate de ușor a fost. Mamă, deși stai atent ce o să se întâmple astăzi. Vreau să-i fac cea mai mare fost. A scăpat de el, let's go! Hai că și că a scăpat el de mine, cred că eu am scăpat de el. Hai că gândește-te, stai că eu, în fine, am plecat acum, suntem aici la drum, vedeți, ne ducem în partea aceasta. Și astăzi eu m-am gândit să-i fac ceva tatălui meu. Vreau să-l testez dacă, practic, tatăl meu ține așa el la mine în general, pentru că știți că tatăl meu e foarte strict și foarte, foarte enervant și nu știu cât de mult ține el la mine și așa, pentru că ați văzut cum face și cu pianul și cu alea, nu mă lasă să progresez și eu la pian, să ajung eu pe fază internațională, pe națională, pe internațională, să câștig, să ajung eu un bun pianist. Așa că uitați-vă momentul acesta, în locul acesta unde mă aflu eu, aici o să fac un mic... Ce, Doamne, iertă-mă să... Bă, ce face taică-mi? Bă, nu era taică-mi eu? What? Zboară, ce, Doamne, iartă-mă, s-a întâmplat cu el. Doamne ferește, ce s-a întâmplat cu taică-meu, în fine, fiți atenți, să sperăm totuși că nu m-a văzut pe mine. Și, da, sabie, putea de unde a sărit cu ăsta? Ciudat, în fine, dar acum, aici eu vreau să-l testez pe tatăl meu astăzi. Și vreau să scrieți în comentarii dacă tatăl meu strict credeți că este un tată bun cu mine, dacă credeți că ține la mine sau nu. Astăzi o să testăm asta și o să vedem dacă chiar așa este. În momentul de față, vreau să punem aici un graveyard foarte frumos. De fapt, prima oară cred că punem cruciulița. Cruciulit
ce s-a întâmplat, mă, acolo? What, ce ciudat, în fine. Deci am pus crucea aici, am pus și ăsta în spate foarte frumos. O să punem aici o lanternă ca o candelă lângă și aici o să punem o floare și ar trebui să mai punem încă o floare, dar din păcate nu mai avem, că știți că să pun două la mor, dar hai că rămânem cu o floare, că n-avem două la noi. Ce să și facem aici, nu mai scot că nu mai are rost, văd că nu mai merge. Și o să fie ceva de genul și aici o să fie mormântul lui Vlăduț. Practic, Vlăduț a murit și astăzi, ca să fie mai real, o să mă costumez în cineva, o să fie ceva foarte, foarte tare, pentru că o să fiu cum ar veni cineva, un om oarecare de la servicii funerare sau de la ceva, care o să se ducă acasă la tatăl meu să anunțe decesul practic al lui Vlăduț și după aceea o să ajungă la fața locului și o să vedem ce o să zică tatăl meu, ce o să creadă acesta, cum o să reacționeze când va ajunge aici și mă va vedea pe mine practic Vlăduț mort. Chiar sunt curios, scrieți voi acolo în comentarii ce credeți că se va întâmpla. Bun, și acum hai să plec de aici, să mă duc repede acasă. Ce vrei, mă, Darusele? Ce faci? Du-te, mă, la școală, Darusele. Dar chiar, mă, ai mai fost la școală zilele astea? Bă, dar ce, mă, ce e aici? Nu știu, eu un mormânt, am văzut că e un mormânt nou. Cred că a murit cineva aici. Doamne ferește, nu știu ce s-a întâmplat. Ai auzit tu vreo moarte de ceva? Ai auzit? Nu, bă, așa întâlnă, bă. Eu cred că ți s-a murit creierii. A, foarte amuzant, ești copil. Ia, dă-te la școală, mă. Mamă, deci a venit copilul ăsta prost de mă, enervează de la școală, mă, frate. Chiar să sperăm totuși că tatăl meu nu mă mai trimite acolo la școală, că e o școală chiar de nebuni, mai nebuni. Sunt oamenii de la școală aceea, dacă tatăl meu, pe bune, adică și profesorul și toată lumea. Și acum, mamă, stați puțin că trebuie să interpretăm, trebuie să las bicicleta aici. Să sperăm că nu mai vine copilul ăla să mă enervească, să mă enerveze, că deja mă enervează, nici nu mai știu să mai vorbesc, deja mi-a stricat tot cheful, tot planul meu. Vă vedeți că acum m-am grăbit și toate astea, mi-am luat și asta. Trebuie să las bicicleta aici, pentru că vreau să fie ceva de genul ca și cum Vlăduț a făcut accident cu bicicleta și bicicleta trebuie să rămână aici. Acum, eu o să mă duc să mă costumez într-un băiat foarte, foarte schimbat, pe care tatăl meu nu l-a mai întâlnit, într-un domn pe care o să-l ia în serios, așa trebuie. Și o să-mi fac și o voce super, super tare, ca să nu-și dea practic seama și după aceea o să fie totul bine, pentru că o să fie foarte bine. De fapt, nu știu dacă o să fie bine, că dacă tatăl meu o să se bucure, o să fie cam nașpa, pentru că, pe bune, adică cum ați reacționa voi dacă tatăl vostru s-ar bucura la moartea voastră? Hai să fim serioși. Bună ziua, eu sunt domnul Marcel și vedeți, acesta este domnul Marcel și domnul Marcel practic o să se ducă cu mașina lui acasă la tatălui Vlăduț, adică al meu practic, și o să vedem cum o să reacționeze când o să afle de la acesta că băiatul său a murit. Hai să mergem acasă. Vedem aici e tot bine, bun. Am venit acasă și am venit acum și trebuie să batem aici la ușă. Alo, bună ziua. Bună ziua. A venit, bun. Stai, cine ești? Ești cu fătuța copilor? Bună ziua, domnul. Sunteți... ați spus cumva numele Vlăduț mai devreme? Da, sunteți cu fătuța copilor? A venit să luați? Poftim, cum adică să luăm pe Vlăduț? Păi, Vlăduț, hai să vă spun ceva, n-am venit eu să-l iau pe Vlăduț, eu sunt un om și am, practic sunt de la serviciile funerare și am descoperit, s-a aflat un nou deces în oraș și este vorba despre fiul dumneavoastră, nu mai este printre noi, a murit. Ce vine de unde, bă, hai! Poftim? Domnule, ia veniți. Ce? Ce spuneți acolo? Veniți că să vă arăt unde a murit. Urcați cu mine mașină dacă doriți. Să vă arăt aici, urcați, pentru că fiul dumneavoastră a murit. Dar voi așa, dumneavoastră l-ați lăsat așa pe fiul dumneavoastră astăzi singurel? Eu am încercat să-l opresc, dar că el n-a vrut să pleacă la un prieten, am zis, hai, du-te, bă. Stați puțin, cum adică ați încercat să ce? Am încercat să-l opresc, dar zic că e prea mare și n-a. Cum adică să-l opriți? Din ce să-l opriți? Să pleci la prietenul lui. A plecat la prietenul lui, dar n-ați avut așa grijă de el, nu l-ați dus dumneavoastră, uitați, fiți atenți. Bicicleta lui a plecat cu bicicleta și dumneavoastră nu l-ați dus și aici s-a produs un accident. A intrat direct într-o mașină. O mașină, practic era în fața ei și l-a băgat viteză. Mașina aia a pusese frână pentru că se întâmplase, era ceva în fața mașinii și a trebuit să evite. Și din păcate el a intrat cu botul fix în spatele mașinii domnului acela și a murit. Aceasta este bicicleta lui, a rămas aici, dacă o recunoaște
mașină. Și mașina e bine? Mașina e bună stare sau nu? Cum adică dacă mașina e bine? Păi da, fiul dumneavoastră, uitați-vă că este mort aici. I s-a făcut mormânt, i s-a făcut tot. Noi am făcut, ne-am ocupat de toată treaba asta. Săracul o să fie un fel de erou pentru toată lumea care o să mai treacă pe aici, pentru copii, pentru bicicliști, pentru că în acest oraș nu se va mai merge pe stradă pe aici cu bicicleta și va ajuta oamenii să fie cât mai vizibil, cum ar veni, să se uite acum, cât să fie cât mai atenți la trafic și la toate astea, ca să nu se mai întâmple astfel de accidente, pentru că în această zonă este o zonă foarte, foarte rea, în care s-au întâmplat foarte multe accidente. Este o zonă foarte blestemată, aș putea spune, și din păcate, fiul dumneavoastră, uitați-l unde se află acum. Bă, fiule, fiantă, bă, fiule, bă! Ia întâlnă, bă, dacă mă fie întâlnă, dă-mi eu toți banii din pianul tău, așa, nu te mă de aici, tu, te mă de aici, bă, hai că te-am lăsat. Bă, domnul, bă, ce curtică, bă, domnul, mașina mea, domnul, unde sunteți, domnul, stați schimbi și... Ia, bă, mașina ta, ia tu mașina ta, nu te mă de aici, bă, a scăpat, sunt singur în familie, bă, cum și banii nu la... Mă, curtică... Bă, ce are taică meu? Bă, stați, bă, nu cred că trebuia să fac farsa asta. Adică acum mă simt foarte prost. Bă, cum, bă, stați puțin că eu nu înțeleg ceva. De ce am făcut tot mormântul acesta? Am făcut toate astea, m-am transformat într-un om și el și de față cu omul acela. Mă, ce? Vorbea, mă, cum zică? Mă, trebuie să mă duc înapoi la el acasă să vedem, să vorbim despre toată treaba aceasta. Că nu înțeleg, adică, eu chiar, am rămas șocat. Cum adică tatăl meu se bucură de moartea mea? Ați mai pomenit așa ceva, un tată să se bucure de moartea fiului său? Adică, nu mi se pare normal absolut deloc și mie, adică, nu mă... Bă, stai, ce? Prunce? Domnul, veniți aici jos, veniți jos, domnul. Domnul, mă auziți? Unde sunteți? Impactul în camera mea. Pe unde este camera? Unde este camera dumneavoastră, domnul? La parter. La parter unde? Unde? Că nu... La parterul aici văd că e o bucătărie și ce mai la primul etaj, prostule, la primul etaj. A, vorbiți frumos, domnul, cum adică, prostule, vedeți cum vorbiți, unde sunteți, care cameră? Nu e aici, unde sunteți? Unde e acolo, aici, aici, spate tău, bă, prostea. A, vorbiți frumos, ce aveți de vorbit? Ok, înțeleg că este o pierdere foarte nașpa pentru dumneavoastră, pentru că v-ați pierdut fiul, dar de ce n-ați început să plângeți? Antenă, băi, eu plâng că am dat cu piciorul de pat. Stai puțin, tu plângi că ai dat cu piciorul de pat, nu că a murit fiul tău? Da, și de aia, dar mai mult plâng că am dat cu piciorul de pat. Păi cum adică, stai puțin, pe sunteți dumneavoastră domnul Cornel, tatăl lui Vladul, sau cine sunteți dumneavoastră? Că nu înțeleg cum adică să vă bucurați de moartea propriului vostru fiu. Da, băi, fii antenă, glumea, mă, da, a murit, uite de asta plâng. Păi stai puțin, domnul. Trebuie să mai duc cu pianul. Domnul, stați puțin, nu mai vorbim, stați puțin. Deci, trebuie să-i vă exprimați emoțiile, adică, eu m-am speriat, cum adică să plâng, să vă bucurați că va muri fiul, adică v-am văzut acolo, nu trebuie să veniți acasă să plângeți că va muri fiul. Plângeți de față cu toată lumea, adică nu contează, că e ceva normal, adică să vă moară fiul, cum adică să nu plângeți și să râdeți, adică ce vi se pare amuzant, adică n-ar fi amuzant, nu înțeleg de ce ați reacționat așa, pentru că nu v-ați făcut de râs în niciun fel, adică vă faceți de râs, adică e foarte ciudat dacă dumneavoastră vă bucurați, înseamnă că e ceva foarte suspect. Păi nu știu, băi, nu știu, hai, îmbrățișează-mă. Poftim? Dă-mi îmbrățișare, hai. Hai, poftiți, luați îmbrățișare, domnul. Domnul, ce-a făcut? Domnule, știți ceva? Eu o să mă duc, dar știți, vreau să vă spun ceva, că trebuie să-mi dați 100 de lei pentru că v-am îngropat fiul, așa se face la serviciile noastre funerare. Ce, mă? Ia că mă ridicați!
Să nu se rogă, cum adică, bă? Unde vă duceți? Ce unde se duce? Bă, ăsta e prost și a zis, mă, să duce după mie, după vlăduț, să mă dezgroape. Ce, doamne, iertă, m-a spus, mă? Bă, are probleme cu capul taică meu, mă, unde s-a dus, mă? Bă, a plecat, aola, a plecat, a dus, cum să mă dezgroape, mă? Bă, nebunii de tot ăsta. A, fiți atenți, acum mă transfer repede înapoi în vlăduț, o să fiu acasă ca și cum nu s-a întâmplat absolut nimic și ca și cum că, să vedem cum să reacționeze și toate astea, să zicem că nu știu, să vedem cum reacționează după omul ăla, nu știu ceva. Hai că mă duc repede în cameră, mă duc să mă schimb foarte frumos, să fie totul bine, deja în vine mereu să fac, deci chiar în vine să fac vocea aia de Marcel, parcă să fiu. Și doamne iartă-mă s-a auzit, what? Bă, iar fac, bă, iar sunt accidente și de-astea pe aici, ceva foarte ciudat, în fine, hai să ne schimbăm acum înapoi repede în vlăduț și să fie, că o să vină taică-mi repede acasă, mă, acum o să fie amuzoară de tot, bă, da, tot nu înțeleg reacția, chiar nu înțeleg reacția, adică ori plângea, ori nu plângea, nu știu, bă, e o reacție foarte ciudată. Bun, gata, ne-am costumat înapoi, suntem vlăduța, normal, ne ducem în camera de pian să exersăm cu pianul, o să audă pianul taică-mi când o să vină acasă, hai să exersăm, fiți atenți, acum trebuie să exersăm direct la asta mare, că până acum n-am exersat la acesta și eu zic că ar fi plin de bine să exersăm la acesta, ia să vedem, ok, deci ne punem jos, deci nu mai pot să mă, ok, gata, ia. Alo, domnul, alo, bună ziua, alo, domnul. Da, ce căutați? Ce căutați la mine? A, mă, tată, că știu că tu ești, Nu, bă, taci, sunteți cumva vlăduți? Ce? Stai, nu ești tatăl, mă, cine ești? Eu sunt Maricel. Cine? Cel și vreau să vă zic că tatăl vostru a suferit. Cine sunt? Maricel. Maricel? Cine e Maricel? Vecinul. Vecinul vostru. Și domnul ce? Vreau să vă zic că... Domnul plecați de aici, chem poliția acum, sună la poliție. Vreau să vă zic că tatăl vostru a murit într-un accident și eu sunt prietenul lui din copilărie. Și e de râs, nu? E de râs că a murit taică-mi, e de râs, nu? Nu, eu plec acum, mă, ce râs. A, și mai devreme râdeai, a? Ia du-te, mă, de aici, mă, omule, pleacă, chem poliția acum și te... A, da? Mamă, ce bine am dormit aici, frate. Acum am zis... Ce faci, mă, vlăduț, bă? Ești în viață? Ce întrebare e asta, tata, cu adică dacă sunt în viață? Nu mă vezi cumva aici lângă tine, cu adică dacă sunt în viață? Păi fie antena, până... Mă, deci fie antena, va veni tu, nu ești tată, nu te aud absolut deloc. Ce, doamne, iartă-mă, spui acolo? Vii aici să-mi spui dacă sunt în viață? Ce, doamne, iartă-mă, înseamnă asta, tată? Tată, tu mă iei la mișto, tu chiar faci mișto de mine. Eu am ales să stau cu tine aici, eu vreau să te ajut să progresezi cu pianul, cu astea, tată, să fie totul foarte bine. Și tu ce faci? A venit un om la mine și a scăpat la mort. Și m-a dus la mormânt, tot așa, și o doamne. Cine, mă? A zis că cine e mort? Tu, erai mort, că a venit un om la mine. Sunt moș? Sau cine sunt, mă? Mort sau moș? Un om! Păi normal că sunt om, tată! Ce ești putea să fie animal? Mort! Ce mort, tată? Tu nu mă vezi, vorbesc cu tine, ce mort? Păi a venit un om la mine și ia, lasă-mă, tată, să mă... Doamne, lasă-mă, tată, în pace, că sunt aici cu pianul. Unde mai eram? Ah, ok, aici, stai să opresc pianul ăsta sau ceva. Vlăduț, adică tu nu ești mort? Cine să fie mort? Tată, cine să fie mort? Păi de ce să fiu mort? Păi, că s-a făcut accident cu moto, cu bicicleta într-o mașină și asta. Cine a făcut acest accident? Sunt lângă tine, tu nu mă vezi? A, pe fiantă, bă, un om a venit la mine și a zis că te-ai murit, ai făcut accident cu bicicleta. Că am făcut accident cu bicicleta și ce am mai spus? A zis că tu să cătești un erou și zic că trebuie să plătesc 100 de lei, dar fie antenă, bă. A, tată, nu te-am dezgrăpat. Unde mai dezgrăpeam, doamne, tată? Bă, tată, cum adică, bă, tată, tu... Bă, tată, bă, dar chiar așa încuiat la minte ești, tată? Vine un om la tine, zice să-i dai 100 de lei și tu crezi că a murit? Eu tu nu vezi că asta e o farsă, că sunt numai tâlhari, numai oameni răi, tată, și tu chiar crezi așa, pici în capcana lor, tată, ce înseamnă asta?
Adică tu ești în viață? Tată, oamenii au vrut să te facă de bani atât. Și nu mă bani tăi? Adică ești în viață și eu n-am valoarea ta. Ia tu-te bă și mă bă ca să-mi iau valoarea ta bă. Tot atâta bă, gata, acum ești valoarea mea. Și nu te îngrop. Ia că stau și eu la televizor, mă frate, că n-am mai fost de foarte mult timp la televizor, ce-i drept să stau să mă uit pe televizor, pe toate chestiile astea de genul. Și acum o să fie totul foarte frumos, o zi liniștită, să sperăm că tatăl meu string nu o să mai vrea să mai vină după mine să mă bruieze la cap și toate astea. Uitați-vă că fix acum a venit, bă, deci când se nimerește, nu vine, perfect, gata, mă, hai că mă pun aici, mă înjur la televizor, hai mă să schimb programul totuși, că nu prea îmi place programul ăsta, hai să domnule la sport aici, direct la sport, să ne uităm la sport, hai mă, hai să fie totul bine. Bă, fraților, chiar sunt curios dacă voi vă uitați la data ce cauți. Ce faci, bă, Vlăduț? Cum ești, Vlăduț? Mă uit că începe meciul la Euro, tată, joacă România cu Olanda. Adică, da. Bă, niciodată, bă, Vlăduț, eu nu vreau ca tu să faci o casă pe plajă. O casă pe plajă? Da. De ce să-ți fac eu o casă pe plajă, tată? Cum adică casă pe plajă? Să-ți fac eu? Ce? Păi da, pe fiante meu, eu vreau așa, o casă pe plajă. Păi de ce vrei să-ți fac eu o casă pe plajă? De ce? Că așa vreau eu. Bă, tată, cum adică să-ți fac casă pe plajă? Tu ai casa aici, asta e casă. Cum adică să... Pentru ce casă pe plajă? Eu vreau pe plajă! Pe plajă vreau! Avem plaja lângă noi, tată. Păi nu pot să mă, eu vreau o casă pe plajă. Pe plajă, înțeles? Păi da, e plajă lângă noi, tată. Uite, mergem acum direct, uite plajă aici. Pentru ce mai vei plajă pe casă pe plajă? Ce? Ce plajă, mă? Ce plajă? Ce plajă, mă? Nu e nicio plajă și fiantele noastre vreau o casă pe plajă, înțeles? Nu e nicio... Pe plajă, pe plajă să am! Păi da, și atunci dacă ai zis că nu e nicio plajă, tata, atunci n-ai nevoie de o casă, nu poți să-ți faci o casă. Bă, tata, uite aici avem o plajă mică, aici, asta e plaja, uite-te aici, stânga-dreapta, asta e plajă. Dragoș, cu... eu vreau o casă pe plajă, adică să o luăm fix pe plajă făcută. Păi și ce... Doamne, iartă-mă cât de prost e taică meu. Bă, dar crezi că vreau pe plajă, pe plajă. Mă, tată, stai puțin, ia vină puțin aici. Tată, vină puțin. De, cum adică vrei o casă pe plajă și de ce să fac eu o casă pe plajă, tată? Când tu ai casa fix lângă plajă. Eu vreau pe plajă, de, să fie construită pe nisip. Păi ce vrei să fie construită pe nisip, tată? Ce, să lene să ajungi până acasă, de acasă până aici sau ce? Da, așa că să merge. Păi și acum ai ajuns, mă, de ce? Cum adică să lene să ajungi până aici, dar acum ai ajuns? Cum adică? Bă, tată, unde să mergem? Păi ori vrei, unde să mergem, tata, dacă ai zis că vrei, bă, tata, ai nebunit? Hai, mă facem aici, hai! Tata, ai tâmpit rău de tot de ieri, tata, de la chestia aia, când a venit omul ăla să facă o farsă ca să-i dai tu bani, să creadă că, ca și cum că i-a murit, doamne, ferește, tata, cum să crezi că i-a murit? Și cum, adică, aici și, acum vrei să... Dacă nu faci o casă, te omoră cu una mea, înțeles? Și ce casă să-ți fac, tata? În plajă, pe plajă! Ce casă să-ți fac? Nu pe plajă, ce fel de casă? Mică, mare, medie, ce casă vrei să-ți fac? Vreau medie, hai mică! Și cu ce casă să-ți fac, tata? Adică ce vrei să conțină casa? Cum adică să-ți fac eu casă? O casă mică, e foarte mică vreau să faci. Mică ca o gadică. Păi și dacă nu-ți place cum vreau eu să fac casa? Păi zic eu, hai, vină, bă, tata, cu cine vorbești, omule? Vine aici, că cu mine vorbești, că deja mă enervez, bă, tata, bă, dar care e tatăl și care e fiul dintre noi? Mă pui pe mine să-ți construiești ce... Doamne, sănătate, tată, dar nu mai da cu ar cu mine. Ce ești așa de resimțit, tată? Mă pui să-ți fac... Și că vrei să-ți fac o casă și tu dai cu ar cu mine. Ce înseamnă asta? Mai ai pretenția să-ți mai fac eu o casă, tată, nu? Păi, astrătat! Hai, pe repede! La muncă, sclavul meu! Tată, și dacă nu-ți place ce casă fac eu? Păi, o să-mi placă! Bine! Doamne, cum să-i fac eu casă? Și tu stai aici sau pleci? Eu stau aici! Și ce faci dacă stai aici, tata, dacă eu îmi construiesc casa? Tu ce faci? Stai să mă privești? Nu, o să zic ce îmi place și nu-mi place. La fel, dacă îmi place, o să pun o floare. Dacă nu-mi place, o să o să cu TNB-uri pe ea. Hai că e prost copilul ăsta, adică tai că mă... Bă, tată, care e copilul dintre noi? Bă, care e copilul? Bă, care e copilul dintre noi? Eu nu înțeleg, mă, pui pe mine să-ți construiești niște case, tată, eu am 2 ani, tată. Vorba vine, dar... Mai repede, hai, 3... Gata. Tata, bă, tata, ai nebunit de tot, ești prea prost, nu te mai suportă nimeni, tata, ce-mi faci? Ia, mă, pui acum să-ți construiesc, mă, ce casă să-ți construiesc, mă, tata, de ce vrei să fac, de lemn, de ce vrei să fac? Nu aș fă de orice, dar fie antenă, bă, să fie mică. O casă mică, da, hai că pot să fac, uite așa, tata, asta e casa, nu? Merge așa, asta să fie casa, merge, tata, atâta, gata. E prea mare. Da, e prea mare casa asta, mă, tata, tu-ți bagi joc de mine sau zi o dată, ce vrei să fac aici, ce casă vrei să-ți fac, cum vrei, cu ce vrei, cu leu, cu coarz, cu ce vrei, tata, să-ți facă, nu înțeleg, ia fii atent că sac eu cu ceva, fii atent. Surprinde-mă! Te surprind eu cu ceva, tata, fii atent, deci folosesc coarțul ăsta, bun, folosesc, am văzut eu, dar nu mai știu unde e, tata, a fugit. Bă, vreau să vezi că dacă nu-mi place.
O să fac o TNT-ul, ai înțeles? Dacă ce? Tată, nici măcar nu te-am... Tată, ia... Dacă nu place, învață să vorbești. Bine, tată, stai puțin. Hai, tată, că mă doare și spatele rău de tot. Hai, că încerc eu acum să-ți fac o casă. Îți promit da, că... Da, tată, lasă-mă în pace. Îți promit eu că o să iasă o casă mișto, dar trebuie să văd aici cum exact o să iasă, tată, că e greu de făcut. Adică nu mai, n-am mai făcut în viața mea așa ceva, tată. Chiar este super greu și... Nu te mai plânge că fiul primaricel făceam prima mea filmaricelă. Doamne, tată, nici nu știi să vorbești. Hai, lasă-mă în pace. Și, doamne, nici nu înțeleg ce spui acolo. Le duci pe fiul maricel. Păi cine să știu, mă, tată? Tată, dar crezi că te înțelege cineva cum vorbești tu cu prunele acelea în gură? Te duci repede să mănânci prune de la doamna Marinela. Nu, și pe fiul lui Maricel. Pe fiul lui Maricel? Cine e fiul lui? Cine e Maricel? Prietenul meu. Venise și Maricel la mine, dar nu mai știu ce să se înfine. Habar n-am. Hai că îți construiesc aici, zi, îți place, e ok așa casa, e ok, îți place, e mișto, vrei să fac mai mic, mai mare, cum vrei să fac casa asta, tată? Nu-mi place partea asta, bă! Care, mă? Nu-mi place partea asta, o refaci! Nu-mi place partea asta, o refaci! Nu-mi place să o refaci! Ai refug, că nu-mi place! Da, ce vrei să spun? Vrei să spun de ăsta, tată, e mai frumos așa? Cum vrei să pun? Da! E frumos așa? Mai frumos! E frumos, bine măcar că ai spart acolo, că ai făcut aici, e bine că ai făcut așa, mai sparge și tu pe aici, ajută-mă și tu, tată, dacă vrei să faci o treabă așa frumoasă, nu tată. Bine, tată, bine, lasă că vezi tu, bine. Ok, deci fac așa, în partea asta o să las așa cum a venit aici, bun. În partea asta... Vreau să fac ceva la fel. Bun, deci faci mă cu ăsta, bă. Mie nu-mi place cu ăsta, refă. Păi zis să fac cum vreau eu, cu ce vrei să-ți fac, tată? Doamne iartă-mă, cu ce, doamne iartă-mă, păi vrei să... Păi cu ce vrei tu, dar dacă eu zic că mie nu-mi place, nu-mi place. Îți place mai mult ăsta? Nu îți place, doamne. Ia, îți place mai mult ăsta, tată, cumva? Nu. Păi asta voiam să-l zic și eu, că ăsta chiar nu trebuie să-ți placă, adică, pe bune, nu treci. Bă, tată, dacă nici ăsta nu-ți place, tată, îți place sau nu-ți place ăsta? Tata, păi de ce mă mai pui pe mine să mai fac dacă ține nu-ți place niciunul? Păi pune-și tu cu orice, pune-i, bă! Păi că orice, pun ceva și îmi spargi, ce înseamnă? Dacă vrei, bă, dacă vrei, pune așa! Nu, lasă, așa-ți place, ia vezi! Așa, da, îmi place! Îți place așa, doamne, mai închis, tată, dar mă rog, cum spui și tu, tată, nu știu. Aici, hai că facem așa în interior, că în interior îmi place să vadă așa, să fie raftul frumos, în partea asta să vadă așa. Fac în partea asta ușița aici, tată, vrei să ai ușa aici sau undeva? Fac ușa unde vrei, e bine așa? Nu-mi place geamul! Vrei să fac aici ușă, tată, sau nu? Spune! Nu, vreau ca ușa să fie aer în spatele, aici! Acolo să fie... Păi, tată, tu da. Gânde... Tată, nu trebuie să ai, să ieși direct în mare, nu asta vrei? Păi nu, că fie antenă, în față vreau altceva în față! Ce vrei în față, tată? Și nu vrei să ai nici intrare, nici ușă pe aici deloc? Ba da, dar vreau altfel de ușă! Doamne iartă-mă, hai că mă și nervezi, tată, unde vrei, mă, ce ușă vrei? Mă, tată, ia, ocupă-te de tot, te rog, de partea asta cum vrei tu, te rog eu, tată, să-ți faci ușa... Nu te ajut, să faci cu tine singur. Bine, fac cu mine singur, am înțeles. Hai, pun o ușă aici, e bine unde am pus ușa asta? Așa? Așa? Tată, de ce spargi? Nu. Pe cum vrei, că nu înțeleg unde vrei ușă, sparg asta? Sau ce fac? Așa te vreau. Așa, bun, am spart aici. Păi tata, zic că nu vrei să fac ceva. Prea mult. Gata, bă, tată, dar ești greu de camă, tata. Adică nu înțeleg pe bune cu tine. Gen, ție nu-ți convine absolut nimic, tata. Mă pui pe mine să fac și ție nu-ți convine. Păi ce o mai pui, omule, să fac? Uite, gata. Ți-am făcut și unde? Îți fac... Unde fac, tată? Fac aici? Unde fac? Unde fac ușa? Pun... Unde pun? Aici trebuie să fie la nivel cu ușa aia, ca să vină bine. Două uși? Da, dar vine... Cred că mai bine... Să vadă! A, să vezi prin... Ok, bine, hai că asta e, dar eu ziceam că ușa din asta trebuia să pui acolo, în partea cealaltă, tată, dădea mai bine, nu aici. Nu, vreau două, bă! Păi două, bine, gata, așa, aici... Da, trei! Bine, tată, aici punem așa, în partea asta, aici o să facem așa, după aici o să punem așa, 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 bun, tată. Nu, așa! Da, cum vrei, tată? Nu știu, știi. Eu știu totul, tată, eu știu totul, hai, mai... Gata, să fac așa cum e așa. Eu nu mare
Maricel, fiul lui Maricel nu făcea o casă perfectă. Fiul lui Maricel. Păi du-te la fiul lui Maricel dacă el să pricepe, tată, că eu nu mă pricep, că eu n-am mai făcut așa ceva. Doamne, iartă-mă, pui pe mine să-ți fac toate tâmpările astea ce strigi ție prin cap la 2 dimineața când tu ai mâncat fasole și tragi numai pârțuri. Fiul lui Maricel nu știa că mă iubește, așa că tași în gură. Da, te iubește fiul lui Maricel, păi tată, tu ce ești? Am înțeles. Nu mai comentez, tată. Uite, mă, îți place cum e casa până acum, tată, ce zici? E frumoasă? Da, tată, zi, tată. Da, mie nu-mi place aici. Da, mă, mai spărți. Tată, omule, trebuie să iau apă. Refăm partea asta. Hai că îți refac, ai zis că să fie mai mic, bine, hai că facem mai mic, tată. Dacă tu nu vrei să fie frumoasă, o facem. Aici a fost o mini piscină, aici a fost o mini piscină. Gata, punem aici mini piscină, fii atent, tată, cum facem. Facem o intrare de asta așa de piscină, aici frumos. Și aici este mini piscină, tată. Îți place, uite așa, în formă de asta. Îți place piscina în formă de asta? Nu, vreau în formă așa vreau. Bine, tată, păi dai zis că o să fie mini, da, e ok și asta așa ceva de genul bun. Bine, tată, așa facem frumos. Da, tată, frumos, frumos, foarte, foarte tare. Îmi place, tată. Gândești foarte bine, tată. Îmi place gândirea ta. E o gândire foarte frumoasă, tată. Ești super, super gânditor așa de fel. Și punem și ușița aici, tată. Nu, vreau alte uși. Vrei alte uși, tată? Păi, da, vrei. Tată, da, eu nu te înțeleg. Tu vrei și de care? Aici vrei să fie uși închise sau de care? Nu, aici nu, aici vreau, uite, așa vreau. Da, tată, și îți fac ușile așa sau ai, eu zic să fac mai bine una. Și aici, fii atent, punem așa, ceva de genul, tată. Eu zic că dă mai bine așa, e frumos el așa de fel. Hai că facem așa, tată. Da, nu merge mai nici așa, tată. Doamne, păi hai că facem așa. Păi da, fă-ne, mă, tu, omule. Bine, gata, asta e bun. Și aici o să-ți intre lumea din afară, tată. Gândești și tu ce puțin sau nu? Acoperă, bă, ești prost. Păi ce să acopăr, ia că îmi cer, stai. Da, ta fițor fiul Maricel, tată, că deja mai nervos cu fisul lui Maricel. De ce nu l-ai pus pe el să-ți facă dacă tot nu ești mulțumit de ce încerc eu să fac aici pentru tine, tată? Mă pui așa pe mine la vârsta asta mea de 2 ani, tată, vorba vine și te aștept să reușesc eu să faci și mă mai și... Bă, te comentezi la mine, mă? Nu, tată, nu comentez eu. Doamne ferește, cum să comentez la tine, tată? Doamne ferește, tu ești cel mai minunat om de pe planetă, tată, nu știai? Iar comentez la mine, fiul lui Maricel pe cea din gură și-i construia. Bine, să tacă fiul lui Maricel din gură, că eu fac aici o casă frumoasă, nu ca fiul lui Maricel, că ăla nu știe să facă cum fac eu. Uite ce fac eu aici, fac cu terasă frumos, ai vedere la mare, tată, să ai cea mai frumoasă priveliște din lume la mare, nu cum îți făcea fiul lui Maricel, că ăla nu știa să facă cu priveliște la mare, tată. Tu vai de capul tău, îl faci pe ăla să nu știu ce și așa. Da, îl ridici în slag și pe ăla și ăla, fiind să-l mare ce nu știe, să nu are talentul meu. Eu zic pe bune, tată, nu sunt talentat? Zic pe bune, zic pe bune acum, tată. Îți place? Păi... L-a vorbit mult, ești talentat! L-a vorbit mult! Da, eu... Bine, tată, păi dacă tu taci așa din gură și mă... Level 10 upper! Ce, domne, iar tu vorbești, tată, acolo? În fine, fii atent, tată. Eu fac aici foarte frumos, adică ceva minunat ce tu n-ai mai văzut în viața ta, tată, direct ca în filme, tată. Cea mai frumoasă casă din lume, dar tu, tată, ce, domne, iar tu mă vrei să-ți mai fac la casa asta? Adică, pe bune, încerc aici să-ți construiesc. Tată, te rog, omule, nu mai sparge, tată. Gata, e frumoasă puteaua. Și, domne, iertă, puteaua. Zic o schimb, nu mai sparge, că spargi toată casa dacă mai dai cu TRT, gândești? Bă, sunul Maricel. Da, bă, lasă-mă pe fiind sunul Maricel. Nu mai faci mișto de mie, că știu că faci mișto. Hai că știu că îți place. Gata, lasă așa, tată, că deja nu mai... Nu, eu, nu, tată, nu, nu, nu mai stau. 5 minute maxim de mai stau, tată, și gata. Dacă nu... Tată, bine, hai că-ți fac, fii atent cum îți fac, hai că-ți fac, uite așa, tată, dacă nici așa nu-ți place, tată, eu nu-ți mai fac absolut nimic, îți place? Da, îmi place! Da, tată, îi dai și foc, vai de capul tău, tată, bă, da, tată, da, tu nu gândești, mă, tu chiar n-ai viziune bună, tată, eu aveam cel mai bune viziune, să făceam niște case de... Fiul lui Maricel, pe cea din gură și știa că sunt cel mai bun, tată. Da, păi de unde știe, mă, dacă, bă, ai fisă lui Maricel, de unde știe, adică, a, lasă că îi spun eu lui Maricel ce spunea fisă de el, nu, îi spun? Ce? Doamne, că ești prost, tată, știi ceva, tată, nu, deci chiar nu mai... Ați cu prost? Tată, fiul lui Maricel nu mă făcea prost, fiul lui Maricel zicea că fiul la... nu, fiul lui Maricel îmi zicea mie că face mișto de tine, ca să spun pe dreaptă. Fiul lui Maricel așa spunea, că te ia la mișto, că tu ești mare prost, tată, ca să înțelegi. Bă, fiul lui Maricel nu mă minte niciodată. Păi da, pe exact, nu minte niciodată, pe mine nu m-a mințit niciodată, tată, mi-a spus adevărul. Păi tu minți, frate-vă asta, tu minți. Da, tată, bine, du-te la fiul lui Maricel, nu mai știi când, îți cerea bani, parcă el, nu? Nu-i așa? Îți cerea bani, nu? Cine? Fiul lui Maricel, nu-ți cerea bani? Nu, eu ce-mi am bani? Păi tu-i... Doamne...
În fine, tată. Să măcar, fiul lui Marcel, pe mâine măcar nu da bani, dar mie nu-mi dai, bă, ești simțit. Tată, nu te înțelege nici nimeni, tată, ce vorbești acolo, în fine, fii atent că-ți fac eu aici cea mai... Lasă-l, lasă-l pe fiul lui Marcel, tată, că de ce mă enervez cu fiul lui Marcel, termină odată, tată, bă, ești tu... Nu vreau ușa asta! Tată, ești om sau ce, ești bine, tată, nu, să nu vrei ușa aia, că ai o tapă care vei, ia-o pe asta, tată. Vreau asta, bără, nu vreau asta, vreau ușa mică! Ce ușa mică, că nu există ușa mică? Asta? Asta, mă, așa? Nu! Tată, care? Da, asta e ușa la tine, tată, gândești, bravo, mă, tată. Mă, tată, tu nu știi nimic, că ți-am pus aici frumos, aici, asta. Fisul lui Marcel știa! Bine, cu fisul lui Marcel, că deja, gata, termină, că tată, nu ești amuzant, că lumea zice că ești nebun, dacă te aude cineva zice că ești nebun, gata. Vino cu mine, tată, uite, îți fac aici, zici ce vrei să-ți mai fac prin interior, tată, zici, spune-mi ce vrei să-ți fac, îți dau de la de ciocolată. Nu mai avem timp. Tată, mă enervez. Nu mai stau mult timp aici, tată, că am și eu treaba mea. Nu mă mai enerva. Fiul lui Marcel, stătea mai mult timp, da? Da. Stătea mai mult timp. Păi fiul lui Marcel nu are altceva de făcut, tată. Eu am treabă, ți-am treabă. Lasă-mă în pace, tată. Tată, bă, gata, am zis. Pă bune, tată, ce nu înțelegi? Dacă zic 2000 de ori, nu mai zice de fiul lui Marcel. Vino aici și zi dacă îți place. Fiul lui Marcel? Nu ți pa la mine. E bă, ușa aia. Da, fiul mare cel nu se... Și unde care ți-am dat eu? Unde ușa aici? Da, tată, de-aia nu te mai auzi. De-aia te întrerup ca fraierul că fixul mare cel... Unde ușa care ți-am dat să fie? Doamne, tată, uite că mă iei la mișto. Știi ceva? Hai, tată, gata. Asta e, spun, mai pun un televizor aici și gata, tată. Am plecat, că deja mă enervez. Pa, vezi, zis de casa ta, tate. Uite, mamă, dar chiar e frumoasă, tată. Nu știu ce nu-ți place. Știi cât de frumoasă e casa? Uite-te pe bune. Le-am înțeles, serios. E chiar o casă frumoasă. La mine? Fiul lui Marcel nu comenta. Fiul lui Marcel nu comenta, tată? Fiul lui Marcel? Bine, lasă, tată. Lasă, tată. Ah, tată. Fii atent. De fapt, nu s-ai nevoie de... patul. Da, e un pat frumos, tată, foarte frumos. O să te simți aici. Ce Marcel? De ce în gură? Așa că fii atent, dacă umbli la ceva, tu nu, tată, nu, că n-am înțeles nimic, că nu știi să vorbești, tată, nu știi să vorbești cu toată gura. Mă, tată, fii atent ce să fac. O să fie ceva foarte frumos, tată, ceea ce se întâmple. Fii atent, tată, tată. Deci, bă, tată, termină, tată, omule, bă, mă ascult sau nu, tată, că plec și gata. Ce? Deci, o să te simți aici foarte frumos, tată, o să te simți chiar ca la plajă, o să vezi tu un viitor. Tată, nu, bă, nu. Ce zi frumoasă, uite, la casa mea care am făcut 100% am contribuit lemn, coars, sticle de tot, băi, uite ce frumos, uite, și apa, tot ce am făcut, bă, apa, tot ce am creat-o. Da, tată, tu ai făcut totul, da, tată, și apa și casa, da, strastă, nu de parcă eu am făcut astea, mă, tată, dar eu stai puțin, că eu ți-am făcut casa așa, nu mai contează asta, da, deja mă enervez, tată, tu nu-mi dai credite, nu mă ajuns cu nimic, nici măcar nu mi-ai dat bani, dar în fine, tată, am întrebare, de ce ai schimbat și zlungă de eu ți-l dădusem? Și eu, și ăsta e galben. A, să te asortez, tata, am înțeles. Să te asortez că ăsta e galben cum ești tu, tata. Am înțeles, bun, tata. Da, tata, bă, tata, fii atent. Ce trebuia eu să-ți mai fac la casa asta, tata? Că m-ai enervat destul data trecută, tata. Și am zis că nu mai fac. Aici trebuia să-ți fac și eu. Uite-te că dacă ieșim afară, tata. Ia, vină puțin, tata. Dacă ieșim afară și ne uităm aici deasupra. Bă, uite-te cum e aici deasupra, gen, e partea asta fix așa în care să te uiți și tu deasupra, de la balustradă, de la asta. Să te uiți frumos, să privești marea. Și încă n-am apucat să termin, că deja mă enervat. Ia că fac eu singur, mă, ia du-te pe aici, mă, ce? Tata, faci tu, mă, du-te, mă, că... Da, tata, acum chiar poți să-ți... Tata, iar încep cu fiul lui Marcel, nu, tata, stai puțin, acum chiar poți să-ți spui că ai contribuit și tu la casa asta, că mai devreme spuneai că tu ai făcut-o, că nu știu ce, dar acum poți să-ți spui că ai contribuit și tu cu ceva. Fiul lui Marcel, tăcea din gură și făcea aici scara, dar fi dat tu, nici fiul lui Marcel, ești fiul cu neuri, așa că te pleacă de aici. Bine, tata, du-te... Ce frumos, ce frumos! Păi, tată, nu, lasă că plec eu, tată, hai, lasă-mă în pace. Ce faci, tată, cu asta? Bă, tata, a venit, mă, Crăciunul, ce, Doamne, iartă-mă, faci, mă? Bă, te vrei casă? Tu vrei casă? Tată, tu vrei casă? Nu, tată, lasă-mă, tată, lasă-mă. Tată. Ce vacanță? Și fiul lui Marcel de ce din gură, așa că tu pleacă din... Nu, tată, stai puțin, lasă-mă să termin și după poți să vorbești tu, tată. Fii atent. Ce cu... Tată, aduci și asta de Crăciun. Noi sunt... Ai vrut o casă la plajă de vară, tată, și tu îmi pui de asta de Crăciun? Da, mai
mă pleacă. Doamne, cu cine să mă înțeleg? Hai mă, tată, gata, hai că am plecat. Un crăciun cu pletele talbe a sosit de primă nef și eu vreau de Crăciun fiul Maricel. Că fiul meu este degeaba. Da, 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 tată, tată, ești mai cringe ca un muc din asta. Dacă deja mă enervez, tată, pleacă, lasă-mă în pace. Gata, nu mai, tată, știi ceva? Hai că plec acum, tată, du-te la șezlong, du-te, fă-ți treaba ta, tată, stai acolo, relaxează-te, eu plec, eu nu o să mai vin. Ce, Doamne, iartă-mă, tot face, bă, fraților, ăsta acolo. Bă, fiți atenți, ok, hai că plec. Ia! Doamne, ce prostie, tai, gata, tată, acum plec. Fiți atenți, încerc să plec acum, dar nu vreau să plec, asta e chestia. Dacă vă uitați acum la mine în inventar, aici, după cum puteți vedea, am un Ghost Blackstone. Acesta este un bloc din acela, practic, uitați-vă, dacă pun eu, de fapt, hai să-l pun, da, fiți atenți, am pus blocul pe jos și vedeți că putem intra prin el. Eu acum vreau să-i fac tatălui meu o mare farsă cu acesta, dar știți care este faza? Trebuie să văd cum să plece de acolo, că dacă stă acolo, vreau să plece de acolo, că nu știu, să stea măcar la șezlong sau să plece de pe aici, nu știu unde să se ducă, că el tot stă acolo și eu nu pot să fac treaba asta. Acum vreau ca patul lui să-l transform direct într-un dăsta, într-un acvariu, un chestie în care să pice direct în apă când vrea să se pună în pat. Cu acest bloc deasupra deasupra patului, practic, tatăl meu poate să zică, hai că mă pun și eu în pat, nu știu ce. După aceea, când vrea el să se pună în pat, o să pice direct în jos, unde o să fie plin de apă, pentru că eu am acest bloc secret pe care tatăl meu nu-l vede, el crede că este un bloc și de fapt este o gaură în pământ și o să ajungă într-un acvariu. Acvariul acesta nu vreau să-l fac doar atât, o să facem ceva foarte frumos, să-l modernizăm, să fie totul frumos acolo de desubt, să arate chiar super, super tare. Vreau să facem un acvariu superb, dar pe lângă toate treburile acestea, am aici eu câteva materiale în inventar și probabil o să trebuiască mai multe. Am pești, am glass, am corali, am multe chestii aici, dar probabil o să trebuiască mai multe pentru că vreau să o modernizăm, să fie totul foarte, foarte frumos, dar tatăl meu nu trebuie să ne vadă și trebuie să vedem că uitați-l, bă, tot stă acolo, ce, Doamne, iartă-mă, face prenul ăla, mă, de ce și-a pus rem, bă, dar taică mi-o chiar e nebun la camă, taică mi-are toate bolile din lume, mă, nu înțeleg, e super ciudat, dar acum trebuie să vedem cum să facem, bă, dar tu nu pleacă, mă, de acolo, bă, frate, chiar trebuie să plece de acolo, dacă nu pleacă, nu putem să facem absolut nimic și nu știu, bă, tot stă acolo. Cât mai stăm, mă, ca să facem și noapte? Păi, ăi, știi ceva, aia că mă duc eu până la taică, mă, vreau să vorbesc și acu. Tată, ce fac? Ce vrei? Ce faci, mai? A dormit aici, bă, renul ăsta? Da, hai, lasă-mă. Bă, tată, du-te, mă. Tată, ți-am făcut casa asta frumoasă, pleacă cu renul ăsta, du-te aici la plajă frumos, nu de asta ai vrut să, nu, așa, bravo, n-ai vrut să te duci să stai la plajă, să faci toate treburile astea, tată, ce ai vrut tu să faci, de ce ai vrut casă? Ca să stai în ea. Ca să stai în ea. Dovară, că-mi place, uite. Dovară, că-ți place. Uite, am televizor, bine, hai că plec, tata, hai că plec, tata. Bine, pa, tata, hai că plec, hai că mă duc frumos așa să vedem în toate treburile astea. Băi, fraților, nu știu ce să fac acum, deci trebuie să văd unde s-a dus taică-mi, sper că s-a dus la șezlong. Nu știu, bă, ce, Doamne, iar m-a făcut aici, spart. Sau s-a de unde e? Nu știu. Uitați, bă, mă, e fix la șezlong, e bine. Acum noi trebuie să facem, să putem să construim. Ok, sper că nu auzit ușile astea că le-am deschis. Stați puțin că trebuie să mă uit pe geam. Ok, deci este aici, uitați-vă la el. Și fiți atenți, eu acum practic am picat aici, o să trebuiască să dau ăsta undeva puțin aici la o parte, dar nu vreau să-l dau foarte, foarte la o parte, dar nu știu, vreau să-l dau la o parte oarecum încât să pot să construiesc eu aici foarte frumos, deci nu vreau să vadă taică, adică dacă el o să intre acum în cameră, gen în câteva secunde, când o să intra el în cameră, când eu, în timp ce eu practic o să vreau să construiesc ăsta, o să fie foarte nașpa dacă el o să-și dea seama și trebuie să facem în așa fel încât să nu-și dea el seama. O să punem patul așa puțin mai într-o parte, să sperăm toți nici că nu o să urcem pat, dar n-are ce să caute acum, o să se pună în pat tocmai seara. Acum noi trebuie să revenim cu toate materialele, toate treburile astea și să ne dăm drumul practic la treabă. Deci stai că mi stă acolo pe șezlong, ia ce tot face, bun. Deci stă acolo. Ok, stai puțin să nu mă vad. Da, și dacă mă vede acum nu e nicio problemă, dar ok, deci vedem că stă acolo în continuu pe șezlong. E bine. Hai că revenim imediat cu toate materialele să ne dăm drumul să facem acvariul în care tatăl Strickpack practic o să doarmă, pentru că atunci când se va pune la somn, o să pice direct din pat, o să pice direct într-un acvariu și o să fie cea mai mică farsă. Chiar abia aștept să-i văd reacția. Da, bă,
vă, fraților, sper să iasă strastă să nu ne prindă, că dacă ne prinde e cam nașpa. Bun, hai că ne-am revenit, avem toate materialele aici. Bine, probabil o să mai avem nevoie de altele, dar nu, în fine. Mi-am mai luat aici niște alge, mai multe chestii și acum trebuie să dăm aici drumul să facem toată treaba asta foarte frumos, să fie totul foarte, foarte bine, să avem toate lucrurile astea necesare, în așa fel încât să putem să facem toate lucrurile, toate treburile și da, bă, urați-mi succes că nu știu ce să fie, să sperăm că o să fie totul bine, că dacă o să ne prindă taică-miu, o să fie cam nașpa, dacă ne... Ok, deci am crezut că vine. Nu știu ce mi s-a părut că am auzit ușa. Iar vedem că stă tot aici, e bine. Dacă stă acolo pășesc lung, dacă stă toată ziua, e perfect. O să ne iasă totul foarte, foarte frumos, fără stres, e bine. Și să nu facem prea mare gălăgie ca să nu vină el aici. Dar în fine, hai că revenim acum direct cu toată treaba, să sperăm că o să terminăm cât mai repede ca să nu vină peste noi. Știți ce zic, să nu vrea să se pună în pat, că dacă vrea să se pună, o să fie cam nașpa, că nu o să reușim să terminăm totul și o să fie foarte aiurea. Bun, hai să vedem. Începem, fraților. Urați-mi aici succes bun. Deci începem cu partea asta aici. Foarte frumos. Hai să ne punem partea asta. Mamă, și să atins că poți să-l văd puternic pe aici. Mamă, cât de genial e totul. Mă, chiar e super, super tare. Trebuie să punem niște lanterne pe aici ca să facem și puțină vizibilitate, că avem mare nevoie de vizibilitate dacă nu avem lumină. E cam nașpa, dar eu zic că putem să folosim mai degrabă lanterne din acestea. Eu zic că ar da ceva, o idee mult mai bine față de lanterne normale. Și o să vreau să pun, hai că punem una, nu știu, trebuie să facem ăsta ceva de genul așa. Și hai că punem în partea asta lanternele momentan, în partea asta, bam, bam, bam. Deci noi aici trebuie să ducem ăsta ghost block înapoi. Bun. Bă, fraților, și chiar urați-mi succes aici, că nu știu ce o să fie. Chiar o să-mi fie puțin aiurea, că mi-e frică, trebuie să recunosc. Uitați-vă că a căzut ăsta pe aici. În fine, am înțeles. Putem să-l tragem o idee mai în jos dacă el băgăm fix. Dar nu, că n-avem ce face cu treaba asta dacă îl băgăm aici. Dar trebuie să iau și niște gres, cred. Nu, gres. Sau să iau niște sand, cred că avem nevoie să luăm. De sand avem noi nevoie. Hai să luăm sand din acesta, că până acum chiar nu mă gândesc la sand. Uite că chiar avem nevoie de sand. Adică chiar pe bune avem nevoie de sand. Hai că punem în lumina, dacă e în partea asta, ca să punem aici sandul foarte frumos. Trebuie să facem toată zona aceasta și scrieți în comentarii dacă este o idee bună și ce idei ați mai avea voi, ca să-i mai fac eu lui Darusel practic niște farse de genul acesta, să fie totul foarte, foarte bine. În partea asta, hai că vreau să duc tot așa, ceva de genul, să umplem partea asta frumos. Vreau să scrieți dacă e o idee bună, dacă vreți să mai facem idei de genul, farse de genul și ce farse aveți voi de gând să-i mai fac eu. Chiar vreau să țin cont acolo de părerea voastră, că știți că opinia voastră chiar contează foarte, foarte mult. Voi aveți, puteți avea idei super, super geniale, ce m-ar ajuta evident super, super mult. Acvariul acesta să-l facem, da, atâta, nu știu, vreau să-l fac puțin mai mare totuși, că vreau să avem aici, să, până la urmă, dacă facem ceva, facem prin cost, o să dureze puțin. Și hai să facem și așa o muncă, să fie aici în acvariu ceva de genul, chiar dacă nu putem, da, o să facem intrare prin altă parte. Și atenți că când o să trebuiască să facem intrarea prin altă parte, acum ia să să pun ghost block-ul, deci este fix aici. Bun, fiți atenți, o să facem o intrare pe aici. O să vreau eu să duc în partea asta, să umplu eu ăsta. De fapt, hai că punem în colțuri lumină din aceasta. Eu așa zic că ar fi cel mai bine să punem în colțuri lumină din aceasta. În partea asta să fie totul așa frumos. Bam, 1, 2, 3, 4. Bun. Și aici trebuie să fie totul fix așa. Acesta cred că o să fie acvariul în general. Aceasta să fie toată partea de acvariu. Iar în partea aceasta vreau să fie intrarea din afară. Practic, când o să trebuiască noi să facem. Momentan lăsăm așa pentru că îi facem farsă. N-avem nevoie de treaba aceea, unde o să vedem practic acvariu, că o să fie o zonă super tare de design tot așa la casa asta. Și o zic oricum, o să se bucure taică-miu, o să se bucure super, super tare în momentul când o să vadă că, bă, am mai contribuit cu ceva. Adică nu doar i-am făcut farsă, adică să sperăm totuși că o să se bucure. Că nu știu dacă i-ar place acvariul, dar din moment ce el vrea să aibă casă pe plajă, un acvariu ar fi foarte potrivit. Și de-aia o să-l fac, să fie totul bine aici. Bun, așa, cred că punem niște de-astea, dar cred că avem nevoie ca să punem niște de-astea, dar nu știu că astea sunt, sau, nu mai știu, bă, nu mai știu cum, sigres, hai să punem un sigres, cred că sigres era mai bun, dar cred că trebuie să avem apă prima oară pusă aici, ia să vedem, deci dacă punem apă, sigres, da, crește, bun, vedem că crește sigresul, frenurile astea, fernul, ok, astea nu sunt de așa ceva, eu cream că sunt de apă, dar nu mai știu cum se mai numeau algele, dar de fapt, cred că, de fapt, sigresul sunt algele, practic, dacă stau să mă gândesc eu așa în general. Hai că punem aici, umplem partea asta momentan. Sau hai să umplem totul, bă, frate. Eu zic că ar fi bine să umplem totul. Bun, am umplut totul aici. Hai că punem de-astea aici frumos. Trebuie să punem și coral, că avem nevoie și de coral. Avem nevoie aici să umplem, să fie totul foarte tare. Punem cât mai multe chestii. Hai că mai stau un minut.
Și o să mă duc în casă că vreau să mănânc ciocolată, vreau să mă la televizor. Mamă, o să merg și o să mă bălăgesc în apă. Aolo, cred că o să stă până în pat. Mamă, deci a zis că vine aici. Opa, fiți atent, trebuie să facem aici o treabă. Trebuie să scot blocurile astea ca să nu fie nașpa. Bun, am pus ăsta înapoi, punem și patul. Bun, hai că e bine acum, stai să ne luăm asta din inventar, că dacă ne prinde taicul meu, trebuie să n-am nimic. Mamă, fraților, bine că l-am auzit. Așa, hai de acum vin. Ia să văd ce faci. Ok, deci a intrat în casă. Ne punem aici. Ce facem, mă? Deci s-a dus în partea... Doamne, ce disperat ăsta cu mănâncă ciocolată, taică mea, doamne. Uite, s-a mare grijă cu taică mea acum. Bine că am reușit, bă, fraților. Mamă, deci bine că l-am auzit și am reușit să fac totul bine. Mamă, deci acum a picat direct în ăla, dacă era bine că... Mamă, bine că am avut ideea să iau ăsta de acolo. Ia, mă, ce face? Stai aici, a? Ia, frate, vizurea! Ia, spun fotbal, ia, unde? Fotbal! Așa, hai! Messi, bă, nu, gol, bine, bă, Sanji! Tata! Bine, bă! Ce faci, tată? Te-ai pus la televizor, nu mai stai la plajă? Păi, o să mă stau să fac meciul, bă! România a venit și Olanda! Da, tata, a fost meciul România cu Olanda, a fost acum, tata, au trecut zilele, în fine, nu mai contează. Acum... Păi, bun, la reloare! Te duci la reloare. Bine, tată, succes, aveam și eu de gând să vin aici la plajă, tată. Bine, bă, hai, bă! Bine, tată, hai, pa, hai că mă duc acasă. Ok, deci s-a băgat în apă, uite, bă, ce rău tot. Bun, și acum, hai să ne băgăm direct la treabă. Hai că a plecat, e bine, a plecat. Bă, dar, cred că mai bine, în momentul de față o să punem așa ca să fie totul bine și pentru el și pentru mine, să nu fie rău. Deci punem ăsta aici, bun, hai că e mai bine așa dacă l-am pus, gata, mă, hai că acum nu o să mai avem, practic, de-astea de la taică-mi foarte, foarte nașpa, adică o să putem să facem aici totul cum trebuie. Punem coralii aceștia, vreau să pun coralii și ăștia pe aici, aici, pe unde vreau să pun eu coral, deci vreau să pun coral, bam, ceva de genul așa, vreau să urc ăsta așa, bun, și acum, bă, fiți atent. Eram curios de coralii. Mă, ce? S-aude porc pe acolo, what? Eram curios de coralii ăștia. Bun, ok, deja am pus. Aici trebuie să pun din nou ăsta că mi-a căzut. Bun. Hai să vreau să fac o vizibilitate din asta. Mi se pare că arată interesant designul acesta aici. Bine, totuși să sperăm că arată bine și din partea aia când o să fac eu ieșirea. Când o să fie totul bine. Când o să fie acvariul ăsta practic funcționabil 100%. Acum hai să punem și noi aici niște peștișori. Hai că acum eu să pe la Maricel. Sunt ce la Maricel. Am auzit, da, mamă, cât de... Mamă, deci mă enervează, chiar mă enervează. Ia, mă, putem să punem și ouă din acestea. De fapt, da, uitați-vă că putem să punem fix aici ouăle. Și punem și o broască țestoa, să eu zic că ar prinde bine, bun. Bă, deci am făcut acvariul, chiar arată super tare acvariul, îmi place. Hai să luăm asta la... Bă, deci este acvariul, este super tare. Bă, oarecum este puțin încărcat, dar mă rog, arată, e chiar e decent. Acum, o să trebuia să... Deci, atenți, aici pot să văd totul. Deci, stai că mi-a chiar a plecat aici. L-am văzut pe acolo, în fine. Bun, deci stai că mi-a plecat. Când o să vină acasă din seară, o să fie totul bine. Bă, ce cu porcul ăla? What? Au venit porci pe aici, în fine. Bun, deci a plecat taică mea, să înțeleg, e totul bine. Planul a mers cum a trebuit. Am reușit să fac acvariul. Acum, hai să dăm drumul la toată treaba aceasta. Deci scoatem astea, punem Ghost Blackstone. Bun, deci atenți. Acum tatăl meu, practic, o să pice direct aici în acvariu. Când o să se pune el, să se pună, practic, la somn. Bun, eu mi-am revenit, am făcut toate lucrurile de genul. O să mă pun, cred că, aici, pe șezlong. Când o să vină taică-mi acasă din nou, o să vedem ce o să facă și toate astea. Bă, toate ce au venit atâția porci pe aici, mă, frate. În fine, bun, mă pun, mă relaxez, mă prefac că nu știu nimic, trebuie să închid ușile astea de pe aici. Bun, bă, și totul e bine. Bă, uitați-vă, deci pică direct aici, mă, fraților, și chiar sunt curios ce reacție să aibă când se termină totul, mă, frate. Abia aștept, mă, chiar abia aștept. O să fie super, super tare. Hai că acum mă pun direct aici jos pe șezlong. Și da, Cornel, să sperăm că o să iasă bine. Mă, ce Cornel, unde ești, Cornel? Cornel, unde ești? Mă, ce... Cornel, unde ești, bă, Cornel, unde ești? Alo. Bă, Vladus, ce faci? Ce căutați aici? Că mai știți că parcă mi-a zis de taică mi-au niște prostii data trecută. Ce căutați aici? Te v-am păcălit, nu știu că așa știu mine, m-a păcălit ăștia. Cine te-a păcălit? Azi de 5, cred că eu am murit tactul, dar asta nu contează. Așa, unde-i Cornel? Și tu unde ești? Și tu cine ești? Eu sunt Maricel. Tu ești Maricel? Da. Tu ești Maricel? Da. Oh, bă, păi...
tu ești copil sau ce ești? Că taică-mi zicea că Marecel e un copil. Păi cum adică, băi, eu am un fiu. Bă, lasă întrebările, te-am zis, unde tactă, eu zic, unde tactă? Păi taică-mi, eu nu știu, a zis că te caută pe tine sau nu știu pe cine a zis, pe Fito, nu știu ce a zis pe cine caută. Bine, bă, fii antenă, bă, să nu zici, dar acum o să stai eu aici, uite, avea o ciută ciocolată, mamă. Nu, nu, pleacă, o să vină fix acum acasă, hai, du-te repede, hai, pleacă, vino repede. Hai, vino repede. Ia, e fotbal, ia, România. Că s-a făcut noapte. Doamne, ăștia, papa. Ok, bun, deci taică-mi aici. Bă, fiți atenți. Hai că cu taică-mi vreau să fac treaba aceasta, să fie totul bine și eu să stau ascuns. Nu vreau să mă arăt. Deci chiar vreau să stau ascuns ca să nu-și dea seama, să mă pun undeva pe aici și îl aștept să vină acasă. Maricel! Unde ești, bă, Maricel? Maricel, unde ești, bă? Bă, a venit taică-mi? Maricel, unde ești, bă? A venit. Maricel, unde ești? Maricel. A venit. Slutuți. A, unde e Maricel? Ce faci, tata? Bine, tu! Unde e Maricel? De ce-l cauți pe Maricel? Că, păi, trebuie să suntem amândoi la formă, la, dacă am plecat, lăs, că mă uită singur, mă lasă, e de aerii. Hai că mă duc acasă, România, România, dă-i gol, bine, bine, bă, da, mi-e foame, ies ciocolata! Acasă, acasă, acasă! Bă, ăștia, unde sunt? Uite-ți și poți mâine. Gădus? Uite ce, sper să nu m-a văzut. Ia, a, bă, ce face? Glăduț, unde ești? Ce tu? Da, tată, ce-ai făcut? Glăduț, ce aici? Antena! Ce ești, tată? Tată, de ce m-ai închis în acvariu? Bă! Tată! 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 Tată, mă rec! Nu știu prostul, Bă, doamne, iertă! Bă, dar ce voi fac acum? Te mici, bă! Nu mai poți să mă construiezi, nu mai poți să mai fac nimic! Tată, dăm drumul! Tată! Nu, tată, dăm drumul! Tată, lasă-mă! Tată! Strângi! Tată! Nu, peștii! Tată! Tată, nu mai dacă strângi peștii! Tată, nu mai tata ștor! Tată! Aolo! Tată, nu! Tată, strângi casa! Tată, îți bagi de casă! Dăm drumul! Tată, dăm drumul de aici! Tată, așa, ia fii atent, așa, ia, dă-i, tată! Hai că n-a ieșit deloc, n-a avut nicio reacție, bă, am zis că fac și o farsă frumoasă cu acvariu, n-a ieșit absolut nimic. Doamne, deci chiar credeam că e cea mai șmecheră farsă, dar... Plădus! Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.